Gata, mă, merge. Am făcut. Nici nu mai închidem acum. Asta rămâne până dimineață. Deci de acum până dimineață live-ul ăsta rămâne, mai schimbăm titlul. De când Idiome TV, Idiome TV, IDH-ul meu, IDH. Gata, mă, am scos și am băgat iar el gatul. Cred că puteam să fac asta și pe live, dar nu știu. Nu puteam. Alo, Cătălin, te pup. Te pup, Marian. Alexia, te pup, ce faci? Gata, mă, ne putem juca Pubg. ليش ابلع؟ تعال بارادايس. Pubg moderation achievements. Păi nu mă aud că trebuie să stau așa, mă, atunci. Nu schimb costumul de pe joc, că nu-mi plac altele ai de pula mea ce aici am sărit și târziu. Andrei, salut! Mai de pula mea ce aici am sărit prost. Hai de cucul meu. Imediat începe, în jumătate de oră. Mamă, ce e aici, mă, ca vegetale. E nenorocire aici. Tu la third party, mor, aia. I-am dat cu aia shotgun. I-am dat shotgun, să moară măsa, câte viață mai avea? Da shotgun, de i-am prins pe laterală, bun jocul. Da shotgun. Am dus și eu, bine, nu trebuia să mă duc. M-a jurat, mă? Nu mai vorbiți de tot anonimii, mă, să mă gen. În jumătate de oră se difuzează EMEA. Că abia am intrat și eu.
mai ce se tot anonimii, mă, nebunilor. Nu mai făcea un scurt circuit, făcea de la Elgato și eu trebuie să închid și să scot Elgato să-l bag iară. Vă pup, fetelor. Nu, hai bă, gata, hai să ne jucăm acum. Îi ai pe ea din Godsend. Când? Acum meci? Acum meci i-am pe ea din Godsend? Zi repede dacă acum i-am pe ea din Godsend. Cine pula mea e Godsend Victor, că n-am auzit de el. Am avut și X-Team-ul, mai să mor mai echipe forte. Acum n-am pe nimeni în meci. Ca să-i bat. N-am știut că dacă știam nu mă jump și stăteam să-i bat. Te postăm pe fraieri. Le arătăm ce înseamnă. Și aruncăm pe fraieri în aer să mor. Asta era Godsend-ul, mă? Era, mă, că avea și cu Assassins. Da, Cristi. Imediat încep meciurile, în 27 minute. L-am bătut pe ăla de Godsend, mă.
Am bătut, mă, salut, Eusebiu, te pup, l-am bătut pe Victor Pițul, că l-am... Lobby, e la lobby. Bună, fetelor, vă pup, vă pup. Ai bătut când era cu spatele, când nu se pune așa. Dacă așa l-am prins, ce vrei să fac șeful meu, dacă așa l-am prins pe om? Bine, m-au prins mulți așa și m-au postat, deci nebune, oricum nu postez, că nu, pentru mine nu mă interesează. Uite-l aici, am crate. God Saint Victor. Ăsta-i. Ghinionului ce pula mea să-i facem? Las că și eu mor așa de multe ori, deci nu pula mea. Să învețe să iese din meci. Sau să fie mai atent ce pula mea să-i fac. Ce pula mea să-i fac eu la Victorul ăla? Ghinionului, mă, viețile mele. Doamne, e real. Bă, pupă nebunilor, hai că imediat începe la jumătate de oră. Iată-mă cum să fie. Bună, Andreea, ce-i iată-mă? Mergea pe butul, altceva nu știu. Am asta e la... Bă, rupeți și voi acolo, dați și voi un like și un share, da? Că imediat începe turneul. Ce echipă, Florin, că nu înțeleg. EMEA scrie în ăla. Te pup pe Eusebiu, ce faci?
Da, Ștefan, da. Dar nu te înscrii, Florin, că n-ai cum să... Oamenii mor. Alături tine. De ce? Ai, ei, ai. Da, Ștefan, mi-a schimbat contul de mult. Salut, bă, nemților, vă pup! Pe la cum stă acolo, mă, suprace, mă. Cel cum stă la unde s-a dus, mă, ești nebun? După copac acolo, mă. Poate tot. A, era și în dreapta, mă. M-am grăbit că n-aveam gloanțe, mă, să mor. Aveam 30 de gloanțe și alea 18. Să mai și pe gura lor. Poate se cacă pe ei, numai că vin toți 4 bulangii.
Mă duc să joc la scrimur, mă, de la mișto, ce ai, vrei să te mint? Revin imediat. Lecții de flow, șeful s-a întors, poți să spui să rămână. Știi că due punti zona, flow e Rolex Daytona. Coarda zici că e Madonna, se mișcă ca Macarena. Dogul și cu mâna zici că-s Diego Maradona. Șeful e în afaceri, spune să rămână. Pune masca la gură, nu te întrece cu gluma. Când intru la Gucci știi că nu contează suma, dar acum cumpăr de acasă ca să-mi protejez familia. Am grijă și de vecina, știi că seamănă cu Alina, îi cumpăr visele. Te văd bine, fă, pune-ți poză să te văd bine. Miau, nu-mi place. Opa. Miau, are level 7 să moară băieții, știți ce scodați? Culo, hopu. Te văd, m-a prins. Miau, ce badoace are să moară băieții. Am primit mesaj acum, am mâncat vașcurul vostru, vii la scrim? Da, mâncați și crută. Păi nu vin eu la stream să vă ajut ce-i. Păi noi eu mă joc, cum să nu mă joc. Salut Zeus, te pupui meu. Băi, dar jucăm în 3 mă să mor. Da, păi, habar să... Ce dracu m-a schimbat să mă bat la ăștia. Ce zici, mă, blindule? E pe live-ul, viața mea. Nu joc cu abonații, mă, eu joc la un scrim acum, m-a chemat băieții ăștia să-i ajut și mă joc cu ei, nu vezi că erau 2. Erau și acolo 2 amărâți și am zis să-i ajut și eu dacă se poate. Hai că... Eu n-aș știu că e live în pula mea. Băi. Dar te lăsai să-ți faci live acolo. Da, are mă nimica că mă joc, ce dacă e live? Lasă-mă că mă joc. De-aia stai la una pentru story. Bine, șefule, gata, stau la una pentru story. Bă, dați-mi și voi acolo, puneți-mă la story, mâncava și curul vostru. Pe Facebook, pe YouTube, unde vreți voi. Pe Insta. Hai, pe cadou. Hai să ne jucăm și noi la scrim. Nu te-i pe cadou, să mor tu și eu că mă duci pe cadou. Nu, mă mâncați și curul și așa suntem 3, nici nu ne știm, nici nimica. N-am jucat, nici nimica, dă-i așa. Mișto, ne jucăm și noi așa. Dă-i de la mișto. Cu stângul drept. Băieții joacă fotbal. Nu dă-i aici mâncați și curul dacă nu ți-o bate tot ăsta dacă am noroc de armă și de astea. Dar nu pe arenă, pe arenă mă duci. Păi la blue, la blue, la blue. Un pic așa, ne ducem și noi la blue. Vezi că am mai jucat eu la scrimuri de astea la mișto în 3 și am spart drumul 20 ceva de kilane. La mișto, tot așa, pe catenică, pe bătaie. Dar. Mai văd ceva, dar nu cred că vine aici cu noi. Să mor de vine cineva cu noi. Văd pe unul. Chet, vezi pe cineva? Lângă bootcamp. Nu prea văd. Nici o mâncață aici cu tău. Păi dacă nu e nimeni, hau meu, ne împărțim în tot pe cadou. Luptăm. Păi eu mă duc direct la arena aici. Ne blindăm, vrei să... Oh, sunt, e un team. Am vrut să mă la casino. Dar nu mă mai duc, că nu mai pot. Rămâneți aici, hau meu. Da, unde s-a dus toți pe arenă? Nu, îți despărțiți. După voi, Pare să fie două timuri, după mine nu. Cred că sunt 2 teamuri, bune nebunule. N-am armă și atunci am 24, mă. A lui de aici. Au pe unul în casino ăsta. Da, unul singur e la casino. Ăștia cred că sunt timp, dar împărțiți. Hai. Da, n-am armă. Am shotgun și pistol. Mă duc la hotelurile astea. Da, două timuri. Mă duc la hoteluri cu mașină.
Hai să dau blând una ca. Ai una cam ca să-și furul tău. Cât răi să moară băieții? N-am să mor. Am vest, am vest. Am găsit anțe. E M24 de căsete. Uite și glonț. Pe la bună, te pup. A, nu-i Caterin că parme să mă bată tot. Dar moară, mă. Ai, bă. Da, da, da. Am văzut. Auzim ce să bate. Sunt nervoși. Mergem să-i calmăm? Hai că îi calmăm noi dacă e. E împărdia obosiți, nu știu. Vezi că avem și dreapta aia mie. Auzim, sunt nervoși de finish pe tare. Lobby, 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 lobby. Go lobby, camper. Motherfucker, camper, lobby. Nu mai Blind. niciun de asta, Paul. Mă, fut pe ei, le dau la mâine. Fac cu ăsta. Păi ce m-a speriat să fac cu inima, ești nebun la cap să mor pe live din cauza ta, Mariane, daune ce-ți ceream. Da, nu mori, mă. Păi ce mă cap pe mine să moară bărbații lui. Nu tremur să mor. Te-ai emoționat. Nu m-am emoționat, dar m-a speriat cu ei, că l-am văzut așa nervos că o sărit de acolo, am zis, bă, du-te dracu. Avem și în dreapta, avem și în dreapta. Bine, ca din nou, o să mor, dacă nu, vreau să plec viu de aici. Ăștia sunt băieți. Ăștia trag clan. A jucat și el, mă trăiască familia lui. Da, ăștia nu știu, că să încă să bat întâi. Nu Catering. Vezi cum stai acolo, că e pe el și în dreapta, bate norocul. În care dreapta, mă, aici? Da, aici, mă. Acolo. Ce treaba mea cu ea? Iau ei cu tine, că te văd. Poate face și un pic de 2 wind ăsta, hau meu. Poate eu am venit, noi v-ați oprit bătaia. Vezi, ce băieți buni sunt ăștia. Mă duc să-mi termin de lutat asta aici. Haide mă, că e pe bune. A terminat bătaia, gata. A intrat blind în ei. Am intrat de nu mai pot. A, nu-i Caterin că pe ce arme găsesc. Pula mă, campează mă, uite-te și tu la ei mă. În tine trag? Ha, cu aia unde e acolo. De altul un bloc, nu fac un pas, mă băgăm mici în rasa lor, stai așa că mă duc pe la blue. Nu putem pușa? N-ai, pula-i pușezi. Despărțiți peste tot. Să bat cu aia. Sau? Se prefac, poate. Se prefac, mă, nu se bate cu nimeni. Mama, dacă trag toți 4 în același timp prefacătură, e Catering. Sunt bulangii de aia obosiți, care joacă la screamer și s-au și ei ca pe mămăile. De mișto lui, mă. Dar iau mă cu el. De grenade. Stai mă că intru acum în bloc cu ei.
Deci, Ești în blocuri? da, cu aia, da, nu scuie, eu știu unde. Nu fac niciun pas. Ce simți? Mă duc. Eu cred că să bată ăștia. Nu se bat, bă. Uite aici sunt. Sunt în blocul ăsta? Nu, la casă. A plecat în bloc. Că a tras la mine. Sunt la casă. De asta e că mă duc înapoi în blocul celălalt și mă duc până la casino. Stai și că la casino până la ăsta, să-ți arăt eu. Arena, stai. Blin cu scanere. A, de... Păi dacă tu ai zis că vrei să ne batem cu ei să ne distrăm, păi nu încercăm și noi ceva nou, mai încercăm și noi, nu? Aia zic. E pula mea, și așa n-ai ce să speri între ei. Acolo. Stai așa că mă duc prin spate. Tare acolo. Stai așa că mă bag eu mult prin spate. Hai să nu mă vadă. Ar fi culmea să fie un... Bă, să bat în 3. Ia uzi. Gata, te-a bătut. Te-a bătut, te-a bătut. Stai că mă duc eu la arena acum. Păi și aia, mai sunt 1 sau 2. Ia roți. Ai grijă, mâncați. Îi batem acum, aștept. A, unul mai era, da, S-a bun. pus un kill, unul mai era. Da, ești zlobos, bine că ați bătut. Vă pup nebunilor, vă pup și vă love you. Hai să mergem și noi să căutăm. Da, așa să mă lutez și un pic așa. Hai că vin și eu să mă lutez un pic așa, cam ăsta, sărăcica asta de... Un scarel măcar dacă vreți. Nu mai tu? Ai caca cu 4x de catering. Eu și eu, cum îmi face ca cu 4x. X. E de aici. Glonțe verzi. Pe ce să-l pun pe șocanul meu? Aia zic. Am 24 de trebuie. I've got supplies. Nu-mi trebuie, că am mult, am nevoie. Ai nevoie de Uzi? Hai, păsăm Martin să ne batem cu ei, că suntem pe clasic, ne. Dacă nu ne dau ăștia banuri, că zic că suntem codați. Aia de că nu-i catering, că pe-l bate zona roșie nervoză. Alt. Au ajuns și ei în zonă. Mamă, și mi-are trei cu mașina să moară băieții. Păi ne aruncă în aer, lasă nici motorul ăsta, nu-i. Dă-i așa ca pe clasic, mă, să moară băieții, băi, dacă nu-i aruncă în aer, dă-i. Primul care dăm să moară, dacă nu ne aruncă în aer, fii atent. Aia zic. Suntem blindați. Suntem. Stai să dai un full squad spray și să vezi cum ești go to lobby. Pe ce nu intrăm noi în San Martin și batem? Intrăm noi, da. Fac ăștia, se uită ăștia pe noi și ia uite și la ăștia, mâncați și curul meu, ăștia unde sunt, mă, mâncați și pula mea. Ăștia cred că am curcat stream-ul cu clasicul. Să mor. Vezi cum să nu murim atâta tot, că de bătut îi batem. Hai că dau crash în blocul ăsta roșu. Că de aici mai vedem. Da, nu, e că nu e nici lutat aici. Hai sus. Băi, stai mă să vedem, e sigur? Nu, hai dă-mă să iau și o altă mașină. Nu vezi că e tot închis? Aici este o mașină mai aproape. Mamă, nu vreau nimic. Deci n-am beculețele aprinse. Le aprind acum, dacă tu... Băi, stai. Ca să mor eu mașina în loc să iau bagul ăsta. Uite asta. Tony, bine venit. Hai bă, ia mașina. Ce? Am suc, am aici. Lind. Ce mă? Gata, Ia am. mașina. Gata, șefule, gata, hai după ei. Caute-i să mor, dacă nu, uite așa ne bată noi. Hei, bro, hei. Așa ne bată noi la scrimor. Haide. Bă, uite așa eu caut să mor, uite așa vreau să mă bat la scrimor. Pe bune că așa vreau să mă bat la scrimor. Să mor de 100 de ori, dar știu că după 100 de ori îi aruncă în aer, știi ce zic? Și la...
Cred că sunt sigur pe munte acolo aici. Au, au. De ce nu zici nimic spre el, mă? Da unde? Că nu l-am. Hai pe ei! Oprește-te acolo. Hai cu mine. Stai că-s rău. Că nu Trebuie să-mi bag viața acesta. E de revive. Vreau să-i da finish la ăla? Da. Nu trebuia că-l băteam. E sus pe asta, mă. Taci. A, de brincă-s cu tine. Stai puțin. E jos. Stai dracu jos. Aia zic. Stai dracu jos. Am avea 5 chestii. Gata, mă, spornit pe ei, spus, sunt gata, e bat. Mamă, dacă are un M4 să moară băieții, să termină și mecherie aici, nesimțit. Bă, bă, mă joc și eu puțin la screamer, că m-au chemat băieții să-i ajut să mor și jucăm în 3 și jucăm ca pe clasic. Duc repede până jos, într-un minut sunt înapoi. Unde jos te duci, mă? Băi, stai aici, mă! Mamă, îl bat să mor cu aia. Bă, stai aici că mă bat ăștia și numai din vina ta să mor. Are el un ceva pentru mine? Hai că a avut M4, dar n-am luat eu. Bă, ești obraznic să mor tu și eu dacă nu... Bă, să mor dacă nu-ți dau scarelul. Să mor dacă îl vreau. Să mor dacă nu ți-l dau, să mor. Să mor dacă nu-ți beat. Să mor, dar nu joci cu el. Pai. Sunt foarte băiat, dar nu ți-l dau. Bă, nu ești băiat să mor. N-ai fost băiat la faza asta, ești om rău. Uite, bă, vezi, bă, vin de pe live-ul meu, vin la scrim să-l ajut și nu-mi dă M4 lui, mă. Da, vezi, mă, cu aia, ce apreciere am eu față de oameni. Lasă-mă, frate, las, că Dumnezeu e sus și vede. Să nu plângi mai târziu când te pedepsește, eu ți-am zis. Nu-i Caterin, că să mor. Te pup, Denisa, ce faci? Andreea, te pup, meu, vă pup pe toți bănebunilor, dați-vă acolo un like. Hi, bro, hi. I'm playing now the Scream. Scream. Scream, mâncați și curul meu. Mașină. Dar nu, e asta clasic, ce Scream, eu sunt. Care tu știi cum trag în ei? Să moară băieții mei, de le fac contur. Numai ei nu trag. Hai să vedem și noi zona asta la altă și ne băgăm direct în mijloc. Asta ce zici? Ia, dă să-l văd. Să moară băieții, nu-i 7, a meu e 7, tu știi cum se vede? Știu, nu-i Caterin. Ce faci, mă, ești tare în gură cu mine, bă? Haide. Hai. Câți spectatori aveau ăștia aici? 3. Hai, dă tigaia ultimul. Hai, îi dăm să mor. Hai că și ajungem noi până la ultimul în stilul ăsta cum duc. Hai că nu-i Caterin, hai să dăm tigaia ultimul. Îi dăm tigaia să mor. Fii atent că iau și win-ul, ești nebun? Vrei să vezi că iau win-ul așa în 3 să mor? Dar ce scrim ăla cu 21 de player în zona aia? Nu știu, mă, m-a chemat ăsta să-l ajut la scrim și l-am ajutat pe om și nu vezi că cărăm. Îi cărăm, îi căutăm și eu cărăm, mă, bată-mă, domnul Rocu să mă bată. Îi cărăm pe ăștia din tot ăsta. Bă, cum să pleci, mă, la scrim-uri cu mine, ești nesimțit? Gata, mă, îl dau afară în echipă. Că nici măcar nu sunt echipa noastră, dar nică. Nu-i Caterin. Am luat mașina. Hai, luați-vă o mașină și să mergem. nu e a mea asta, nu e a mea. Nu e asta a mea. Nu-mi place de aia. E ca pe clasic mâncați asta aici. Și asta nu-mi place că e bușită. Nici asta nu-mi place că e bușită. E, mă. Tu cu asta ce pula mea să mi fac. Era mâna a doua. Stai bă așa să dea zonă. Sau hai de-i în pula mea să căutăm. Ce e aia zonă? Eu în pula mea de... Bă, stai bă să dai zona măcar, mă, nu fiu brat. Dar dă-i mă că merg în mijloc oricum, dă-i după ea.
Urcă sus pe mute aici în dreapta, să mor tu și eu dacă nu te urci acolo în dreapta sus pe mute. Marked a location. Alături de tine v-am trezit. Ăștia schimb pe robosiți, umblu și cu ea. Te pup pe engine, ce faci? Dă-i în zonă, dă-i în zonă, dă-i direct pe munte acolo, știi unde zic? La los de unde? Muntele la mare? Aici? Acolo. De cum să nu te rotești cu mine până acolo? Păi mă dau jos din mașină în full open și bat, stai să vezi să mor. Intrăm în ei și batem. Intrăm noi în ei, da. Fii atent aici cum mă duc periculos. Sunt și eu un pic curios ce zice aia de pe live un pic așa. A, dar și live ăștia. Să-mi dai și mie, ești nebun dacă se uită pe noi, să râd și eu să văd ce zic ea. Să notez mașini în fața mea. Dă-i în pula mea. Au plecat la casă. Care case? De la asta din dreapta. Astea din dreapta de aici? Da. Îi văd, du-te în față mă, ești nisip. Au. A dat glonț. Unde-s, unde-s? A, așa sunt. Mama are capul ăla de coastă. Dă-i, că explodat de... A, ne mai ducem pe munte? Unde mergi, Ked? Stai așa că eu mă duc pe... Aici. Hai că mă rotesc eu deasupra lor aici. Eu stânga lor mă duc. Eu sunt pic deasupra lor. Am dat mașina deasupra mea. Să bată aici acasă. Și-o dat smoke-ul. Mașina asupra mea? Nu. Să mă bate lumea. Ea nu scapă mă de aici. Deci acolo avem player sus. Hai în pula, se pușăm la casă. Ce facem, dormim? Mă joc la scrim-ul. Aha, mă joc la scrim-ul. Ce scrim-uri Tudor? Intru... Bă, fii atent, eu vreau să mă bat cu ei cu ea, m-ai chemat să mă bat cu ei, la scrim-uri vin să mă bat cu ei, ești nesimțit. Păi e să aici, la casă. Vin acum, bă, ca mici pula în ei, păi mă chem să joc aici, păi stai așa, bă, așteaptă ușor, nici chiar așa. Așteaptă așa. Sunt la casă acolo. Te-am turnat pizdă, stai să vezi ce-ți fac ție. Hai că le dă și de sus. Stai așa, stai așa să... Stai să vezi ce periculos. Dacă m-au chemat băieții să mă joc la scrim, mă distrez și eu, n-am voie să mă distrez. N-ai voie. Ce? N-ai voie să te distrezi. Trebuie să jucăm tryhard. Hai că mă să-mi pușez în pula mea. Pula mea să subă. Stai dracu cu minte potolit, ce ești acolo așa, băi, obraznicule. Băgă mici pula în el scarele, am zis că mă învăț eu să te... Tu și scarelul. Trag alții de sus. Da, Mariane. Și-au dat knock în 3, mă. De ce te-ai dus acolo, mă? Ai zis? Ai zis, trăiască bărbații tăi. De unde te-a luat? Din casă. Care casă? De unde să bat la casă? N-avem zonă. Suntem acum, stai așa. Da, e aici, nu? Păi da, vezi că se băteau colți. Ia auzi. Vezi că se bat acum.
Ăia X6 sunt în casa. A, ea eliminează. Pe aici. Nu-i las la buggy, stai aici, mâncați și cu ruptul, că nu-i las să iei buggy ăla. Că vreau eu să merem în zonă. Aveți mașină. Văd? Uite. Lasă. Banditi. Lasă că vine zona, ce dracu, unde? Ed, când zic eu, că mai sunt 5 secunde, îmi dai un smoke aici. Marked a location. Mai sunt 50 secunde, da? E văd, vezi că ea se ducă. Dacă și noi luăm buggy și ne băgăm în stânga, fii atent, ne băgăm aici. Da, e mașina mea. E Mustang. Bă, nu că nu se place fără buggy, să zici, fii atent de buggy ăsta. Îl văd pe ăla, lasă. Aia zic. Vezi că eu n-am nimic de viață. Îți dau eu. Ia de aici. Dați grenadă dacă aveți. Am grenadă. Văd că batatii. Mai pleacă e la mine în pula. Vezi că ți-am dat acolo smoke. Bun. Uai, ce lăuri. Mă, de lângă tine, plin. Nu mă duci, nu mă sperii. Nu mai, ori murim noi, ori mor ei. De aici oricum murim. Murim oricum aici. Păi e mașina mea de spate. Ai mașină în spate? Dar nu mai pot pleca, așteaptă. Ia vezi, poți să pleci? Te țin eu. Lângă tine. Bă, dar multe au, băi. Te după mașină, șeful meu. Poți? Da. Auzi. Te bagi mult stânga. Parchează aici. Marked a location. Ai, serios? Nu e acolo. Te pușează pe. Unul a luat zona. Dropează și tu first-urile. Din spate? Sau? Nu are. Un first am avut. M-a așteptat, normal. Of crăpața inima azi. Ai, cod incorrect, în fine. Maria, nu mai joc, mă duc să fac treburile. Bine, Hai, te-am pupat. Te pupa. So let's see how it works out for them. There's still space, Max, in Headshot Valley. That was a clean. So much airtime. Secundă că fac Yeah, melt. I'll give that a good 8.9 out of 10. No real fancy stuff, but clean, concise, and it landed on its wheels. Our little vroom vroom segment. We've been doing it for a year, man. It feels good to still get it up. It does. There you go. With the circle about to close up, we'll see where Phase 2 is going to be going. AR Esports, they got a tippity top of the mountain. Gathering now information on,
like Joacă și Bloodline meciul ăsta, hai să vedem ce fac Punishers, băieții. NASR, SWAT 69. They're going to have all that information going their way. The circle not going to be harsh whatsoever. This is why I also wanted these teams to cross early. Bloodline haven't crossed yet over the bridge side, so potentially AR Esports could be an issue and a pebble in their shoe if they're not careful about it. But Arab GSG specifically up north, like super spread. Like I don't know what to think about that. I don't know what the game plan is. I can't really suss it out. I think it's more the timing of the rotation. It feels a bit too long, a bit too late. I know they went for the long road around Stalbar, but if that's the case, they probably could have rotated 30 seconds earlier. And I know they want to get their basing looting up, but there's no point in having loot. There's no point in having that extra smoke, that extra grenade, that extra 30 clip of ammo if your position inside the phase 1, phase 2 is hard for you to breach and you end up getting punished for it. So that's something that maybe our GSD need to balance a bit more heavily. Whereas when we look at the teams that are inside the circle, frag machines, I feel, are primed, locked and loaded to get a strong result, because when you look down on the south side of this phase 2, they're the only ones that are really down there. They've nobody around them as of yet. Yeah, they're completely uncontested. I think that's still going to be really good stuff. AR Esports, they did get the information on the mountaintop of Everest. Now they use that information. I do not want to stay on that position because it's on the edge of the circle up north. So they're really going to start moving themselves in the fields of Gatkill, looking for a mountaintop to hold on to potentially. So I think that here AR Esports Blue, salut și în zona acolo sus la hospital. Information into a decent position, more center circles. So I think that here AR Esports responding in a way that I'm just expecting from all of these teams already. So AR Esports, big thumbs up on that one. I like it. But I'm going to see down south the Force getting really close to frag machines, and that might be a fight closing up and breaking out. Stai așa că vi rezolv acum. Seems like the frag machines have kind of more rotated towards a member of the Force, Pubg. The Force are kind of split up, finding those angles onto the members of frag machines. Îl rezolv acum dacă s-a blocat. You can see they have 3 players in one vehicle. Freak is on the other side. They have those 4 walls that are protecting them a lot more heavily compared to the Force, and that's where I think the Force realized that they need to do a similar kind of positioning, having 3 members together with Buju staying down in that compound. Hopefully the baiting can come through for Buju. I just like the fact that they got those 3 players up top. There's not only putting pressure down on frag machines to make sure they don't push on Buju, but also gathering information on what is happening down south of the location. Maybe even send more play up north just to make sure you can get a little bit more intel on teams like, you know, AR Esports, 1218, SWAT 69. I think there's definitely a big potential early game information going the way of the Force. I think that I would like to see them try and use that. Some grenades are getting chucked on over frag machines. They're slowly sneaking their way forward, finding a strat to get on that fight. But AR Esports knock it on the door of the Force, and they're ready to shred it down to pieces if they just get a wind of information on where the Force currently are. And this is where the Force Esports during the party, they knock on the door and they shred it down. They pick up an extra kill on that team. And AR Esports, they're already transitioning these positions so damn well, already into phase 3. Already into phase 3, and we do see shifting down towards the south side of this map. The coastal line of the mainland is in play. Ferry Pier could be a key area. We've Kanina Power on the high ground, and that it gives a lot of valuable information for the teams coming in around them. But because it's open field, it's something that they might have to think about changing to that compound just to the north of them. We'll have to wait and see how they do play around that. We World of Wonder coming out north. We have A zis că vi fac, nebunilor. coming in from the north. Salutare, Neața, te pup. Right, Esports under fire. N7R going to be initiating those shots from the rooftop. And ASR also gathering the information. Got so many teams on the southern side. It's a very flat terrain. A few teams will make it over to the plateau area where World of Wonders currently have set up their house, their main setup. Royale Esports will try and potentially contest it away. SWAT 69 going to try and squeeze through Royale Esports and 1218, avoiding that detection. They are going to be in a more valley side area, so really they're not going to be prone to taking shots, but if a team gets close, grenades could be a main issue.
Blaze, I feel like going a bit too deep without the information. I don't think they needed to go on such a harsh rotation, and let's see if they get punished for. Talk about Punishers and Nasser are taking the fight against each other. We'll have to see how that does. Oh, there you go, Blaze Esports, AR Esports. Looking for the engagement, not able to find anything initially just yet. Grenades will be a huge way to engage and kick off this fight. Daphne God did get knocked away, but seemed like he's not going to get traded away by AR Esports. It is a little bit tricky, right? Because so far, Blaze, they got their little high ground position. They got a lot of structures to play and peek from. So AR Esports, they know that if they push in that, they're taking a huge potential risk. And they also in a dip where grenades could easily connect for Blaze Esports. So here is AR Esports being really respectful. I love this. I think literally there's no reason to take that fight because they were in such a tricky position to push it upon Blaze. Leave it. This is great. I love this. However, will AR Esports get punished on the next phase if it goes? Hai să vedem ce fac băieții aici din Blaze. I think it's a good short-term solution, but long-term, Royal aici. I feel like it might punish AR Esports a little bit more. One thing we did see with that new train on a side note, that is part of their Wrangle 2.0 update, by the way. That wasn't there previously. It wasn't there previously, and I like the new update changes to the map. It feels good, but it's also what. Bolou sunt la carry acolo. Picked himself 2 kills, looking for a bunch more potentially. They'll take in full Plătește GSG-ul. Unul din GSG, ba nu. On the mid-game stage of this game. So I think overall here, World of Wonders, if they play their cards correctly, just like in Yu-Gi-Oh, they'll be having the strength of this game going their way. So a team that I just need to highlight real quick is the rotation from Bloodline. They've hovered around the edge / inside the circle absolutely perfectly, where they made their way from the north. Bolou iar se rotește. That is such an incredibly well placed. Mamă, se duc în băieții ăia. La pahala Sanhok. E finish. Hala nu și finish, băgă meși. Ramona, mersi de like, te pupui meu. Salutare Logic Man. Vezi că jucăm de seară Logic Man, să știi. Later, they're not going to be inside the circle, so taking out the bodies around them will allow them more freedom to rotate. One thing that I find strange is da, joacă și Blue acum. Atis da knock. Nobody rotated that compound on the previous phase, and that seems weird to me. Definitely, I think it's a great position. Actually, the best position to hold on to in terms of just staying into the circles out against breakdown. Talking about against breakdown, Son HP is going to be under 5 by 12-18. L-avem pe Bandita, care da knock de Royal. Cum o face microfonul? Face urât microfonul? L-a dat mai încet acum, mă. L-a dat mai încet acum. Cum o face? Mă aud bine acum? Hello, hello, Star, hello. Down below in that little shack. He's going to be able to find himself a reef. Right, Esports really popping off versus Punishers. Yeah, let's see what 12-18 can do against both Punishers and Royal Esports, although just as I Punisher scos, nu știu ce sfaturi să-ți dau pe la... După ce se termină meciul, atunci îți povestesc, că zic. Great play coming out from 12-18, playing their train on the northwest side of the circle perfectly indeed. Bazi aici care încearcă și el să rătească. Into the blue zone, realizing that their rotation, they've come from one area, they can kind of choose to go there again, but the timing, it's a little bit Bazi acolo, poate să fie și zona asta arată. and SWAT 69. Dau 69 în spatele. 5-6 get eliminated in 13th. Unfortunately, they were in last position at the start of this game, and Să nu apparently zici că se duce la aici, dacă se duce direct la casă, chiar și pe ăștia sus, nu mai au ce face, gata, ai scos. This player, Bazzi of Bloodline, surviving that encounter. Demar, SWAT 69 is going to be shredding him down to pieces. The 12-18 now is in the circle. The next is going to go towards phase 5. That's where things could get a little bit more sticky for them to move away from their position. On a mountaintop. GSG, they got some smokes, denying a lot of visibility from a Rap GSG to be able to defend. Leads are clean from Frag Machines. They're pushing up. That's going to be another kill. Looking potentially for a 4th kill if they find that flush in the smoke. And that's going to be Law left alone for Rap GSG. Yeah, Low's on his own, he's inside the smoke, but I think might be happening, and Lord is going to cook up another grenade. Is that going to connect onto Low? We'll have to wait and see. Not quite, a bit overcooked. Low overcooked, but that's going to be fine. Law's going to get pushed away. The smokes, he's going to go for the random spray through. Law able to find himself one on to outplay. They're going down. He's got that car as defensive.
good position, but the spray, the mowed down play from Ralph will be enough, and that'll be it for Rap GSG. Frag Machines, that was an aggressive push, but I love that use of utility. Yeah, really great way to use a utility. Am Now, înțeles Frag bine, Machines mai bine. lose a player off the back of that. Auzi bine acum, nu? Confirmed by Nasser Esports. The circle înțeles, nu mai am rotated problem. back over to the west, and Aethys, the last man standing, the one-man army for Bloodline, is able to pick up another cheeky kill. Ah, Snake gata. is ready to decimate Frag Machines, picks up one until all looking for Freak right now. They don't have the information. They're down below, making it really hard to peek a Snake in the grass, prone down. They're just going to go for the nade. That nade looks clean. Imperium right next to it. Run away, my friend, but no. The bush is dead. Bloodline are out. 10 teams now still remain. As Yala Esports, they're going to go for the breach on the position of Kanina Power. We mentioned earlier, Imperium, it was a great position. You were surprised no one was contesting it. Trying to take it away. Well, it seemed like it's going to be happening right now. Anas, despite being a one-man team, despite losing all of his allies, he is going to go all-heartedly into this push onto Kanina Power. The res will slowly come on through onto Robdini. Maybe Anas taking a little bit too long to capitalize on that golden knock. Well, no, he has to be careful, right? He can easily be third party from the field, so him being too aggressive could spell the end for his run, not necessarily by Kanina Power, but by another team. By him getting that knockdown, what he's doing is he's creating a little bit of time and space, and Kanina Power are losing that time while they got that revive off. Yeah, I agree. Good point. Also, I think that here going the passive approach might allow him to just snatch away a few position points. It's like John and Blank mentioned, right? Sometimes you just know you're not going to take the chicken dinner. Yeah. Sometimes aiming for just an extra 2-3 positions is going to be a lot more valuable on the long term. So I think that that is also a valuable option for Yala Esports. World of Wonder's going to be popping off versus Frag Machines. They're going to be picking up Ralph right away. That's going to put a big dent in their numbers. But apparently, and that's the last player of Yala Esports, this gets spotted away. So it's not going to have a huge difference. Out in 10th position, 9 teams still in the lobby. But look at this smoke. Not a road. This is a smoke wall separating 12-18 and World of Wonders on the northern top because they want to hold on to that position. They don't want to get contested away. The force will get taken out. NASI, I believe, also are eliminated from this lobby. Teams are getting decimated left, right, and center. Adar Esports, a Gilly Super Saiyan in the fields. That could really be beneficial for them. But what I love is that they have a full squad. They came in from the ferry. Da, mă, e primul meci. Am blocat și camera din cauza voastră, mă. Bad for them. However, they're making it work because they know they have to be somewhat aggressive. Plus, they actually have Vampire on the northeast side of the circle, just staying prone down. And that's a nice insurance policy for Adar Esports with 17 left. Yeah, he's like the trap card, just like if the entire team dies, then you can flip it over and you're going to put it back into use. Frag Machines, they'll go out in 7th, 6 teams still in this lobby. But SWAT69, they got himself alone on the more western side of the circle. If the circle goes in their favor, they might also be able to pick up teams like World of Wonders, 12-18, they're going to go downhill from the northern side. Samon's going to be spotted away by Daphne, God of Blaze Esports. There still is a 4-man team in a finish like this in the fields. This is a huge potential game, picking up already 5 kills, looking for 6th onto Jano. Blaze Esports being the most aggressive we've seen yet, and this is the Blaze Esports that we want to see coming out from one of these teams. Trebuie să mă aud mai bine acum. They're a long form team. They don't go for the quick one game win. They play for the late game. They play for the late end of the tournament, and they realize off the back of a poor first week they did need to step things up. They do need to step things up, and they're showing us right here. Merge acum microfonul, vă mă aud mai bine. 9 kills already in this game. 9 kills. And SWAT69, 2 teams is 9 kills. This is a Asta merge huge bun. finish potentially for SWAT69, able to reclaim themselves back in the golden books of the European MENA region. This could be a huge game. Grenade going to be chucked towards Zertz. Normally she would be going out pretty soon. Damar and N7 are still going to be in this lobby. Blaze Esports, it's time to breach, baby. We're going to get into the car. We're going to find himself a decent position in the southern side of the circle. Black White's going to get dropped away. The Vampire, he said he's got that great off angle. Now going to be joined up by Ali. They're going to be taking this fight. Kanina Power, văd că trăiește. Kanina Power going to be the thorn in the side of Blaze, though, is going to be taking a hurt. Robdini also down to only 1, and World of Wonder still, they've got to go down that mountaintop from the northern side. They're struggling to do so, but at least Son HP and Zessia in circle, they're dead center. They're controlling now teams trying to push from the edges. Enjoy 7 is punishing every other team from the high ground. He is being somewhat of a sacrificial lamb. He's creating the space for Sun HP and Zessie. That's great teamwork. It's great information. It is just fantastically well played, and that punishment onto Kanina Power is helping Blaze Esports. Oh my god, you got to calm down, World of Wonders. You already got 11 kills. Do you want more, you greedy bastards? But still, that's Mamă, câte kill-uri au ăștia să mor. with the smoke ready to go downhill, but it's not going to work just fine for Enjoy 7, as he will be a casualty during that rotation. I gotta say, 2 players after such a hard rotation, after taking a fight up north with 12-18, I gotta say that's still a huge win. Great spray from Gonzo using that third-person perspective to his advantage.
Gonzo, bă, ce faci? Ai simțit? It's going to be Tron, it's going to be E Daphne. în zonă cu aia. This might actually be their first chicken dinner if they play their cards correctly, but Kanina Power still got one player. Încă unul ia Gonzo. As Daphne Gold does indeed go down, Gonzo still popping off despite being a one-man team. What 69? Double digit kills. 3 players left, but they're all bunched in a row. So they don't really have any kind of spread compared to World of Wonders, right? And World of Wonders, they're using that spread to actually look up and get more information than prone back down. I see SWAT 69, they're backed into a corner. Oh, thank you, Blackpink. Look at that. The sponsorship way under Kin really good for Zesi. Apparently, could maybe use that position as some defense. So they got some good musics and some really good crits that might allow them to clutch it up. Blaze Esports from down below. Once again, we're going to be seeing a circle shifting away, and it's going to go actually over to SWAT 69. They're still looking good. They've still got a 2-man team. I mentioned if the circle goes in their favor, they could potentially have a great position. Also, their terrain is a little bit higher compared to the other teams around, so that could give them a slight advantage that might give them the edge in any kind of fights. Desi, he's on the southern edge of the circle. Now he's on his own, so he has to play this position so perfectly right. He cannot be too aggressive because he knows that there's multiple teams around, and you've got SWAT 69 to one side, which I said are backed into a corner, but the corner is inside the 16 circle. echipe merg în finala de la EMEA. You've got Kanina Power in front of them. Now, they do have that one player, Sun HP, behind him, but he has to move into the Da, a circle. jucat Bloodline meciul ăsta. With 5 seconds until the blue zone closes in, it's ticking down for him to join 16 echipe merg mai I departe. think there was like such a fast circle closing up. I think a few of the players actually will have to get up. Deci a jucat în meciul ăsta Bloodline, dar păcat au murit. Because of the blue zone. So I think that here smokes, if you still got some in your backpack, might be the reason why you survive it. On HP looking for a few shots on N7, not quite able to connect just yet. Can I also just highlight the fact that AR Esports, who sent Vampire into the fields, I think it was 2 or 3 phases ago, 10 kill-uri he's pentru still being 69. kept alive, and is it not surprising considering he's a vampire? I mean, it's daylight, so I think he would be pretty much like burnt to a crisp. But Okay, fair. I respect Mamă, it. cum He's se just joacă, like, se the mor. shadow of the wheat in the fields is able to just keep him cool and keep him alive. Nu știu, Cristi, nu am văzut, sincer să fiu. Wait, what is that? Cum mi-a arătat. Vedem acum pe meciul ăsta. Hey, it's like when you're fighting a dinosaur. Do not look at it in the eyes. Just go backwards. Just leave. If you do not see the white of the Deci eye, cu spatele, mă, ce inteligent e că nu se vede, se vede mai, nu se vede așa bine. L-a văzut cu aia. 7 kill-uri pentru Zesi, ăsta ești nesimțit. I was thinking, I think there's a little bit of a thing where your feet are less noticeable because obviously they're smaller than your head, so there's less chance you're going to get spotted out when it comes to the pixels inside the fields. I think also because you avoid getting a headshot right away, you're going to get a shot in the feet, and we know that feet are still the deadly Achilles heel of these teams. 8 kill-uri pentru Zesi ăsta, cu aia ești nesimțit. Vampire will go down eventually. No chicken dinner for you, my friend. 3 teams still remain in this lobby, and SWAT 69 maybe taking their first dub, maybe taking their first W. Da, 69 le câștigă. They're going to spot out one player, Blaze Esports. That's going to be Daphne God down to Da, mai sunt 3 de la ei în echipă cu 2. And actually, SWAT 69, they thought they only had 2 players earlier, but they did go for another res on one of their fallen teammates. They got Zert, they got Damar, they got himself also N7R because they got that dip, they got that rock, they got these cars, they got so much of a position in which they can easily peek from without getting pressured. Hi bro, hi, how are you? They are gifted, not only the circle, but a great position to defend from. Like, this is a huge Lângă cine, Andreea? Lângă mine? Using their position perfectly. SWAT 69, they're in 26th. Blaze are in 21st. This is what I want to see from these teams in the 20th places and lower, right? That they are coming into this weekend ready to put up a fight and come out on top in these games. It's 1v1v3 right now as the man advantage goes in the favor of SWAT 69. I feel like this is just a clean victory waiting for them. A murit. No. The first day did not work out for Tron. Hai sunt 3v1. Blazy's spot in third. Still a really good game and still happy as how they pull that one through. They can be proud of themselves. And now, not a 1v1v3 anymore. Now a 1v3. Zesi's going to be spotted away by no A câștigat 69-le. The side of SWAT 69, and that is going to be it. SWAT 69 taking their very first chicken dinner of the EMEA League. Yeah, Nicolae, salut. Great to see them pulling out a fantastic performance. I do think that they were benefited towards the end of the game with the circle staying in their favor because they were a little bit stuck in the corner, but because the circle kept on going on their side, they were able to become a bit more freer and controlling, and that World of Wonder, that 1-1 split towards the end, it ended up going against them. Still great by Zesi, right, to stay in that shack and get that second place, and it was great
to see Blaze Esports be in the top 3. Nicolae, nu joc emulator, nu. That's right, I'm back. Welcome. Why am I saying welcome? You should have said welcome to me. Guys, that's really rude. Maxman, of course, 69 getting themselves the victory here. And I must say, I'm very happy to see them as well. Kind of almost preserve vehicles towards the end as well, use that as cover, or even, you know, just find themselves some cover with kind of ramshackled facilities for the most part towards the end. Yeah, I mean, the fact that they had 2 players knocked away in the field finish. În privat dacă vrei să mă întrebi. They had some shack, they had that car, they had that rock, they also had that little dip that was just working so much in their favor, allowing them to get that double res back up to remain as a 3-man team. The terrain was a huge advantage, but I always say it, having the circle is one thing, using it perfectly. Hai sunt 3 meciuri, Florin. SWAT 69, they just used it flawlessly. All right, gents. Well, thank you very much. Gonna let Seara you bună, get Nicolae, on now te as we pup. get you back for Miramar, Sanhok, and Erangel later on. Well, let's head over to our experts here for this game. We have our field ending. It can be a brutal one, John and Blank. I'll start with yourself, John, because sometimes this is how these field endings work out. You're gonna have to do a little bit of crawling. Guess we're the field experts here. Yeah. Out in the field, it tends to go a little bit awry, certainly, and generally, you know, it's those placement points that are going to allow people Nu joc la turneul ăsta. But in Wonder's case, it was the kills as well. I'll tell you what, there was some fantastic scouting going on from the 3 other members of World of Wonders for Zezzy in those final circles. You know, he was the main, you know, the main core of the team, and the other 3 were just scouting around. Yeah, definitely so. Let's take a look at the points coming in from this game here and see what 69 is able to take. 69 cu 27 de puncte World of Wonders, vai de capul meu. 25 de puncte Blaze, 15 puncte Coina Power 11, 8 Resport a 12, Frag Machine 8 puncte Team 12 18. 8 puncte, ăla ne-ai sus ăla. They're pretty happy about it, but SWAT 69, 27 Da, erau pe points. This locul is what I 3. was talking about at the beginning of the day. You can have one standout game, and because the leaderboard is so volatile right now, with not so many points up there, this could shoot SWAT 69 up the leaderboard and potentially get them into that top 16. But we'll take a look at that later, I'm sure. But Kanina Power seeming to be a little bit faster on the draw now, and it feels like every time we see them play a match, they are getting a little bit quicker to take things. They're still a little bit slow playing from Longwoods, as we mentioned during that breakdown behind the scenes there. It felt like they were a little bit scared of Yarla, and I think they need to get out of that attitude because they do have some heavy hitters on the team and need to have some more confidence, like Zessi, who just leaves his entire team behind. It's pretty nutty, and AR as well. They had some pretty hard sends during those final circles out in the fields, and for some reason they were able to make it across seemingly multiple times. Getting those 12 points on board. Fantastic for the squad. Yeah, I think it helps AR's rotation that Kanina Power was kind of caught up in a little bit of that fight in the compound and was preoccupied with making sure that their back was going to be covered. So AR rotated at just the right time over to that east side from a southwest position, which in that circle should not be allowed. But there you go. That's how that's going to go. Let's take a look at SWAT 69's team stats as well here and see how they were able to make this happen. And John, we've got to start with it because they rotated from Rozok, found themselves a nice compound, but instead of another team scouting out and leaving, another team pulled up and decided to fight. Yes, Unicorns of lunged towards the compound, and they Dați voi pe like-ul ăla pe YouTube, haideți și de pe Facebook, pe YouTube și dați un like. Not quite able to skewer SWAT 69 and take them down in the fight. It just wasn't. It wasn't even necessary to take that compound. It felt like it was just a little bit over aggressive, and it's indicative of their scoreline right now. They're on 20. Well, now that they got an extra la cocainul, trăiască bărbaților, teștule, live la nimerit să moară Iana. And they just need to be less aggro in these situations, Black. Yeah, you know, objectively, I'm going to put out that it was a bad play. Like at this point, that is a bad play. There was no scouting involved. Ulysses is dying first a lot of times from last weekend. It feels like they haven't gone back on these spots. They haven't really learned anything. And we were talking about it backstage as well, James. Like, what were they doing during that last week that they've had to prepare for this day? This is not. That doesn't feel like an opening day play, right? Because it feels like everyone during that lobby shot. Even World of Wonders felt like they were hesitant to take some ridiculous. Right towards the end with Zessi, but most teams were taking their time with it, and that's something you're more likely to see in day 2, maybe match 2. Stau pe lângă Birmingham acum, nu? M-am mutat, nu mai stau acolo. M-am mutat de vreo 2 săptămâni, nu mai stau unde stăteam înainte. Look back at for that. That was a crazy pick up there.
for Anas, by the way. But what I'd have to go back and look at is, did Unicorns of Love make that same rotation? Au șanse, dacă fac niște meciuri bune, mai au acum 5 meciuri. Dacă fac niște meciuri bune, au șanse, normal. Win le schimbă... After seeing that that's how they rotated to that compound, without checking it, without scouting, with no discipline. Win schimbă soarta. Fantastic for SWAT 69 if that was the case, and in the end, you know, they were able to pick up 4 points for it, trading it just for King, dropping down to 3 players, and of course, still able to win it out. So fantastic stuff from them. If that was a play that was intended to be made, if not, still good job winning the fight. Yep, not too bad. I think there's a lot. We could talk about it forever in terms of what the better options are, etc., and stuff like that. But there's other things that happen during this game as well. World of Wonders obviously got themselves a great spot with Zessi here, blank. What's interesting with Captain Hindsight is I think what the plan was and if that person dies by chance to say utility, nades and stuff like that, at least you've got the backup of, you know, people up on the high ground. But with Captain Hindsight, they could have actually sent a lot of people towards that middle spot, and maybe that would have secured them the win later on. What do you make of it? Give me a second, just put my Hindsight is 2020 glasses on. That's the one. That's the year. All right, we're in business now. The thing is that yes, I think it could have been a great play to grab that shack very early on. You know what is good is they're still sticking to this play style they have, which is get a lot of forward cover for whoever goes in first, which is usually disciplined in that regard, right? They don't go. Even though it feels like and must look like to a lot of viewers at home that they are a really aggressive team, there is still a lot of discipline going on there to make sure they hold it down, they make sure they cover each other's backs, and even for Zessi, who goes out really wide in the beginning, gets into the field, the fact that he doesn't die is just testament to the fact that he is very good on that trigger discipline during that fight and just providing info back in the meantime. Yeah, and it's fantastic as well that they were able to take that position, because there was a distinct overcommitment, I'd say, of teams towards that south side of the circle. If you take a look at where they were all sitting, it was generally in that long wood, that hill line on the south side. You know, AR, they crashed all the way through. Să nu vă uit acolo pe Discord că vă certați. Stai că mă uit acum. Down on the south side, it left the northern side of those fields, on those hills, in those trees, completely open. And World of Wonders took a huge swathe of that land. They just controlled all of it with a fantastic split. You know, you had Sun HP all the way out to the west, guarding out a fight between two teams, and was able to remain relatively unharmed in that circle. Great stuff coming out from World of Wonders, capitalizing on an empty space in the circle. Yeah, I like your 2020 glasses, blank, so thank you for putting those on. I also like your lion shirt, so thank you very much for that. Oh, thanks, brother. It's not lions. Let's take a look at the damage overall and see what's going on from this game. We have what I can only assume will be some high damage coming out from World of Wonders. Almost 1,000 damage. Blank, that's ridiculous. Is that legal? Can we get is that legal? Is that allowed? Is that allowed? I'm pretty sure that's illegal. That's crazy. Kind of sad there. We're looking at frag machines. They just miss out on the least amount of damage by 1 point. But you see the rest of the teams, they've got so little damage because, you know, pretty much World of Wonders just back-pocketed it all. They were like, that's ours now. Wait, they got the straw, they dipped it into the damage pool and just sucked it all up. Yeah, they got 3 straws, mate. There were 3 straw in it. I've got to ask the question. World of Wonders across the first 6 games of our group stage, and now this game as well. How did they only get 3rd in their region, John? What is this? What's going on? I mean, maybe, you know, regional reads coming through, familiarity with their play. I don't know. Maybe, you know, maybe it was just a super aggressive lobby in their region. They're not quite equipped to deal with that. Maybe, you know, as we said, on Erangel, we're seeing some fantastically clever rotations, some really smart play. Maybe it's the other way around. Everyone just sends to the center and everyone else dies. What else I'll put out there is that, you know, this happens in a lot of separate esports, not just including PUBG Mobile, is that when you take first place in a tournament, sometimes some teams will lose that drive to continue forward and trying to put up those big numbers because, they've already achieved that big win for themselves. So World of Wonders, they come 3rd here. They still have a lot of that hunger, a lot of that drive going forward, and they bring all that into the EMEA League, and now they're just doing fantastically well because it seems to me that there's
that there's a large amount of preparation that's gone on behind the scenes for this team to make sure they do so well here. The only concern I'll have is if they continue to put this performance and they go into the finals, I don't want them to pull the foot off the gas at all. I want them to keep running with this because it is phenomenal, and it's one of the most dominant performances I've actually seen in PUBG Mobile for quite a while. It's been really impressive. It's not even just the kills, it's also the rotations that they're doing to find themselves the swath of space that they're being able to in each and every single one of these games. Let's take a look at our top players here as well from this game and see who's Andreea, fă-ți alt cont secundar dacă vezi că e atâta, nu mai e că prea mult albastru. 1169 damage coming in. John, he's been a monster throughout these 7 days. Yeah, really, really strong stuff. I mean, that's almost over a third of the total damage of World of Wonders in that game, as we said before, definitely contributing very, very heavily to his team's performance. 8 kills. I mean, there's very little more you can really say about this guy. He's just a one-man army. He's a wrecking machine, and quite frankly, no one can stop him. And of course, Gonzo's showing up as well here from Kanina Power. They had a decent position to be able to exploit from, and even some of the spray downs towards the end, Blank through the fields, understanding likely where his opponents are going to be. Very, very nice stuff. We also saw him doing the backwards back pedal. He had those camo pants on. I think he thought that they would actually keep him covered, but no, that's not how this works. You are not, in fact, invisible in the game. What I will say about Kanina Power is I did actually like how they took that compound, and you were mentioning it as well, James, that the warehouse doesn't have any windows looking out onto the field, so they took an aggressive position. Unfortunately, Yala actually held them up a little bit longer than they might have hoped, and they could have got a lot more done because we were discussing how they just get into positions where maybe they have a little less cover, but they have some more sight lines, and they just shoot at everyone on that western side, because there was a huge clump of teams there who were kind of preoccupied with one another, trying to pass the baton to one another to get into the circle itself. And I think that Kanina Power could have got a lot more done in those moments if Yala hadn't been such a nuisance. And it's kind of funny that, because we were actually talking about how Kanina Power were really hesitant to move because Yala behind them, and rightly so, because Yala did come in the end and cause problems for them. Yeah, absolutely. That's a really good breakdown, because, as you're saying, it's almost a stumbling block, and the big stumbling block might not necessarily be the warehouse, but it's the wall next to the warehouse, where unless you've got like a team north or south completely of that wall, the little gap in between will let you survive for a long time, and then you hold, one person can hold a few people there if they're not using their utility right. So yeah, very, very important. Thank you very much for that. So moving on to what we have coming up next here, we can take a look at Zessi a little bit closer, because we haven't talked about him enough apparently, and so far across 7 days, 4 days, 7 games, 4,400 damage being put up. John, just brilliant stuff. He's probably leading the lobby. In fact, now that I look at the star chart, it looks very much likely he's leading the lobby. I mean, he was competing with Sun HP, and yeah, you're right, it's right on the edge there. So he's competing with Morteza with, I think, 3950 at the end of day 3 last weekend. So I think he has just lapped him in damage. Umbra's still to play though, so if they're able to get back in on 7 games, they should be able to bump that up about, what was it, a 400 damage, 500 damage difference. That's all he needs. It's not big. He's got that in the bag. He's sorted, mate. No drama, no 666 damage average, no problem. Anyway, moving on as well here, PUBG Mobile is currently up for the awards over at the Esports Awards 2020, and it is one of the finalists of the Esports Mobile Game of the Year award. So all you have to do is follow these quick steps, and you can aid PUBG Mobile in their efforts to be crowned the best Esports Mobile Game of the Year. Fantastic stuff. Go and help on out. Now, let's take a look at the schedule. We only have 3 more games remaining today. God, it goes so fast. We're already a quarter of the way in. And SWAT69 has got themselves the victories to start things off. We've got Miramar, we've got Sanhok, and then we've got Erangel coming up. And gentlemen, I was talking to, some of my PUBG pundits and PUBG pundits yesterday, and saying how much Miramar has really grown on us when it comes to esports in general in PUBG Mobile, because it just provides a different style. And I know, Blank, you're a big fan as well.
huge fan of Miramar here. Cu 10 cu 2 really puncte. like Miramar. I'm a big fan of rotations in general, and I think that you can make some really smart Salut, ones. Mihai. Sure, the gun skill is super fun to watch on screen. Hai and acum, very exciting, hello bre, but a how are lot you, of Mario? times those are facilitated by the fact that you've got a good rotation. Băi, ai român, You scrie have tu să fii decent anglos plays că behind ești you, but de it's more nou. exciting for me, especially on this map, because we're watching Team Umbra and Alliance. Both teams have had fantastic games on Miramar so far, especially on day one we saw Team Umbra hold down basically a rich side with just, I think, with 3 players and just shot everyone. Yeah. And then Alliance completely on the other swing side of things, they did a really damn good rotation down from A jucat Robert, da, a jucat și ei. in and get the win at the end of the game. Dacă fac un meci bun, în astea 5 care au mai rămas, dau șanse. Dar trebuie un win. Sau 2 meciuri bune, top 3. For now, over on Twitter, you can join us as well, though, with the hashtag EMEA League as well as @esports PUBGM. Make sure to tweet at us with all your thoughts. You think the SWAT 69 was able to do well in the previous game? Definitely impressive stuff from them. We've got Maxman and Imperium here for our Miramar game. It's Miramania, baby. Maxman, how are you doing? Doing absolutely fantastic. Like, yeah, Miramar mă, is tot e gonna be back posibil. on the menu once again. And I gotta agree with what Blank was saying right there. One team I want to see potentially take a chicken dinner is going to be Umbra. They did great in the past few games of Miramar, and they have yet to really get chicken dinner. They're still in 3rd position, about to take over 2nd position potentially after this game without a win. Like, this is huge for Umbra. All right, I'm going to be blown away. Dați voi pe butonul de like, vă nebunilor. Vă fac Rom Alina acum, dacă vreți vă fac mai târziu, dar acum nu pot. Pentru că ne uităm la EMEA, mai târziu vă fac room dacă vreți. Look, I'm going to take a little bit of a different route, right? As in, the teams that are up at the top, they'll get spoken about, they'll get talked about when it comes to the finals, they'll get all the lauds and all the kind of, yeah, they're doing amazing. I'm feeling Adevărat. the underdog teams, right? We saw in game 1, Hello, Abdul, hello. 69 and Blaze, 2 teams who are down in the 20s, perform exceedingly well. I want to see old teams. Romanian, bro, Romanian. I speak Romanian. But I know English. Salut, Caizute, pe viața mea. Grit their inner danger and pull out a good performance in this Miramar game. Yeah, I gotta agree on that one. There's definitely a few teams that I would like to see perform. I want to see the snipers get a good game potentially here. Like, they're called the snipers. Hai că on începem meciul. Miramar. Like, come on, connect one together. Snipers should be able to get some really good GMR/sniper bolt action shots. So here we go. With that said, we're going to be diving into game number 2 on the 2nd weekend of league play. The action so far has been, you know, great. I enjoyed it. Avea boi acolo, l-avem. Unde e Team Umbra? Going to be popping off between this Group C and Group D battle, as the plane pass going to be from Turneu towards the side of Minas del Joacă Sur. 3 cei de la Team Umbra, Paca, Morteza și Pro Lord. Group C and Group D coming into Mi-au, te pup. have Salut, Cosmin, te pup, dar rupeți și voi butonul de like. So it is in theory So, know how the mi-au. toughest group, so getting a strong result, getting Salam alaikum, shahabab. kills in this Alaikum salam, brother. for any of these teams, I think will be very Give me good, the thumbs up, especially, bro. as I said, when you look at old team and the monster. Curios să văd ce face Olbui cu echipa I have lui. seen like the biggest shift in mentality I've ever seen. Like Polar Ace, Campo Militar, for Polar Ace. Like, they were always fighting Na'Vi, and Chuma said, like, you know what, we're done. Instead of going for an early game drop, we're going to go straight to Campo Militar because, you know, no Dacă team și Gosentu, da? to play over there. It's not just that. I'm really not surprised because one, they're not starting as a full squad, and two, I do know from talking to Ked, it's a little bit of a shift in mentality for these Friday games. They are kind of trying to play a little bit safer. Now, when we look at this phase 1 circle that's a little bit towards the southwest, that is going to be a bit tougher for them to rotate, because if they go down the eastern side from Impala, they have fear of coming across maybe the likes of headquarters, Fastbay Wildcats, even go on north and come in on the west. They could come across the likes of Marines Force and Old Team, so it's really not going to be easy for Polar Ace, and maybe waiting for phase 2 to pop up to really be into the circle could be a bit more beneficial for them. Yeah, because having Unde ești, bă, dracule? Tu mai joci Pubg? Cu cine vorbești, mă? Cu mine? Da, mai joc Pubg, de acolo. Some amount of gatekeeping could potentially come in on through, so I'm intrigued to see how they'll Da, be de aici avem. Miraculously, Echipa lui Oldboy. first time actually we're going to be having no teams contesting. I mean, Kanina Power are not in this lobby, so they're not going to be taking that fight for themselves. But Godsend, you know, in the past they like to play a little bit around the area, but here they're going to go back towards San Martin. San Martin that hasn't really seen too much action in the last few days of action. So I think that overall here, Godsend and Iraqi Elite, they're going to have decent positions to easily encircle
and Power Grid is a high ground position. Bloodline are not in this lobby, which means that Power Grid is free to take if teams want to go for Hai sunt două meciuri fără ăsta, că cu ăsta acum a început. That is absolutely true Nu right jucat, now. n-a jucat niciodată băi la Corina Power. Black White la Corina Power. They've performed well in the sense of getting 2 chicken dinners in the first 3 days. Nothing can take that away from them. However, there is something to be said for their consistency across the whole first 3 days, because out of the other 4 games that they haven't won, they've only scored 3 placement points. And it's not like their kill points are exceedingly amazing. They're not bad, but they're not exceedingly amazing to the point where they're perking those lack of points up. Lack of placement points up. So I would like to see Alliance work on their consistency and work on their kind of maybe mentality, going from one bad game to a good game or one good game to another good game. So we're talking a lot about Umbra, actually. So this time around, you know, still they're going to be committing to Hacienda del Patron. Yes, I have to say it with the accent. Stop telling me that, guys. But overall... Sí, señor, muy bien, caliente. But overall, they're going to be uncontested as always. And I did mention... Abdul e român, Abdul. Nu te mai da străini, mă, viața mea. 12-18 in third and Frag Machines in second. And also World of Wonders, they're not playing. Even though World of Wonders, they got such a huge dominant lead, they've been really shredding this lobby to pieces. So they're not going to be taken away. But here, we just need 6 points coming up from Umbra, and they're taking back that second slot away with 0 chicken dinners. They only need 6 points. That is easily done on a Miramar game for them. It's amazing. Their consistency at the end of the day kind of speaks for itself, but we can't really praise it enough. We can't, because considering the teams are playing 2 games per day, to kind of continue on the momentum is a little bit tougher, and Umbra have been able to continue their momentum from day to day to day. I saw Prolord abandon the Golden Marauder. How could you? You know what? He doesn't need it because... Am jucat în Pro, are dreptate. Bă, vorbește română, mă, șefule, salut eu. They are the antithesis of the Golden Marauder right now. Yeah, but like Golden Marauder, he was like father to me. I loved him like my son. He's like, oh, Golden Marauder. Oh well, yeah, it's fine. They don't need a Golden Marauder, it's fine. They'll be able to pop off. So we're going to see a few teams on the northern eastern edge slowly going to be shimmering their way into the circle. The Monsters getting closer. Next Congenu's already in their car, so they're going to go on their slow rotation. But the Monsters really widely spread, and they're running it into the open field. Like, suffice to have one team on the mountaintop. Normally here would be teams like, you know, normally Godsend. They like to hold on to this area from time to time, also in the past. That's not going to be the case. So the Monsters taking a really big gamble here. Yeah, definitely taking a big gamble, especially considering the playing path that we saw. They really need to be on their extra 2020 vision sightlines of just getting all of the information and being careful at where they're rotating. Looking at other teams, you have old team are in El Pozo. They moved to that location from the playing path. It's going to give them a solid entry point into a more central circle position. Maybe rotate to the high grounds that's just to the east. Bă, m-a ajutat și pe mine, vă rog frumos, cu ceva. Că și așa nu se bată ăștia acum. Bă, hai să dăm și noi aici un raid repede, dar mergeți mulți și un like, vă rog frumos. Bă, hai să dăm și noi un raid aici, vă rog frumos din suflet, dar mergeți toți blind acolo, haideți. Acum și pe ne întoarcem înapoi să ne uităm la asta, haideți. Dați și voi un raid la băiatul ăsta, vă rog, că mă ajută mult și dați un like, dați și like. They can now join up as a full squad and hopefully set themselves up for phase 3, phase 4. Mergeți și voi toți acolo și dați un raid, vă rog frumos din suflet și pe tot ce să ne uităm. Bă, mergeți bă mai mult, bă, vă rog frumos. Că vă opresc ăsta să mor. Mă supăr, bă, dacă nu mergeți, vă rog frumos din suflet, mergeți și voi. Pic, vorbește frumos. Bă, mergeți și voi aici cu un raid, vă rog. Yes, I would definitely say that. I think they can do a lot better. But Alliance also seem like their rotation is not getting all that good. Going to be unfortunately split away from each other. Ruda and Discrim far away in the distance. They're going to be caught out also by Umbra. They got a nice little position compound. It's about Headache. Shots able to connect only 1 bullet for Prolord. Unfortunately not able to find Headache just yet. But of course that's going to be the vehicle that Alliance had, or one of the vehicles they had at the use. At least Headache does survive.
So it's still going to be a little bit of a split coming out for the Alliance. They can stay where they are. They're inside the circle. They don't need to move. Godsend seem to be moving further down south, utilizing that high power grid mountain that you talked about, and they're pulling it off. I would say maybe a little bit too late conventionally, but because nobody's there, hey, it's going to work in their favor. And now you see the likes of Nyax, Polarace rotating in a little bit of a similar fashion. That's the fear that I talked about with Polarace. However they kind of rotated, other teams around them are actually being relatively slow, which means there's a higher chance they're going to get caught out in phase 1 if they continue on. Yeah, just take the blue zone damage for a bit. Just take it slow. I mean, man, he's in the open. Like, they spot him. That's an instant headshot. So you've got to be a little bit careful, Ked, where you're currently hiding, and send the entire team up there. It seemed like they used the information. Next Continuos are going to move in on by. But I think the Hill-Off teams did their homework. They understood by watching the first 3 days of the EMEA League that northern side of Miramar, not many teams focus it. Why do we not add ourselves to the equation up in the northern side? Which they are doing, but seem like a lot of teams had the same plan, which can sometimes end up in congested areas up north and potential early game fights happening up there. I like the rotation from Nyax, so if they can shift a bit more to the west and go into that initial crater field high ground to get some information, stop and then rotate as phase 2 pops up, because it could shift up north on phase 2. We'll have to wait and see, as it's going to show up relatively quickly. The snipers are still rotating, and it goes back down the southwest. Snake Squad shift a bit more down south, and you are looking very pretty inside the circle. Hey, Godsend, they went for the mountain top up north of Picado. I like that. They got the information. They're already in a car, which in my opinion shows that they already want to use that information to good avail. Use it, get in center circle. Well, not really center circle, but that is in a pretty safe spot. So I think that's what Godsend are going to trample off. So I like it. I think they used the information properly. And the Golden Mirado apparently got abandoned by Prolord earlier. The monster saw like, oh yeah, hell yeah, we're going to pick it up. But a 3-round car rotation in that car would not recommend it. Guys, a 2-2 split. They do it. Thank you very much. They are going to get close to the Fast Pay Wildcats in the Minas Generalis area. They stop in their tracks. No, Fast Pay Wildcats, they don't see them at all. Damn, didn't they hear that? Like, I'm surprised, actually. I'm also peeking around that lower wall, but it seemed like they did not get the information. I like it. They're just going to keep that car in decent shape. They're going to push a little bit further back to make sure that the Wildcats cannot put damage on that car and keep it away from scratches. So Wildcats down below now, they know that they're in a pretty tricky position. Other teams, especially down south, could potentially try and take the fight towards them, and they are currently also going to be into the blue zone. So I would say maybe the Wildcats, if they can afford to do so, maybe leave the scene as not really worthwhile for them. Oh, for me, what surprises me, I'll talk about it later. This is what's surprising me, is the fact that they push back with that information on Class Game. Class Game, I said it, I want to see this game and this team perform. Selim taking a 1v2, he's going to be spotted, he's got the position down below, and he's going to be taken down. Selim eliminated out by Mad Max. And they're going to send Silas in forward, unfortunately last second, but still, oh my god, they take the spray, greatly done from Soulless. And the Mad Max is going to be last player standing on this team currently. They're going to be engulfed into the phase 2 blue zone. Push out from Silas, takes it up, and there you go. That's going to be 4 kills over to Class Game. I get why the monster stuck onto this Andrea, right, because it was out in the open. They kind of had nowhere else to go once they were in the thick of it, and I thought it might go against Class, right? It wasn't looking the safest, but that bait by one of the Class members, and Solus took out the 3rd player from the monster from behind. That was really what turned it into favor. Au luat poziție bună, fraiere. The Wildcats, they heard that noise up north. They Te-am împărțit și bine, te-am împărțit-o muntele la toți, dă-te pula mea. We're going to leave, we'll leave you guys at it and take the fight solo, and we're going to go back towards the circle. So I think, hey, Wildcats being respectful, I like it. So they're going to try and get into the more eastern edge. Eastern edge currently basically from everything down to Picado and down south of Picado. As Nagi and Old Team going to be taking a little bit of a clash. But this is mainly going to be turning into that car explosion onto Miracle was well played from Navi. Great rotation. Ori băi, ține acolo sus multele bine, bă, ce bine joacă să from Valdemar. Of course, it's a little bit tricky and still sticky for them because they have to go up that mountain, but well executed. Also, Marines Force, the same thing, but on the western side. Really nice from the north side. In one play of Navi, that's going to be Tigsy. I mean, that's what they do, right? They send Tigsy on forward as like, you know, ăla e cu aici de nebunios. Ăla a venit direct după ei. Solo, while Navi going to have multiple angles, going to try and initiate the finds himself Miracle right off the bat. Tigsy, this deadly legend. Really looking good. Încă dă-te în pula mea ce face ăsta cu ei. Uite că se duce singur să moară ăsta pe full squad. Sure he's OP, but can he really take this solo? Can he take a 1v4 versus Old Team? They pick up also DL Hap. They need a few more. Pixie right up, gonna get clean nade onto Sadat. Will it be a knock? Bă,
Bă, ce face ăla cu ei, Tixi, să moară Bruna? Bă, a luat 3, ești nesimțit. Dă-le revive, dă-le revive. Băi, ce-a făcut Tixi ăsta cu aia, are 4 kill-uri până acum, salut viața mea, salut. Mamă, cu aia cum s-a dus singur forță pe ei, cu grenade, cu toate, s-a dat de aici cu tubă în gură. Ce dracu, băi, ce-a jucat băiatul ăla, mă. Tixi got that initial knock, Max. What did the rest of Navi do? They came down the hill and support him, right? That proactive, reactive play just to drive the onto old team was. Bă, ce bine a jucat băiatul ăla din Navi, bă, Tixi ăla, du-te în pula mea, ești nesimțit. Maș, aia e. Taiko, bine ai venit, te pupui meu. Pretty passive this early game. They didn't potentially get close to a few teams. They picked up 0 kills so far. Da. They did have headache taking a few shots. I-a dat drum pe ei să mor, a venit, s-a dus la singur cu bug în ei. E pe rând de asta. O, aici, Paca, l-avem pe Paca aici. Porteza. Dead center circle, but Polar Ace gonna hear a team. But by how they dropped him, camp him in a top, I think that if they hear a team, they're just gonna go away. Deci că e mort Paca să moră poza aia. Really well because they know they have to hover between joacă bine, mă. and not getting caught out, and at the end of the day only losing elusive is a strong sign that they've really made it work out pretty well. Snake squad in the center of the circle on phase 3, it's going to work in their favor, but two teams down on the south side, the snipers and headquarters, they're clashing up. Yeah, you're going to see the snipers having to go uphill towards headquarters. Might be a little bit tricky for them, so I'm intrigued to see how that'll be running out in the long term. Umra also going for a few compacts, currently not inside the circle, so they still got to go a little bit of a length way. Să văd unde merge Navi, că n-am văzut Navi, se pare. But now they've actually got a high ground position above headquarters, and headquarters trying to respond in really good fashion to make sure they don't take that advantage, sending Salut, Kinders de pupă meu. to take that pressure down on not only the snipers, but also Oshtek Warriors. Rip acolo. Gosen Trips acolo se bate. Gosen Marvinok. Au dat 2 până acum. Se face din Gosen, au dat 2 locuri. Andreea, ce faci? A jucat meciul trecut Bloodline, acum e următorul meci joacă ei. I agree. He's going to be traded off. Citizen X will be fine for the time being. But overall, this is a fight I think that teams, if they could avoid it, it would be great. But the thing is, right, Oshtek Warriors, they see it right behind them. They got that cliff. If they go down below, they do not know what is happening down southeast. They might be a team, and there is indeed this. Marli dat knock, Gosen Trel cu de acolo cu și pe la knock. Commit all of their forces up on this compound breach upon the snipers. Navi a intervenit, a venit cei din aia. Currently fighting on the more eastern edge of the circle. A, e Tony, ce pula mea să fac? Navi sunt acolo, se bat, se duc Navi, cred că scoate pe Gosen și pe ea. Ultimul mai joacă, nu. Ultimul joacă. Mamă, ce a dat ăla, ești nebun, ce mai de pula mea, ce a tras, ești nesimțit. Te-a dat să forma lui acolo, frumos. Now, Oshtek Warriors going to be What's going to be potentially happening over on the east of their location. That is going to be indeed class game is unfolding as I mentioned, as I planned out. And now Oshtek Warriors, they're on this slip of the heel. They're going to get pushed down also by the snipers because the snipers, they hear it, they hear the shots, they know that this team is strong. Ghost. And class game, that can going to use that double knock to actually make their way uphill. This is an extremely risky move from them, but they got feeling confident. 2 knockdowns for them. Go for that super aggressive push. Yeah, they have to because they have to get into the circle. Go for the push before the blue zone closes in. Salem gets another knock onto Never Alone, and that gives more control to class. Oh, in a dip. Able to find himself last, not too sure. The nades are flying by. Solus will get knocked away by Thanos of the snipers, and he's going to go for a little bit of a wide angle further down south to try and trick them in another position. So overall, I think that here the snipers have a really good play potential. They're trying to third party in this entire fight, but Alliance up north was next. Congenial's taking a really big fight to find that northern side. And in the valley, they're on the road. Alliance, they can get sprayed from literally any team that's on top of the mountain, as the nade's going to be traded off on top of KWG. From Raze. Now you need the entire team, you've got to full send it. That is a fight you want to end. Last still in that dip, making it really tricky. The smokes are buying them a lot of valuable time, but the snipers, they're not taking it too aggressive. They're taking it really slow. They just want to steal the kills once the fight is over. Oh, you're overcooking them. Oh my god, Raze. You're overcooking them with that. I think that one's going to connect, and nearly does. Oh, it does indeed. And last one bullet, that's what any, but they do not find it, but the car will indeed, and that is going to be it. Oshtek Warriors losing every single one of their players, and that is going to be also the Wildcats going to be taken out in this game. So we're losing a lot of teams actually in this lobby.
Yeah, and because teams have been kind of late to rotate, we're seeing more fights on the edge of the circle. Consentul și Navi, hai să vedem ce se întâmplă. Se bate Consentul cu Navi. Mai da ce... Îi bate, gata, a murit Navi. Ba nu, nu. Și Sanhok. They're on the lip of the mountain. They can get sprayed from teams also up north of their position, like Snake Squad, like also Class Game if they want to take that opportunity from the side. Navi, like that double nade, knockdown from Reese is huge. Marley, is that one gonna cook? It's not quite gonna connect, but he's gonna get another one ready to throw out. Okay, Matic, Hellboy trying to go for the first aids. If they get it, then they're gonna be back to pretty even ground, but still Godson able to get himself that res. They should be great on defending this compound. I would say a smoke road would be the best option for Navi to make it over to the wall at least to avoid staying on this really tricky. Ce noroc a avut Consentul că i-a dat knock pe a doi, că altfel i-a aruncat în aer. Headshot from Amco, but Raki Elite onto Navi. Jesus Christ, Navy, not Navi, because that's different. And here's the thing. Not Navi, Navy. Move out of that building because of that third party, right? And it's Deci căcați pe Consentul să moară băieții dacă mi-a pus la cult. Smoke road, but thrown out a smoker too to avoid them getting third party would give them a little bit more freedom for them to play around Navi's position. Zvitza finds another man. So much DMR and no big sniper headshot. Dacă tot ai figuri, Andreu, ce pula mea vrei să-ți fac eu? Not really too many teams dead center circle. Oh my god, that circle is the redeeming grace for this scrim of Alliance though. What this means, a lot of teams potentially are going to have their eyes pried open for that location, so this scrim potentially going to have a lot of fights come in his way. Dixon's like, by the grace of God, I'm in the center of the circle. Now, one team I need to quickly mention is Umbra. At one point, they were behind Alliance. Lasă-l are 5 kg până acum. Tixi a murit cu 4 kg. Now they're down on the southwest. Their rotation in the previous phase was fantastic. See, the fact that Iraqi Elite actually pushing on Godsent, Navi, they know that now they really can't take that fight towards Godsent anymore. They've got to stay a little bit more on that dip. It seems like Old Boy is actually going for it, despite Iraqi Elite having a really decent position over there. So Old Boy, I would say, take a little bit slow, stay on the edge. Snake Squad will get eliminated. Nice car explosion from Wadia of Marines Force. It's been great. Marines Force DE, you know, the team that Kalaris is rooting for. They had a really good chickened in on the first. Definitely. Let's see if they can try and recapitalize and get a good opportunity once again. Meku finds a great angle onto Marley. The flash has not come on through, but that's 3 players of Godsent out, and they just got obliterated in just a blink of an eye, and they're out in 10th. Yeah, because they couldn't disengage away from their compound, they gave freedom for Navi to play around that low ground area. Now Navi another target they need to take out as Old Boy gets Navi, Old Boy, nu, da, a murit și Navi. Au stat prea mult la bătaia aia, trebuia să plece în zona, n-aveau. S-au făcut meciul ăsta Navi. Consentul i-a adus și el. Morteza acolo cu totul lor, două stau bine. Ce bine, ce noroc au, bun să mor. That's the end of Navi, though able to find a few shots, able to cancel them out, potentially stop them from peeking too heavily on top of that mountain top. Da, nu mai, Navi moare, Navi. World of Wonders pe locul 1, concentrări 9, Navi. 96 de puncte, pe locul 2 ce din aia, mă, ești nebun? Bă, a luat locul 10 de meciul trecut. Vedem acum pe ce loc sunt Bloodline. Bloodline e pe locul 25 cu 31 de puncte. A 1v2 compound breach. This is huge versus headquarters. ID7 going to be joining up late. They had no information on this scrim. That is why they went up one by one. Oh no, the last second nade. That was a little bit. Ia-mă arma, mă, bulangiule. Eliminates the line in 7th position overall, but still, what a clutch move from Discrim. There goes sweet relief. We lost 2 players, but at least we still have the compound inside the circle. Snipers going down the mountainside. They lose 1 player. They do still have Sheriff inside the circle, down by that low ground, hunched low down, hoping he does not get spotted out. YOLO! Just sending it down. You're gonna have 1 plus snipers inside of that dip. Can he find it? Oh my god, inside the shack. Man, they're sending the entire team on forward. Thanos actually from the same position. Oh, get the hell out of my way, boy. What are you doing over here? Everyone in that shack is cursed and get absolutely obliterated. So Thanos able to barely survive the encounter, will go for the res onto his fallen teammate. That was one hell of a way to make it downhill, but Hamco's going to go for a similar play. They are sending it 1 by 1. Now it's your turn down the slide, Hamco. Going to go for a similar push on top of the shack. Thanos did get the res back onto Sheriff, so it's going to be a 1v2. But he's going to be going straight for the res onto Ali beforehand. Oh no, inside the smoke. Oh, inside the smoke. He's going to get some time. And no, right behind him, he's got the nade in hand. And Hamco
will be able to find one kill for his team. Down to now, Sheriff did get the first aid kit for himself. What Mamă, the și se hell is bate și happening? aici This cu aia game aici. is mental Îmi place, when nu it comes down to înțeleg să mor. Miramar. This feels like Bine, Sanhok. GG. Sheriff, as I said it, able to get the first aid kit, so feeling potentially confident, going to reload that clip back to 40 bullets. But one player of Iraqi is still on top of that mountain, and he's still not joining up on his position. That's because he's knocked down. He got knocked down from the high ground. So there is this true 1v1 between Hamco and Sheriff. Plus with headquarters shooting up anybody they can get their hands on from behind. It's not easy. Oh, Sheriff trying to push out. The smoke is going to be dissipating, and the car explodes in epic fashion. That's it for the snipers. Sixth position still for them. 5 teams still in this lobby. As now Hamco, he took that fight, and he's going to be rewarded with a great shack that no one's going to try and contest him. Maybe Că amortez la școală și mai trebuie să merg. Dar iau pe ea la casă și iau una. They are insanely talented when it comes down to Uite și pe asta aici, cu aia, cum stă întâmplă. Going to be tumbling down straight to the compound of headquarters. Marines force, they have a full squad, so facă they need to umbra. use that to their advantage. They got 2 inside the circle, 2 outside Oh, the i-a circle. ajutat-o, ia. Yankee knocked down by Phoenix. That's going to put more pressure onto Marines force. Yeah, next continues here. They're fighting on this mountain. Păi de-aia joacă așa, bă, Olbă și cu ăștia se bagă în ei, că-s pe locul 2, acum mi-a picat fisa. Hai de paca, ce ai făcut acolo, viața mea? Umbra, now a 2v2. Gonna go for the res, Miltez onto Packer. ID7 gonna be Pe bune cu aia. control like he did earlier versus this Scream of Alliance. Lords. Prolor will be left as a one-man team. They're gonna try and buy some time with some utility. ID7, he is just doing so much work for the headquarters team. Prolor taking his time. The smoke will come on through. Pe bune cu aia, pe bune. Of where Prolor could potentially be hiding. Ida didn't see him. Shot through the smoke. Prolor is going to be down to sliver of health. Can he survive? Oh my god, he's still alive. How are you still alive, my dude? No way. He's going to get thrown down. The information is going to be coming in. What? He's going to be able to find himself the shot to jump out. Can he get ID7 also? How do you survive it? The odds were so far against him. We like to mention it, Imperium, like the law percentages. He had like a 0% chance of surviving those bloom shots in the smokes, but still able to pull on through if he eliminates the opposing team. If he takes down the side of headquarters, this would be a huge game for Umbra. He's only got 2 bandages as well, so he can't in any way really heal up. Ida has to try and get the revive on the jammers. I respect the fact that Ida isn't pushing it. He doesn't know what's going on, so he's better off just waiting, holding on, and getting the revive off. Of course, that is Să roteze pe ea din spate, Lord, rotează pe oamenii tăi, Lord. Headquarters because the circle has Ai gone timp. against them. He's got no first aid kits. He's got absolutely Am nothing. greșit acolo paca cu grenada aia, să mor. Altfel îi băteau pe So aici. I think that here Prolor might just die because of that one. Able to heal up. Pe locul 2, mă, n-au prins aici acolo echipa lor, bă, 96 puncte. Normal că ei sunt calificați, nu le frică. But here it is, the fight coming on through. Hamco of Iraqi still getting involved in that fight. Next Congenials will be picking up another kill. Nice. And they got full control, but Hamco still, his shack is in the circle. Like that fight against the snipers is so rewarding. It is, and then you look at Joker, he's made his own shack by being one with the bush. Come the fauna and the flora of the map of Miramar. That is the pro strats you want to see. Pittersvita finds a little bit of a lip of the hill behind which he can hold on to and go for the res. And now they're hearing the shots, they're hearing the move coming out from the last player of Umbra, which is Prolord. Joker, though, going to be coming alive. This bush is moving, this is not natural. Picks up 1 extra kill. 5 teams still in this lobby. So many teams down to one-man teams. Like, it's absolutely insane. As I said it, Prolord, those going to be slowly coming out. But ID7 will... Oh my god, that nade from Jamaz picks on only 1 team squad wipeout, but a second. 2 teams out in a row going the way of headquarters. Now we're down to 3 teams. It's 2v1v1. That push by Iraqi Elite 2 phases ago has proven to come to fruition. Samco left standing. You've also got Jackie by Nax Gaming helped to take out the side of Marines Force, and now as he's on his own, Ida looks to push his way across the road. Gonna try and make his way over. We'll see if there's gonna be rewarding. Get himself 1 player over. The other side is going to be Jamar still trying to hold on strong. I think it's good to maybe split your forces over both sides just to see where the circle's going to go. If it does tend to go back over to the western edge, can hold on to it. That grenade was hella close onto Hamco, but luckily enough for him, he will not go down. Man, the nades are so close, but yet not enough to actually connect. This feels like a mini red zone. What is going on? Leave Hamco alone. Luckily, because Hamco is able to loot up the bodies of his opponents, he's able to get plenty of med kits on board, although he's down to 1 first aid. Down to 1 first aid kit, but I think that how the fire's coming on through, you will not even have time to use it. It's ticking down because of the blue zone a little bit, so Hamco's got to be careful. This is a fight currently for 3rd and 2nd position between Iraqi Elite and Nick Congenials. Unless they work together quite a fair amount and then they can overwhelm
the side of headquarters. Te pup, bă, te pup, te pup, And Nesquik. that's something that headquarters do need to Dați be și voi aware of. acolo un They like pe can't be YouTube, vă rog tunnel frumos. vision on that last player of Iraqi Elite. Și share. Jackie's gonna get Las spotted cos. out and he gets wiped to the floor by Jamas. Hamco, this Hai might be your sus, time. Vasile, bine ai venit, te Gonna pup. go for the first aid kit, but unfortunately will not be striking just yet. You got to think, we had this dip area, and the circle's ending in the dead center of this valley area. This is a huge circle. I was absolutely not expecting. I guess a lot of these teams were not expecting. And here it is. That is going to be winner, winner, chicken dinner over to none other than headquarters themselves. Man, what a crazy Miramar game. I think that's the key word we can take away from that. It was absolutely crazy. I would say that a big part of that was not only because of the circle shifting in a weirder area than usual, but also a lot of teams, in my opinion, rotated a bit too slowly, Max, which allowed for more fights on the edge of the circles coming into phase 3, 4, 5 and onwards. I mean, we have these two mountaintops, right? And the circle every single time, Brook centering up, dead center, and all the teams on the mountaintop like, okay, this is getting a little bit more tricky. They all have to go down the valley side, and that means the teams on opposing sides were fighting each other every single moment of that game. And it just got so really hard for some of these teams to hold on to a decent position. Some had to go for shacks, some had to go for the compound that was held over by headquarters. Some even had to become bushes, apparently, like the last players of Marines 4. So overall, this game, you called it, it was insane, and I couldn't agree any more than that. That was a mental Miramar game, and I think a lot of teams potentially delivered in a really good fashion, like class game, picking up a lot of great kills. Yeah, I think it was that aggression that was more important for the likes of Iraqi Lee and headquarters. There you go. Very, very nicely done by headquarters to get themselves a victory. And it does feel like Imperium actually that the day one headquarters where they only had 1 point after their games, it feels like a complete thing of the past. I think they've been doing really well as of late. What do you think? Yeah, definitely, and I do think it kind of is a part of teams adapting and evolving, right? We've seen Konina Power evolve, Blaze Esports evolve, and headquarters are one of the other teams evolving as we get through the league. All right, well, thank you very much, gents. I'll get you back here for Sanhok after this. As Sanhok, we talk to curios să our văd ce se întâmplă pe Sanhok. boys. We got John and Blank joining me here. And I think, you know, aside from the difficult positions that a lot of these teams had to face up against here, one of the topics that's big on our minds is rotations, I think, Blank. There was a few teams that could have had the winning compound from headquarters, but they were a bit more slower on the uptake. Yeah, Marine Force took a really strong position towards the ridge side and the left side of that circle, which was just looking down essentially into that valley. There was nowhere anyone could have run off to, and then they spent the majority of their time there like a little holiday home retreat without actually getting too proactive after the fact, which is why headquarters took the compound that pretty much Umbra, you know, over Elite were looking at. Marine Force are also looking at compound, and headquarters like, no one's going to take this, cool, we'll just have it. Alliance had 1 player in there. Yeah, they bombed it all the way from the north, lost people on rotation. Yeah. And then we're trying to hold on. Let's take a look at the points coming in here from this game and see what's what. Headquarters, 26 big ones here from them. Very, very nice indeed. Iraqi Elite getting 19 points, and Nikes Congenials found themselves a decent compound as well to get themselves to the 18 points here, John. Yeah, they Față de had a 6 pretty puncte, decent Iraqi showing, Elite you know, from 19, that nice, north așa side, n-au getting 10 puncte, plenty au of făcut prea multe power mult. into those final circles, Bine, plenty of Luca. zone as well. They really were Alo, the team băi. that was on the outside, Numărul right? 7 They were puncte, not bine playing in these stătei. compounds, and headquarters were able to use that cover and maybe, you know, get a little bit more strength, scout out the ground before they moved into it, whereas Nikes were sort of playing it a little bit more ad hoc. Gives you a lot of power in that sort of zone 6, zone 7, but when you get down to those final circles in the team versus team, that extra information you're able to get for free for headquarters from the compound is just that little bit more valuable. That's what we saw. I'm pretty happy to honest that headquarters are starting to pick up the pace as well, because I don't think it's actually allowed to have like a Dragon Wyvern-esque logo and not do well. I think it's a little bit illegal, to be honest with you, so it's good to see them towards the top of the leaderboard there. Class Game Esports, though, another team that kind of surprised me because they seemed to be playing a little bit passive towards the beginning of last week and then picking up the pace towards the end. We saw them even shutting out Na'Vi on that Vikendi map until like Na'Vi just got the better position at the end of it. But again, they're not afraid to take these fights on the edge, try and cement their position in the circle. Unfortunately, they've just taken a little too many bells in the ring there, sadly. Yeah, and I'm looking at Godsent on this page here, Blank, and it's a sort of a similar story for them, is that they have not quite had the sort of performance that we wanted to see from, you know, we set it up at the start of the day, how we were thinking, you know, maybe they're going to be able to have a
a nice strong day, keep it ticking over, but finishing down in 10th, 3 points total so far. They're going to need to have a better second game to be able to pick things up. Yeah. It was a tricky circle, it has to be said, but still, you want to find a little bit more than that. Yeah, a lot of these teams really got choked up on the east side for the most part, because all of this up, down, up, down, up, down mountainous terrain is very, very difficult to traverse from, especially from the east side, which, guys, is why, well, whilst we look at the stats here from headquarters, is why I really liked the original position that Marine Force Blank was able to take up on that top ridge side, because if a circle ends up shifting up there, it feels really, really good to be up there and just dealing with everything. But if it shifts down, at least you've got an easy way to rotate down, right? You've got a huge amount of opportunities ahead of you, and also what's interesting there is that you've got the obviously massive road that runs down from the northwest side of the map all the way down to the bottom towards Chumasera, and that's really open though. It's like a lot of times teams will be rotating through there late, unless you saw Umbra doing it though. But the thing is, it's so open that teams can easily see it, including Marine Force DE. But it just felt like they didn't take that time to really take best advantage of what they've done, because they set themselves in a position that like indicated that wow, yes, these guys got a lot of control, and then they just let it all go. It was very, very lax towards the end there, and there were so many opportunities for them. Umbra there with 3 players towards the end, they have somewhat of excuse, which I'm sure John will allude to later, to the fact that they didn't have that confidence to go take the compound. But for me, Marine Force, I don't think they had an excuse to speak of. I think they did really well in terms of that initial rotation. That seems to be a problem we're seeing with teams like C9 and PMPL Americas, who they find a really good spot and then they're so hesitant to move afterwards, and it causes problems later down the line. Yeah, and you know, I'm gonna drop a little bit of wisdom here. You know, a position does not a win make alone. It needs to be used as a fulcrum to leverage the win. Yeah. You can't just be sat there and think, oh, we've got a good position, that gives us the game, right? No, you need to be proactive. You need to take the initiative, and that's just not what we saw. In the same way that, you know, Umbra, they started with 3 players, right? You know, it's a little bit maybe tricky to be able to say, okay, let's go aggressive when you're only down to, when you're down to 3. You know, you don't start with your full squad. You're thinking, okay, we need to play a little bit more quiet. And through that, speaking of aggressive, by the way, what a crash. But, you know, you need to be still proactive, even if you're down on those 3 players, because ostensibly you've got one of the best fraggers in the tournament. You've got Morteza at your back, right? And ostensibly still just keep going. You can just keep going. Yeah, true. Definitely so. I mean, when you look at that proactive thing, the proactive playing that you're talking about here, John, and I'll throw this Blank's way, is that, you know, when Umbra's taking that compound up towards the top, continue to be proactive, continue to be scouting out the compounds, like, down the ridge of you, right? Because if they'd have noticed, Blank, that it was only from Alliance moving into that compound because they were very wounded, that's a 3v1 to take one of the prime compounds that is eventually the winning compound in this game. It's the prime cut right there. That's the one you want to take. But I think that what we've seen a lot through, honestly, I think that a lot of the teams of the EMEA League are at fault for this. Is that we have a huge overcommitment a lot of times. We don't see enough. It was just a nutty nade, but we don't see enough of that scouting going through. And we can pass this right back to the beginning of our angle at the start of the day. Da, facem și local team-uri, facem și OMTV, facem și local team-uri. It's like the moment, I think rotations, gun skill, grenades, and all this are fantastic in the initial rotations, but I just think that scouting is a huge lacking factor in this lobby at the moment. It's either all or nothing. Melon, haide pe YouTube să mergi de un like. We're relying a little bit, maybe too heavily on their Dați voi un like acolo pe YouTube, vă rog frumos din suflet. Checking to sort of say, okay, well, we know that this team does that, so they're going to do it this game, right? Instead of actually finding out if they are doing it. Yeah, sending a scout forwards with the bike, or just keeping line of sight on a lot of extra compounds would help tremendously, indeed, just in all facets of the game, to be perfectly honest. Let's take a look at the total damage coming in from our Miramar here for this game, and see who is able to do the business. Actually, very, very even to get them Sanhok numbers without the Sanhok here. Tepu, Melon. Sergiu, bine ai venit, Tepu. It's actually pretty even. And again, I think haideți și de pe Facebook, haideți și pe YouTube. A lot of individual fights and individual moments throughout the game where one team stepped up and then it was another team's turn up on the plate there. I think that's what you're seeing right now. Na'Vi, though, with the 9 kills, and we do have to talk about them really quick, because although they did go out, I think they tried to do what they could with the position they had. They moved to Godsend. They
They take a really dirty nade from Godsend, which just takes out 2 of their players. It completely stops the push from them, and you know, I don't necessarily blame them for making that push from that compound because they'd waited a long time, and then they really needed a foothold somewhere in the circle to start moving forward because Mersi de like Sergiu. they were pretty much out on the picnic blanket the entire time, and they needed something a little bit more concrete. Well, that's a good point. Whilst we take a look at the top 4 Dar players Melon. from this game, Sergiu, is mersi that de you share. had teams like Snake, De seară joc la un turneu de 500 de euro. like that, but Navi, John, was one of the only teams in the eastern side, aside from the headquarters eventual southeast rotation. Navi was one of the only teams to really make a decent meal out of that east side, and I feel like they understood that it was going to be hard getting into some of those final circles. De seară la ora 8, ora mea, joc la un turneu de 500 de euro. To be honest. Calificările, ajută o echipă, adică nu joc eu, ajută o echipă, ajut niște băieți. Is making sure that they have got that information at their back, they're processing it, they are coming up with a good strategy to deal with it. Obviously, in those firefights, sometimes, you know, best laid plans of mice and men go awry. După turneu, după ce ajut pe băieții ăia să ne calificăm pe Logic Man, ne băgăm pe UMTV. Stop them dead in their tracks. If they'd have been able to get that push, get close to that compound, I think they could have wiped Godsend, and at that point use that position much better than maybe a lot of the other teams in the area. And let's see how. You know what's interesting about that? Go on. Sorry, go on. Ce să fac Ender, uite mă, și eu la EMEA și după aia joc la un turneu de 500 de euro calificare, ajut niște băieți și după aia facem UMTV și după aia ne mai jucăm și pe aia la somn. Te pup, Panciule, uite ce să fac, mă, și so getting 911 damage here, Blank, able to just kind of shoot at everything from the position, despite not having the most points from the lobby, but nice to see Elite getting some stuff done. Yeah, it was lovely to see Elite getting stuff done, and I think that towards the end there, I honestly think I used this phrase earlier, James, they had more cojones than most of the other teams within that lobby when they were just crashing that nu știu ce tot face, dar de seară, de când i-am dat Facebook-ul la ea lui, tot cu ea cred că o arde, că nu prea mai văd aici. Cred că Panciu s-a îndrăgostit de muta aia de seară, să mor Panciule dacă nu te îndrăgostit de ea. 100% convins că te îndrăgostit. But I do think there were some nice moments within that game which just showed the strength of the other teams. But what I was going to say was that fight between Navi and Godsend, just as a quick breakdown, it's sad that Navi did. It's sad that Navi did actually lose that fight where they took the nade from the top side because Godsend were playing so many players towards the second floor. It would be nu știu Zeus la cine joc, nu știu la cine joc. M-a chemat un Logic Man să-i ajut echipa și mă duc să-i ajut echipa. And clearing it out. So I think that blip in the push just kind of ruined everything, which could have been a fantastic fight for them. Yeah, did you notice that, James? He's gone American on us. He said first floor is the ground floor. What's going on? That's a bit, well, you know, sometimes even I get it mixed up, to be perfectly honest. I've spent too much time in America as well. Da, cred că Panciu încă o așteaptă să I'm mor. gonna have to side with Blank here for a brief second and then disown him anyway. But anyway, let's move on into the. Let's go to our interview then, of course, after this game, as we're going to have Iraqi Elite joining us here. We got Salek joining us here. Hello, friend. How are you doing? Hello guys, how are you? Nice to meet you again. Nice to meet you, man. Not too bad. We're not doing too bad. So approaching this Miramar game, obviously that circle in that mountainous area can be difficult to choose a spot in which to take. How does your team in particular choose a spot, say second and third circle, moving into those spots? Where do you like best? We are trying to let our back clear so we can push to the middle of the circle, which we already chose our next step. So, but we was too late. Hamco was alone in the last circle. Right, yeah. I did a lot of work though. Nu știu Zeus la cine joc la turneu, nu știu la cine joc. Când mi-a zis Logic Man la ce om joc. El mi-a zis dacă vreau să-i ajut echipa și mi-a zis da frate, vin să te ajut. Dar nu știu la ce turneu joc, la cine joc. When you went for the crash down the hill onto... No, down the hill onto Sniper's position in the shack. In the shack, I don't remember. With the run over, right? You got the run over? Am I making things up? Yeah. I told you I was too late, so because of that I died. Okay. Fair play. If I crashed, if I pushed with Hamco and Ali, it will be our game. But I was too late. I was healing behind the car. Okay. All right, Blank.
just wondering about Elite so far. How have you been finding the tournament, honestly? Because I think you guys have been a little bit up and down, but you've definitely had a nice little... It's been quite smooth for you so far. So how are you finding it playing in the EMEA League? De asta acum începe al treilea meci. Very difficult and EGB. we are trying so hard. We are trying our best. Do you have any particular teams that you're looking to... You have a lot of respect for across the board and you kind of don't particularly want to fight? Yes, of course. Frag machines. Okay. Well, thank you very much, my friend. Thank you for joining us here on short notice before we get into our next game. Good luck in the next games, mate. Thank you. Good. Bye. Great stuff. Thank you very much for joining us as well here for this impromptu interview to get things going. You guys at home can join in on all the fun too. You can vote at the Esports Awards because Esports Mobile Game of the Year. We have PUBG Mobile up for voting. So you can follow the steps coming up right after this and you can vote as well over at esportsawards.com/community-vote. So make sure to help out PUBG Mobile. All right, we have got 2 more games remaining for today and we're changing things up dramatically because we're going to be going to Sanhok. It's jungle time. And even though we had Sanhok numbers in the previous game with the 1700s, look at Blank, he's all happy for the music. He's bopping, he's juking, he's jiving. We've got Sanhok coming up and then Erangel afterwards. So we're going to have A versus C. Don't have too much fun, Blank. It's not allowed. What are we thinking coming into Sanhok, Blank? I'm thinking that, look, I've got the lions, like you said, on the shirt he did, the predators of the jungle, and that's what I want to see in this game. Fiți atenți aici, băiatul ăsta. The jaguars, I know they are, just hunt down the other teams. What's good, bro? What are you trying to say? Come on, have it out. Don't live in the jungle. But they're called the kings of the jungle, John. Bă, băieți, ascultați-mă puțin. Băiatul ăsta mi-a zis să îl ajut și eu cu o promovare cu astea. Omul mi-a dat 20 de euro, fără să-i zic nimic. I-am zis că nu-mi trebuie bani și astea. Și hai să dăm și noi acolo un mare raid și să-i dăm un subscribe și un like, vă rog frumos. Haideți, omul mi-a făcut mare a donat și el 20 de euro să-i fac și lui niște... o promovare și am zis că fac și eu zi de o promovare și mi-a dat bani fără să-i cer. Haideți să mergem și noi acolo cu un raid și să dăm un like și un subscribe, da? Dar să-i dăm subscribe. Vă rog frumos din suflet, haide mergeți și vă și dați un subscribe acolo. Vă rog eu din suflet că omul, dacă el mă ajută pe mine să-l ajut și eu pe el. Haideți, vă rog eu din suflet. In a few moments time. You can join us over on Twitter with the hashtag EMEA League as well as at esports PUBGM. Do the things. That would be great stuff. All right, let's talk to our commentators here for Sanhok as we've got Maxman and Imperium joining us. Haide, vă rog frumos, mergeți și voi la el. Un raid, pe bune. We've got one for every map, I guess. Yeah, Sanhok is going to be underway. I don't know, just John and Black having a fun time over there apparently. But yeah, John was indeed right, I can confirm that. So that's going to be great going into this one. But yeah, Sanhok O'Clock is going to be on the menu. And it's going to be potentially another opportunity for Unicorns of Love to shine through. Like, really, that first game we saw. We're going to forget about that one. Let's just forget about it. I want to see the step up and I want to see more proactive scouting to then find the fights. Not just have it didn't really work on out. Thank you very much, gentlemen. I'll disappear. Bring us the jungle. Bye-bye. Bye-bye. Thank you very much, Calificarii. Merci, vă pup, vă iubesc. Mersi din suflet. Today, over to our third match of the day is going to be Sanhok. And yeah, what's your prediction? Do you have maybe a team that you're expecting to maybe get some big boy results over here? It has to be Unicorns of Lava. It really has to be. And maybe that's kind of the emotional side of me in the sense of I know what the team has been through. I know what the team can do. I've seen it before and I know I'll see it again, but I haven't seen it where it matters so far in the EMEA League. Another team is Old Team. They played the last game. Now they need to pick things back up. They got, I think, 0 or 1 points in that Miramar game. They need to pick themselves back up, dust off that Miramar dust, and get into the grassy jungle area of Sanhok and get into this game. Now, we're talking about specific teams. I'm expecting just, I would say, a global emphasis on when you're going for a fight, when you decide to breach, you'll get close to an opposing team, or you take the fight and you finish it quickly and swiftly. Or, yeah, the moment that you know that fight is going south, not literally, I mean, it's not going well, you get the hell away from that fight, because third parties are always going to be something that should be in your mind when you're playing a game of Sanhok. So I want teams, the moment they take a fight, or they end it quickly, or they leave it quickly. I totally agree with you. We do see that playing trajectory is down the south side of, or the southeast side of this
Sanhok map. We do know that generally you're able to access most areas in this Sanhok map because it is a 4x4. But of course, the easier it is, the quicker it is to drop for these teams, the quicker they're going to be able to loot and rotate. And as you look at this phase 1, Unicorns of Love take advantage. That's all I'll say. Take advantage, because look at how little teams there are in the eastern coastline compared to the mainland and the other islands. I mean, literally from bootcamp to Lakawi, there's no one. Like the center of the Dorin, circle, there's mreșeam like bine a venit huge pe line that's been crossed through and no Hai one să else in vedem that ce position. So stăgie there's a lot of aici, opportunity for băiat. potentially Unicorns of Love to push on forward, take a little bit more ground control for themselves. So I think that'll be good. Really happy as how SWAT 69 will drop in 2. They saw Naviel not here. They're going Group D. So like Hatton is going to be free because Naviel not in this lobby. So we're going to go up north and Hatton will be our compound of predilection. What I like for Umber is that they have Prolord further away from them. He's dropped on his own just to the north of Quarry. Now, they talked about scouting. Blank talked about scouting in Miramar. It's just as important in Sanhok, but you have to take a different kind of approach to the scouting. It has to be a more cautious, together scouting. So if you do have one player forward, that player really can't be too far forward. You can't allow him to get caught out where you can't return fire or get that return knockdown. Or if you do, you've got to be damn confident that you're going to be able to strive and survive as a 3-man team should one of your players go down early. 100% agree on that one. So yeah, we did talk about then Unicorns of Love. Normally they send a few players towards docks, but I think that here they're really trying to play, like, you know, that team game, get that synergy built up. So I think that's why they're going to be all in Kampong. And Kampong's got easily enough loot for an entire squad, right? Especially in the esports setting, we've got twice as much loot as normal. Then you should be easily looted up to the brim. So great to see. Got a lot of teams actually on the more western side. So I said it, SWAT 69 and Hatton. You got headquarters also on the mountaintop. You're going to have also Royale Esports over there as Snake Squad. Boyka going to find himself Jackie. But then to come back to it, then a lot of teams on the west, I want to see them try and cross over the bridge as early as possible, just to not get pressured by the blue zones and potential teams gatekeeping the area. Now, Peter looking to clap back onto Boyka. What I loved with that Boyka knock and kill, by the way, was with a mutant. It's a gun that is probably the unused weapon, the most unused weapon. I would probably dare say the crossbow and the pistols are used more than the mutant. Nobody likes to use it. Well, I would love to see that gun be buffed, to be fair, and for it to be put back into the meta, a little bit similar to the Tommy gun. Yeah, true. I mean, definitely a mutant. It's great to see that one in play. He's got himself an M4 and a mutant, so that's going to be potentially a decent loadout for himself. He's also got an increased clip, so 40 bullets. Oh my god, gets prone perfectly done on that spray down. But the fact he got prone literally just saved his life. He's going to make it back over to Senku normally very soon, but Vitamin, I believe he took a car or a bike, and he knows that they got the hit markers, and he's going to take an off angle. But the monster! Yeah. Going to take the angle. Vitamin regretting that decision so heavily, and he's just going to keep on cruising by to get the hell away from this fight. Nike's been a little bit tunnel vision in that moment, right? Kind of being a bit too targeted towards Snake Squad and forgetting that they are close to the center of the circle, right? They are right in the thick of potential action coming from the monster. Even Team Umber, because I talked about Pro Lord dropping to the north of Quarry. He rotated a little bit up north. The rest of the team have rotated a little bit down to southwest. Now they're joining together with a lot of information to play around. Trying to come on by. He really tried to regroup with his team. Sometimes you just got to stay steady, stay calm, and he is going to be normally confirmed away because the rest of next continues. You know they're just not going to send it for res in the open like this on the slope. So that is Vitamin normally out of the equation entirely. And, you know, that's a little bit sad to see because Nike's got a great game on, right? They got 18 points in their first game in Miramar. So I was kind of thinking they would use that to maybe play a little bit more passive, a bit more calculated in this Sanhok game. But it feels like they've kind of gone a bit too wild in the Jungle Mountains. Well, too wild. Zessy's going to make it back over to World of Wonders. This team has just been like the surprise, I would say, like a good surprise. Hai să vezi o pauză, că este rugat pentru Panciu și noua lui iubită. Vă arăt și pe noua lui iubită de seară. On the desk earlier, right? They were in third position in their region. Like they were like a team that like no one was really expected to pop off in such a dominant fashion. Like they can lose a few games in a row and they'll still be in #1 position. That's how good their games were so far. You like surprises? I like surprises, yeah. Do you? I like it. I don't get many because I don't normally spend my birthday like in the attic, like alone. Te-am găsit, Jerfis. So
Te-am găsit, pancule, ce-ți fac? Jesus, well, okay, stop flexing, okay? Not all of us have addicts, you know, like, come on, man. Why you gotta just be flexing those addict dollars at us over here, you know? That's a bit shameful, man. That's sorry, I just want to say, you know, I live my childhood in a mansion. Yeah, I'm just saying. It was literally, I'm not even joking. That's the thing, I know you and I know that is actually true, but anyway, what's also true is that, we should maybe getting caught out by 8R Esports. Gata, pancule, ce-ți fac să moară Maybe Simon's going to stay nice and steady. This is a compound I like pretty heavily. I'm surprised they're just moving around. I think he assumed that no one is in this compound. And he's just running by, we're chuck and loot. The thing is, they hear the footsteps. They know exactly where he is. The moment he knocks on that door, he's going to get destroyed. Trick on tree! See, like his tree? Oh, there you go, getting sprayed down. Oh my god, trying to fight back. He's running around. What the hell is happening over here? And that's going to be the kill. Going over to 8R Esports. That's a good trick or treat. Smell my feet. Give me something nice to eat. I thought it was nice and sweet. Okay. No, that's what I've always said. Anyway. I mean, I guess it works too. Yeah, fair enough. Oh, I'm seeing a fight though on the outskirts of Paradise Resort. I do not like this, and I think the teams also very likely do not like this area, so they're going to try and move away. Snake Squad's going to go to the more southern side of the compound because it sucks to take fights here. Like, it's really bad. Really does. A little bit of an update on Unicorns. A lot of position. They've moved away from the Kampong area. They're closer to the likes of Old Team and 8R Esports, who of course Old Team down to 3 players. But I like the fact that they're respecting their position and the fact that they do need a good result. Talking about the teams on the islands that you took that in terms of rotating, Headquarters and SWAT 69, they haven't rotated too early, and I actually agree with it. Snake Squad A+ parking right there. GG, well play. But overall there, the Monster, 12-18. Umbra also going to take a few shots. Even next Congenials if they really want to. But I'm seeing World of Wonders slowly making their way onto the Monsters. I think they saw that the Monsters were moving away from Paradise Resort, so they're going to take the high ground position on the outskirts of Paradise to maybe take the advantage in that fight. There's not going to be enough as Nabe finds a juicy headshot to Sun HP. One of the top fraggers in this lobby. And he's going to be cancelled instantly at the very start of that fight. There's multiple third-party fights going on because unlike the Miramar game, a lot of the teams opting for that center circle position, and because of that, we're seeing a lot of big pocket fights. So I'm going to explain why teams do not like to fight here. You got dips, you got mountains, you got literally everything that people just do not like over here. And that's the reason why World of Wonders is like, we got the northern side, we got a little bit of a mountain top, is looking good. Well, no, Nabo actually had a higher position to them because it's just a higher mountain top, it's a higher hill, so they could really use that point of pressure to their advantage. And now they're going to send the team on forward. They got the information, they got 1 knockdown and 1 flush. They're going to find a second flush actually down onto the side of Sun HP, so that's one of the top fraggers out entirely of this lobby. They still got Zessi though. We know the guy Zessi, he can do absolutely anything. And we'll see if he's going to pull on through. But they're going to retreat, going back into the compound and just really escape the grasp of the Monsters. And then a third party from behind the Monster allows Snake Squad to knock down Crazy. Again, third parties coming through as 8R heading on towards RGSG, or should I say RGSG heading towards 8R. Yeah, I think that here you really want to see 8R Esports put a lot of pressure onto RabGSG, make sure they don't contest that compound. Reason why, if Old Team is on the east of the location, here a big fight's happening, they're going to try and third party, like right away. Definitely. So here is really a big amount of work on the shoulders of 8R Esports to make sure that they do not get fought over for the compound, because if that's the case, third parties might be ensuing. Ooh, so phase 2 shifting up northeast. The only team that is really in that area on their own is Nasser Esports, and you've got Ban right in the middle. We know this is Kyle Harris's favorite place in Sanhok, Kappa, but Ban is such a tricky place to play around because that you got that vast high ground ring around it, so to speak, and then you got that low ground kind of not even compounds, just kind of protective blocks area, which is so tough to play around. So these teams have to be very careful how they move around the Ban terrain. Is it Ban his favorite compound? I thought it was the top they liked. Yeah, so ăla cu verde numai pe bani idol. I'm not gonna lie, he always like those as like ăla cu verde e pe bani, șeful meu. Like he doesn't like a normal compound. That never happens. Ăla cu verde e aici, bă, nebunul meu. Oh my lord, but either way, it's gonna set Nasser Esports Nu pot să-ți dau că nu ești activ. Am zis că dau numai la oamenii activi moderatori și trebuia să se mai scot cu mulți idol. A little bit more where they currently are Cu located verde just de down the aici, south puiul of meu. Camp Bravo, and then Unicorns of Love, right? Another team that can just shift a bit up Moderator nu pot north. să dau, că am scos la mulți și o să trebuiască să mai scot, bă, idol, îmi pare rău. Teams out and gain Da, control Venom, of asta this e cu phase 2. Yeah.
World of Wonders, they're trying to move away. Once again, they did lose 2 players. They're going to be encountering SWAT 69, and here it is. The shots will be coming out onto ZC. That's another top fragger out of this game. World of Wonders might actually go out in 16th position if they do lose Enjoy 7. We've seen this guy do a few clutches in the scrims recently, so this will be exactly where he has to pull up versus SWAT 69. Finding nice shots on the barrel over to Miramar. And begin for the nade play. Here's SWAT 69, a little bit spread. I do like it, creating multiple angles of pressure. That's a clean nade from King. Little lobby. Oh, is it good? Oh, 2, 1, 2, 3 grenades, and yet Enjoy 7 will survive that one, but Demar able to push over to the rock. He's going to go for the push, goes for the jump shot over with a silencer on top of that barrel, and that's going to be it. World of Wonders out in 16th, and I believe with 0 kills potentially. Yeah, it's going to be a 0-point game for World of Wonders. Hey, look, you know, I don't really have anything to worry about, but Royal Esports, they have something to worry about because whole race are creeping up on top of them, but K gets taken out straight away. Yeah, they did spawn in as a 3-man team. It's going to be Savage X and Elusive. Elusive, he's playing in that little coffee shop I did mention earlier in the chat, so he's going to try and play over there. Hopefully that coffee's going to wake him up and start to pick up that fight. Savage X in a mini 1v1 around this rock. Newman, though, is going to be able to find himself Savage X, greatly executed while he's pulled up to go for the res onto Zeko. But that's going to be kill number 2 going their way. And where is Elusive? I have no idea where he is. He's just staying safe. He's chilling. That's all I can say, staying safe. But I tell you, isn't chilling. That's headquarters on the monster because they're fighting in around the north of Paradise. Yeah, headquarters, they want a piece of the Paradise Resort. 3 knocks on the monster. It's going to be a 1-man team. Nabo did great early versus World of Wonders. Can he replicate that amount of success now versus Headquarters? Headquarters took himself game number 2 on Miramar. So show to Sanhok. Let's see if they can take another dominant win, another dominant performance. As Lockhart just not really too sure what he wants to do. Maybe also giving a lot of time for Mad Max to get rezzed up by Navo himself. Headquarters maybe staying a little bit too long on the northern edge because SWAT 69 could third party on that location if they really decide to do so. Well, Headquarters are threading with caution because they know around the Paradise Resort area, because it's kind of cup blocky, you can't really kind of scout too much. Otherwise, you really potentially get caught out. So Headquarters are waiting for the heal to come through, and the grenade is going to knock down Navo. Ida, great engagement. They're going to go for the kill confirms, though. That is going to be Mad Max also falling to the ground. It's falling into the smithereens pits of death. And that's going to be it. 14 teams still remaining. And yeah, like Headquarters, once again, clean push. They went as a team, and they got the win. Yeah, and of course spells another poor result for the monster. We could see the end of their potential run to get into the top 16 after this game. They'll only have 4 more games after this. We've seen crazier things happen though in the world of PUBG Mobile. Anything can happen. As they decided to fast play Wildcats, they're spread quite nicely, and they use that sniper tower to get high ground information over SWAT 69. Little sneaky angle where GSG will be taken out from this game apparently in 14. Overall, SWAT 69 here in a position where, like, their top side of the circle, I think is good. But if the circle keeps on going up northwest, like, we know what's going to happen, right? The blue zone is going to come heavily and strongly into play. A lot of teams will potentially tick down, take a lot of damage, even potentially die to the blue zone. So I think that here teams maybe taking a little bit more control up north would be a really good option because the southern side of the circle is clustered with teams. Oh, and Unicorns in love. Ulysses on the backline, he has to be very careful of Royal Esports and use any kind of information he has to send out to the rest of the team. Unicorns love maybe not being as proactive as they should have been, which meant that Nasser Esports have gotten closer to them and might have the best of Unicorns of Love, with 2 members prone down in the sniper tower, using a third-person perspective to get valuable information. The thing is, if one single player of NASR not only get information on where Sandra and Nano currently are, but also get close enough to chuck a grenade, or you got to abandon ship, jump over and escape, and you're going to go downhill, so that should be easy pickups for NASR. But also, that means that, like, really, I don't know, really, Unicorns of Love just can't escape on this. Like, when I think about it, if the information is given over, this is a position where if the team knows you're there, you're locked and loaded in that position. As over to 12-18, taking a 5 versus side of Umbra. Find himself to make knocked away first, but Umbra just not going to pull the trigger just yet. Dyke is doing what he can to throw out those smokes to give space for the rest of his team, and he realized that he does have to disengage back, because when you throw out smokes, you are actually alerting your opponents to where you might be. So throwing out those smokes, you actually have to go back a bit from them
for that revive or that disengagement to really be pulled off effectively. And I like the fact that Umbra aren't focusing too much on this fight. They've done what they can to create the space, and now they're looking more northerly because that's where the circle might be heading. I think that they just know the 12-18. If they want to push, they're going to have to go a little bit downhill, and I think that they know that they can pick it up one by one. And they're the most central team with Nick Congenials in the circle. So why would you take a fight out of your point of interest, out of your point of comfort, if you got a decent position for the entire game? Like, wait to see where the circle's going to go. If it does center up on 12-18, sure, take the fight towards them, but until now, there's no reason to do so. Now, Unicorns of Love, I can see in the kill feed, have caught out a member of Nasser Esports. It's actually going to be a second knockdown, so this could give the time for Unicorns of Love to strike very heavily as Mumo is taken down to Sliver of Health. Gonna back to the spawn location of this game. We're gonna go back on down towards Ban, see where that's gonna be happening. Hey, mention Ban, that is where it's gonna be ending. You spawn here, you die here. As an ASR, you said it, a few players knocked away. They're getting naded on down by Unicorns of Love. It seemed like an ASR, they relieved a little bit more pressure. Unicorns of Love able to move away from that sniper tower. Now they can assault this team. They can take that position on the mountaintop. Sure, there's a compound down below, but Unicorns of Love got that high ground position where they can easily pressure down the remaining players of NASR. Royal Esports have been rotating for the majority of this game, and honestly, I'm okay with it because they've been rotating towards the edge and they've been very cautious on their movement. They've been able to extract a lot of information along the way. But as we can see, they've only got 2 kill points. There's still 12 teams left in this lobby. If you go out now, they're getting only 1 placement point. Yeah, and I think it's fair to assume that is not a lot. No. You don't get many points. That's the objective of the game. You want points. Yeah, don't die now, please. Avoid it. I mean, teams are going to be done eventually, so fair enough. So, I'm asking too much, I think, from a lot of these teams. So you know what? Fair enough. Teams may die, but try and make the best out of it. As we're going to see actually AR Esports pushing towards 12-18. AR Esports down below. They're going to try and best to push their way up there. But actually, up north, we've got 2 great teams. I was a little bit confused who was who, but no, it's going to be Naked Continuals towards the fast pay Wildcats. As Bitters Vitters is going to become a snake in the grass, waiting for the opportunity to strike. I really like the fact that Umbra disengaged away from 12-18 in the previous circle, because they know that playing around the ban area is tricky enough as it is, and playing around the ban area and trying to take a team fight kind of this early on is even harder. Early spray. What? Congenials down to 2. No, they get knocked out. Oh, spots Bitters Vitter on the corner of his eye. Bav is going to confirm that one. Normally very soon onto Bitters Vitter. Wildcat still 3-man team looking good in this northern side. But SWAT 69, they hear the shots from a distance. They might try and capitalize on the opportunity to third party on this fight. So they've got to try and end it right here, right now. That nade from Moss. It looks good. Run to Yankee. Is it Yankee or Yankee with no brim? Perfect nade, and Yankee with no brim it is. And that's going to be next Congenials out in 12. Yankee do that day, fast pay, continue, and of course save the day with that beautiful grenade. They'll continue on as a 3-man team. They're on the northern side of this circle. You have a cluster of teams on the eastern side with Nasser, Unicorns of Love, and Royal Esports. But I like the fact that Ulysses is off angled on the side of his side, and Unicorns of Love are using the high ground to their advantage. Yep. That's going to be 0 out. Zeko actually out. Nano doing something like this is actually potentially a really strong position for the side of Unicorns of Love, and I like the fact that they did have that Ulysses on the side, but we're having potentially a ban finish. What? I have never had one yet. I'm so hyped for this. It's going to be a pain in the ass because going down the hills of that ban train is so harsh, and you really get so easily punished that the timing of that is really going to have to be so well executed, and maybe being a bit aggressive and proactive 30 to 40 seconds before that will make such a big difference as Polaris go down in 11th. Thames team still in this lobby on Sanhok. Sanhok o'clock, you know, it's a good time of the day. Teams are peeking through. But especially Umbra, right? They just moved away, as I mentioned, from 12-18. They didn't need to take the fight, and that actually rewards them with a great position up north of Ban in that little compound, in that little shack area. So I think that they got still a really strong performance to pull up in this game number 3. And their teams are like, since the spring split, I did not like how they played on Sanhok. I did not like it. But now, Sanhok is like their key map was Miramar. So I think that they definitely improved a lot on this map of Sanhok on the jungle map. SWAT 69 pushing their way up hill versus Umbra, Prolord, Morteza. They're all going to be peeking it out. They're going to be taking the shots towards N7R. That's going to be the first player of SWAT 69 going down. They're getting third party actually from the side by the Wildcats themselves. SWAT 69 taking too long on that rotation, and they are regretting it though. Cert able to do a little bit of work for his team.
So I think that this is just dead in the egg. I think this is not going to pay off. All of their players going to be dying to the blue zone. Zert taking a one solo man team fight versus Umbra. There's no way he makes it out alive. Plus, because of that circle, every single team is on the edge of the circle as it shifts down south, right towards Ban, as headquarters is going to get punished by Morteza. I want to see the circle go further down south. They have a perfect ban finish. That would be perfection. Zerk going to go for the last second rest. Actually able to get them all back up. Morteza trying to take control. He's got the barrel. That's an easy 1v2 kind of weapon. Goes for the bloom, picks up one. Now he needs the rest of his team to follow up. And they find himself. So that is Morteza clearing out the lobby with Pro Lord. And that is it for SWAT 69. No double chicken dinner today, my friends. 7 kills for the side of Umbra so far. Snake Squad are waking up and being the snakes of Sanhok, getting 4 kills from their side on the western edge of the circle. Playing around the ban area. 12-18 are going to be the only team that are on that lower ground train. Can they capitalize off that and pick teams off one by one as it rolls down the hill? This is actually very similar when you think about it to what happened on Miramar that last game, right? You got 2 big mountains up north, down south, and the circle's actually going in the valley area downhill. And all of these teams got to run down, and they're going to be fighting each other over those ledge, over that low ground position. This is going to be a huge game. We still have one team down below. That's going to be 12-18, contested potentially by Ulysses of Unicorns of Love. They're trying to take that position. Unicorns of Love make it still as a 4-man team. Wow, 12-18 do get eliminated. That's a CIS team out of the lobby. 5 teams still in game. You got Unicorns of Love. You got NASR. You still go self. Also Umbra. You got Snake Squad. This is a game that I was not expecting to finish in such a manner. Snake Squad get one player taken out, but Boyka looking to return fire and knocking down Jumo from the other side. But Morteza, third parties onto Snake Squad, and now it's just Boyka left standing. Oh, that name Pro Lord is going to be escaping the blue zone. Barely, not going to be ticking down whatsoever. Umbra down to 1. It's going to be a tricky one. Unfortunately, we're going to be using one team that's going to be Umbra eliminated in this game. It was such a hard way to make it down here. And now, Unicorns of Love, they're taking control. Ban is their home. They spawned it and they're about to close off this game in the same location which they arrived. Can they do it? Can they finally get their chicken dinner? Is this the redemption arc for Unicorns of Love? We'll have to wait and see how they deliver on the action. They have 8 kills so far. Is Pokus going a bit too aggressively forward? Boyka is down below behind that rock. Has he been spotted out? Nasser lose another player. They go down. It's just 2 teams left standing. Oh, he finds it. Pokus, that's a kill confirmed so far. Looking at 9 kills already. Do they know Boyka's there? I don't think he does. The snake is in the ground. Oh my god. No, he misses the shots. And Pokus will be taking it away. Unicorns of Love. They are loved by this map of Sanhok, and they will be taking their very first chicken dinner of the EMEA League. We knew it would happen eventually. They could get some performances. Their shift in mentality to go more aggressive has been paying off. Sure, on game 1, I said we forget about game 1. Game 3 is what it's all about. Exactly. In the words of System of a Down, wake up. Why don't you put on a little makeup? And Unicorns, their makeup was that pink unicorn glitter to help sprinkle it along this Sanhok and close out this game. It was very well played. I talked about maybe they were being a bit too passive in the early game in the first 2 or 3 phases. But again, it's a calculated aggression. And yes, they benefited from the fact that the circle moved down south. Either way, very well played. Imperium, I don't think anybody has ever quoted System of Down in such a way, but it has now happened. Congratulations, you're the first person in history. I've got to say, hey guys, the shirt works. Unicorns of Love got themselves a victory. This is a monumentous occasion, Maxman. Fantastic stuff. Yeah, really fantastic. I really enjoyed it. I think that especially, like I said, is a little bit similar to what happened to Miramar, right? 2 mountain tops. Unicorns of Love were the first team was 12-18 to go down below. They contested 12-18 inside of ban itself. The moment they eliminated 12-18, all the team was just going to go towards their location. They picked up the kills one by one. Just great play from Unicorns of Love and great shot calling also from the IGL. And despite almost a barn finish, I'm glad I didn't have to see too much of barn. Brilliant stuff. I was wiping the sweat off my brow, boys. Hoi! All right, thank you very much, gents. I'll get you back for Erangel in a few. The worst place in all of the maps, for sure. Barn. Rubbish place. John Xander joined me here to break down this ending. Get themselves the victory. Brilliant stuff. Acum ultimul meci mai sunt ei. Hai că poate fac și acum meciul ăsta ce trebuie și forță. Mai urcă și în clasament. The ending was not the greatest, but Unicorns of Love, they actually make it happen in the end. And honestly, it felt like they had
pulled things back a little bit there for Unicorns of Love. Things felt a little bit more, you know, calculated, a little bit more concerned with the other teams surrounding them, which I love to see. The big thing for me is that Ulysses wasn't really overstepping his mark into that circle. Aud în chat, mă, cum să mă aud în chat? Mă aud bine, mă. So, you know, maybe they had that weird game in the start of the day there, but they've certainly learned from it. So da, meciul ăsta a apărut kind of thrown away, but this is like really kicked them up the bottom, and now they're doing way better. Să nu spui nimic ce ați făcut, că te înjur. Lasă să vedem. As we know, they like to take fights, they like to get those kills on board, and Sanhok, the most chaotic of the maps, so I feel like, you know, it was destined to be, and they were able to pull through on it, so yeah, we'll see where that lands them on the tables. Yeah, definitely a they were like the lions of love down there at the jungle gym. The kings of the jungle, John. Let's take a look at the overall points coming in from He hates us. 26 de puncte, bine să acolo pentru Unicorn. Team Umbra de pe locul 3. Bă, ce bine merge Team Umbra, bă, unde fac ca să mor, dacă nu merge bine Morteza și pe ăla. Prolor de la ce bine joacă și Morteza. N-ai voie să spui, nu spune. And then the animal that everyone loves, the Nasser, you know, that one, 15 points. Eu nu te pup. Oh yeah. Seara bună, seara bună. What is a Nasser? Blank. O kill pentru Team Umbra. Merge bine echipa lui Paca, echipa nu e echipa lui. Merge bine în echipa în care e el. Mult face Morteza și cu Prolor de la face echipa aia Team Umbra. Forță, o ridică sus de tot. No response. I feel victimized here. O să scot aia de la Nightbot, bă, cu emoji-urile alea, să le puteți spune. Pula mea s-a făcut 2 puncte în pula mea în 2 meciuri. Nu, frate. Da, meciul s-a jucat cu Dulan. Headquarters with 6 points on the board. Unfortunate for World of Wonders, a very uncharacteristic game from them. Dați-vă acolo un like pe YouTube, da? Mersi de like, te pup acolo. Alexandru, mersi de like, te pup. I mean, you know, they drop boot camp, they go Paradise Resort. They're looking for a fight, really. Yeah. That's sort of what we drew from that game, as they were. Cristi, hai să nu vorbim, te rog frumos, dacă nu vrei să-ți dau timeout sau ban. Maybe too much so in that early stage, I think it's fair to say, and they dropped obviously with 0 points, not able to win out the fight. Nu mai dați spoturi, mă, Atis, nu mai scrie, nu le mai scrie, nu le mai răspunde ce ați luat, ce nu ați luat, lasă așa. Mai au 4 meciuri fără ăsta care se joacă acum, mă. Terminați cu întrebările. Lăsați-o în pace. Actually, that's a good point. They're not playing anymore, so they're done. So there's like, well, let's fob off for now, I suppose. Let's take a look at the highlights. Highlights coming in here from Sanhok, and just aggression blank throughout. Au început să dea drumul la brațe ăștia de la 69, să mor. De cât am mai făcut și ceva acum pe sfârșit. Vinul ăla i-a ajutat mult. We were all talking about it backstage, just saying that it feels like the rotations we saw from weekend 1, where we were like, yes, EMEA, super smart lobby, super smart region. It feels like right now it's just that's all been thrown through the window, and they're like, we fight, only fight, no rotation. They've smoothed out all the brains in the league. It seems to have just gone full. Let's go. Guns, good, shoot, bang. Yeah, I'm okay with it though. I like it's set up for some exciting game here, and to be honest with you, when you get like a barn finish here, I'm okay with teams just full sending for it. Nice little nade here from Nicer. Mohammed again, we saw him nading out from the car earlier, and now we're seeing him throwing in some better nades once again. So that guy seems to be a guy to watch out for when he pulls the pin. And playing little cheeky snakes here and there, and this can be the problem for some teams here on Sanhok, right, John? I think one thing that does characterize Sanhok a lot is that there's so much foliage that provides you decent cover. So a lot of teams have a hard time spotting out those snakes. Yeah, become one with nature. Be the plants. That's what you need to find on Sanhok. You're right. It can allow teams to, as you say, snake in, be close, and be in these unexpected positions where you can find it. I mean, that's why Mortez is one of the best fraggers in the tournament. Yeah, that guy's crazy. Just actually nutty. Cheeky jump drops, cheeky jump shots. Very, very nice indeed. Snake here from their position was able to get quite a few frags, but Umbra continue to be impressive. It's not just Morteza, to be honest, even though he's doing well. He's doing a lot of work. But just the entire team. Highlights. he was
lot of the highlights. Panciule, ești aici, Panciule, zi repede dacă ești, Panciu e aici. Unicorns of Love as well. Let's just, you know, it's Morteza Day. Let's just do that. How about that, John? Just easy Morteza. If it was a Flintstone car, I'm telling you now, he's the one with the legs flailing underneath it, pushing them forwards. That's what I'm saying. Very, very impressive stuff. But again, really happy to see the step up for Unicorns of Love here, Blank, to be able to get some decent points on the board. They were trailing, they were middling. It did feel a little bit chaotic on their previous. Da, acum urmează ultimul meci. Ultimul meci joacă Bloodline acum. This team wants to be, considering what we saw from them in terms of glimpses from the World League when they were UDR killers, Blank. Yeah. I mean, I really dragged them on Erangel. Let's be honest with you, but they seem to have dragged themselves. Deservedly so. But they kind of dragged themselves out of the dirt here, and they're doing fantastically well. And I think that the major thing for me is they ended that game with a lot of players on board. I believe it was 4 they ended the game with, which is really good, especially for a Sanhok game that ends in barn, because barn is just like slopes all around going down. Mai se joacă Roland mâine și mâine și după aia vine finala de la EMEA și se califică 4 sau 5 echipe, nu mai știu exact câte, 4 sau 5 oricum. To the end game, and it doesn't only just feel like they're, like as John said, flailing around to get to that end game. It feels like, you know, it was. Dați voi acolo un share cu YouTube-ul, vă rog frumos. Un share și un like și dacă ne dați subscribe, deci subscribe. We can hope to see in future rather than being kind of a blip in the matrix. Yeah, it was definitely a bit more calculated for sure from them. Let's take a look at the total damage and see what's going on in. See how Unicorns of Love is able to stack up against some of these other teams that were able to put up the numbers. And yes, now truly on Sanhok, some Sanhok numbers, John. Absolutely. I mean, it's. Umbra, ia te conduc acolo cu damage să moară băieții. It's very large bars. Doar 3, da, mă, da, bravo. Doar 3 se duc. Acum se dăm. Where you are going to be playing so close, and that's what the foliage allows you to do, right? That's what we were talking about earlier, how you can get a lot of teams in close quarters, which means that damage just goes every which way, and everyone takes their slice of the pie. Yeah, you've got old team there, emphasis on the O in their name, because 0 pointer, very, very unfortunate. But yeah, it's not too bad. I think Morteza, though, he is really gunning for that top spot in terms of damage. You don't want anyone to take that off him. But again, what we can also talk about is Prolord from that team, because I think that those two are kind of like the dynamic. Nu mai întrebați, că n-are voie să vorbească, sunteți nebuni? Lăsați-mă în pace, că n-are voie să vorbească. Nu mai întrebați, că vă dau time-out. A venit omul să se uite și el la meciul care a jucat, lăsați-mi să se uite și el liniștit. Again, heading back straight to the beginning of that match, there's some wild rotations, some really wild rotations today, and you know, Miramar was a little bit more calculated, but again, teams didn't really fully take advantage of the positions they actually held. So going into Erangel, going forward, James, what I want to see is it to be a little bit more clinical, a little bit more white room. I think a lot of teams see Sanhok and know Sanhok as the smash and grab map, the battleground even, I should say, because a lot of teams approach it very differently, even to a certain extent, even just the drops themselves, and knowing that if, for example, there's a hot drop going on in Painan, they're going to take that fight. They're going to take one side of each of the river and have a standoff for a little while. Let's take a look at the top players here from this game and see what's happening. It's Prolord, it's Morteza. Actually, Black, are you cheating? Did you know that Prolord was going to pop on up? I didn't actually know, but you know, I was just paying attention, bro. That's all. All right, okay, yeah, like we're supposed to. He's got 6 kills on the board, so I mean, fair enough that you were paying a little bit of attention to him. He did a lot of work, but 0 assists, which means the rest of his team's carrying him. No, maybe. No, he's doing fantastically. Let's be honest. Yeah, doing very well. Blank. I think that what's gone on here is just nice seeing again. I'm bringing it to that number right in the middle. You can see it's a bit transparent now, but the average damage done is around 205 right now, which means that, you know, consistently Morteza, and I would almost say Prolord now, as he's starting to work his way up the ranks, are doing almost double to triple what the average player in the lobby does. So it's no wonder why they should be at the top of this lobby. And I think it's important to remember that's encapsulated within like kills and damage, right? Because that seems to be where Team Umbra shines. They're not this huge player
replacement team where they get these chicken dinners all the time. Da, asta e They ultimul care pump in joacă the work with the Rodan damage. pe azi. And if you guys mâine remember și pe when we mine talked după about aia. the very beginning of the tournament, if you weren't there, I'm going to recap you right now. We have a change in tournament point structure, so there's much more heavy weighting towards the kills, and this opens up a brand new type of playstyle for a lot of teams where they can be more aggressive and also reap the benefits of doing that rather than just sitting around on a little chair waiting to get that chicken dinner. It awards you as well if you get really rough circles. If you say, okay, these are rough circles, you can still have that playstyle of like, all right, we're not going to get to the middle of the circle. Let's just shoot at everything around us, and then maybe we can kind of make up the points from there. And we see that a lot in pro play in general. We've got one more game here for today. We've already had SWAT 69 headquarters and Unicorns of Love get themselves the victories. Now we move back on to La 12 Erangel joacă, doar că se difuzează la ora 4 a anului și 6 a României. We had our first Erangel, we had those fields finish. You know what I'm wanting, John? I'm wanting a proper urban ending. We haven't seen Avem one for echipă a forță while. acum I want to la get meciul something ăsta. like a Yaz, something like a Pachinki, some proper crazy urban ending. What do you think? I'll tell you what we haven't seen as well as a military circle, a military ending so far in this tournament. I'd be partial to a little bit of a southern shift and, you know, going over to the military base. That'd be a little bit of fun. Maybe crates and Nova, who knows? Could be crazy. Actually, as one of my favorite places on Erangel 2.0 is runway in military because of the differences that are there. The extra craters, the BRDMs that are all crashed up there. It's very nice. But anyway, thank you very much, gentlemen. I'm going to send you off. I'm getting word that we're almost ready for this game here for Bă, Erangel. Atis, aveți acum turneu și voi la ora 10 României, nu? La ora 8 a noastră aveți turneu, nu? La Franzelă. Finishes down towards that runway. I feel like I've asked you this in the first week, actually, but Too much, but we saw it in scrims after the first week of EMEA League, so I'm definitely partial to military finish. Perfect. All right, I'll disappear. I'll let you get on with Erangel. Enjoy. Thank you very much, Kalash. And yes, the final game of today is going to be coming up in just a few seconds. And what a day it's been. I know that we had that first game on Erangel was a field finish. It was very slow paced. It was won by SWAT 69, but now like that Miramar game, that Sanhok game, they delivered in such epic and big fashions. I enjoyed every single second of it. I'm hoping to see an Erangel game that does deliver in really big fashion in terms of how the circle is going to be closing up. And I'm going to do this once again. Bă, eu cu Atis sunt prieten. All over to the southern side of Georgetown. Suntem prieteni, ne știm, ne cunoaștem, suntem prieteni, vorbim, nu... Noi glumim între noi, să nu credeți că avem ceva sau să interpretați cu colegul din echipă sau că am ceva cu ei. Atis știe că n-am nimic cu nimeni. De-aia și a venit aici la fratele lui. I think that's a mix of two things. One, the teams who are doing really well in the standings, Ochii pe tine, nebunule, te caut. World of Wonders, are maybe being a little bit looser. They're not maybe try-harding as hard. Ca să știți și voi, noi glumim când zicem așa. Aggressive-wise and maybe just testing each other, testing other teams. And Ne then the permitem că ne teams știm who de are mult timp. doing not so well realize that Haide mă să vedem, poate face acum Bloodline. Măcar 15 puncte dacă ați făcut Atis e bine. 10-15 puncte dacă ați făcut meciul ăsta e super. Marcă meciul ăsta e greu, toate echipele bune acolo, e Purina Power, e Iraki, Godsend, Navi. I think that like, that actually might be the reason why today Polar Ace did not really perform in the way I was expecting them to do. Like they played a lot more passive than what we've seen today, and you know you did mention that the shift of meta into going more aggressive, aiming a lot more for kills. Polar Ace tried to go for the more passive approach, and it seemed like things haven't been collided. La ora 12 joacă. John, you wanted a military. Am ca niște napolitani de viața mea. 100%, not 100%. But, as Imperial would like to say, the law percentages does say that there's a pretty big chance it's going to be ending on military base. Now, when we had a military base finish in scrims, vezi dacă te înjuri după aia ești un bulangiu cordit? one thing we didn't really see, Max, were those ești un bulangiu. Am urmărit și eu meciul, dacă deja știu, nici nu mai pot să mă mai bucur de meci. I would like to see those utilized by, let's say, Vibes and Iraqi Elite. Ești un mare prost, Popovici. Eduard, ești un mare prost. Rotation off quickly enough, because when you look at where they are, they should know for a fact that Yala, Godsend, Kanina Power, Iraqi Elite and Blaze are all in front of them down towards the bridge. To bring in my law of percentages, they're not going to come across somebody if they rotate in a boat over to the island, right? But again, timing is going to be so important when it comes to that. It's just if you caught out in the boat rotation, you're basically Poate sitting cineva zice ce nu mai pot urmări, îmi dau ban. Să mor dacă nu mă dau ban, bani să nu mai ziceți. Urmăriți meciul și treceți voi altceva, dar nu mai scrieți ce lucruri iau. A, crezut că era spot. Because they're just swimming from like, you know, hundreds and hundreds of meters away from the coastal line.
You have a Am question crezut for că you. e What do you spot, make că of te the fact înjuram that să mor. lines are still Dacă going for that dacă era rotation, spot, te even though înjuram. the phase one circle is so heavily down south? Do you think that kind of spells a bit of weakness in their adaptability? Îți nebuni oamenii, mă, n-ai cu ei, n-ai cum They're cu ei, sticking to their n-ai. guns. I mean, I've said Vina this power să multiple rotezi. times. Dar I unde always merg cu said Vina power? Nu înțeleg. Alliance are one of these teams that desperately need a secondary drop location. And I came to the conclusion that that is never going to happen. You know, I tried, proposed, I said, guys, please. I talked to his aura. Am zis să mă Like, scrieți că mai au de voi, pe bune. to maybe have a secondary drop location. He's like, yeah, I know. And then it doesn't change. It's just like, you've accepted, cine just like simt I've din... accepted that I'll always be single. Cine It's să just one of those țin things that's cu just echipa gonna be the case. Bloodline, că sunt români toți, după aia țin cu Team Umbra unde-i Paca și după aia țin cu GSG-ul că e băiatul ăla Laur, român. În trei echipe, o echipă full de români, Bloodline-ul, într-o echipă e un român și în altă echipă e alt român. Puțin să țin, țin cu ăștia, să fie măcar acolo românii. They're aware of the fact that Yala could be coming across. They've Marines Force maybe in Novo, something to think about on their position inside this phase one. And you mentioned Godsend, they've done the same thing. And hey, I like that because in scrims, they did something similar. They rotated across early and they benefited for it. So I definitely think we could see a very strong Godsend performance in this last game of the day. Nu le da bani, le dai time-out. We're mentioning scrims a lot, and you guys might not be 100% sure. So I just wanted to also, like, while not too much is happening, do a big shout out, by the way, to Pro Scrim, the entire stuff. Atis, ai dat like, ia zi la live-ul ăsta, ai dat like. Some scrims for like teams from the MENA region, and really it's been a huge improvement for a lot of these teams. And the main reason why some of these teams have been able to improve so well is because of those. So really a big shout out to the entire team. You got AJ, you got Veggie, you got Aura, you got all the team that's doing a fantastic work on their side. So GG, well played to them. Now, teams up on towards the northwest of this map. You got Navi on South George. You got Punishers underneath just to the west of Hospital, and you got Class Game. They've got 2-2 split right now with two people just to the south of Everest. Am înțeles greșit, in between Quarry and Pachinki. Toți am înțeles greșit. De aia v-am zis să nu scrieți, că după aia Iurea do you think boat rotation should come out from any of these teams, or maybe they should just wait it out until phase 2 pops up? I mean, Bloodline they're doing one right now, and I think it's fine for you to do it really early on, and maybe just like, you know, park the boat on the coastline where no team are going to contest it, and being like, guys, come on, stop messing with me. He's going to get inside the boat eventually. I think this is maybe a little bit too early. Reason why they should know a straight up fact that Iraqi Elite, they drop in mill to power, like, right? They always drop there, they can hold on strong to the coastline. If they just have a wind of information, just câte echipe trec acum și cum ar fi să dea zona partea alaltă, cum am pățit. Relentlessly to make sure they eliminate Bloodline. So I think it's a little bit too early. Might want to make sure that the Iraqi Elite did move away from mill to power, which they are doing. No way. No. What? Yala, you made a mistake before. Why are you making the same mistake? But Nas is going to kick things off. Pe bune, coaie. They're going to go full on aggressive, but the angle of Robdini from the mountaintop is going to be huge. Finding himself on lockdown onto Anas. Corina Power să greșească în halul ăsta. Deci Corina Power a greșit în halul ăsta. Seem like they're struggling once again. At least they do get a kill trade off onto A, so that's going to be great. But I would say just the simple fact that they did lose one player. If you see the Yala Esports sending it forward once again, try and move away, as Anna's going to get knocked away once more. Like, Anna's really struggling to stay on his feet. But Marines Force, they're possibly hearing those shots. They're sniffing an opportunity to third party. So Kanina Power really have to think about, is it worth taking this fight? Is it worth trying to punish Yala Esports? In my opinion, no. And I think they realize the same thing, and they're opting to go a little bit more towards the western side of this island, or maybe they're just mere bine aici, mere bine rău. Gândesc-mă, sunt inteligenți oamenii. Definitely extract himself a little bit from that fight. Make sure that there's a third party as just mentioned from Marines Force. I think they can definitely just extract themselves away from it. Yeah, that's true. But Robdini down below's got a great angle, really rendering those cars, those little objectives on top of the bridge itself a little bit useless. Zyro, you good, man? you need a hand? Okay. Like, yeah, I'm fine. Hey, you know that drop? Hey, easy, dude, easy. No. A căzut, bă, ceau, Elena, te pup. So you good, bro? Like you good? It is what it is. So no team other than Bloodline have gone for a boat rotation. Snipers, Class, they've all gone for that kind of
western bridge location to try and extract a bit of information. The team that I do love is Blaze's position on that mainland, that easy, clean crossroad, not crossroad, but that kind of core point where it's an orange rock rotation essentially from that mainland where they can make their way over to Military Island. I miss it this time. I remember always there was Megastars that were fighting around here, and they used it perfectly. And I want to see if Canino Power can try and do it in a very similar fashion. But then he was like, over on the west, he's like, you know what? I'm going to go move away another angle and go over to the eastern side. Like, he could have sent Gonzo, he could have sent Black White to a way closer. Like, no, I'm doing it myself. I'm taking a fight solo. I'm going to go full send it, find himself as in a 1v1. While Kato, Anas, and Zero, underneath that bridge side. Yeah, Rob didn't feeling extremely confident just by how he's rotating. Like, showed a lot of confidence. Yeah, but I also think they're quite lucky because Marines Force have decided to not in any way go for a third party, and they're choosing to play towards the south side of its military base. So they are given automatically more freedom as Black White is looking to take shots towards Azzy. Gonzo dropped away by Anas of Yalla Esports, finally getting his sweet, sweet revenge. Break coming out from Black White. Nu cred că nu-l dai nou cu aia, Vlad. Pe bune. S-a dus Conina Power. I think that the moment he lost A, so he lost the extra man advantage. That fight was just not worth echipul bă la nivelul ăsta să sară, bă, halul ăsta. Surprisingly enough. And I would say maybe that's a little bit off the back of Canina Power feeling confident that they're, you know, they're close enough to the top of the standings where they can afford to have a bad game. In their first game, they did get 11 points, which is above the average. You know, so I would maybe say that's an element of it, but either way, of course, Yala, who need all the points that they can get, are going to be rewarded for Canina Power's lackadaisicalness. Yeah. Did see ourselves 5-6. They got the lighthouse actually under control. I'm going to house the hashtag. Oh, actually, I start that later. Sheriff on the 5 for the snipers. We'll make it away, that's fine. But yeah, hashtag make the lighthouse playable. Please add doors. I want to be able to make it into the lighthouse and be able to peek from it. That would be huge, but yeah, I think it's never going to happen, so I'm sad boy. You just want to turn your white pale face into a lighthouse, don't you? I guess. Yeah, maybe. I don't know how to respond to that one, but Glass Game, they're responding really well to actually the push of Na'Vi. They find themselves Meki right off the bat. Tixi on the plateau area. He's got a lot of experience in this area. He's doing great plays in here in the past. Silas with a pan in hand once again to diminish that noise to a sheer minimum. Tixi spotted one pixel out of place. He knows a few dangerous shadows are definitely lurking around trying to take his life away. But Tigsy's definitely going to be on his tippy toes, making sure that nobody gets close to his location. And the phase 2 circle shift also puts more of the teams on the western side of the mainland under pressure because it did shift over to the east. It's still firmly in the stranglehold of Military Island. Merg o zi bine. Deci azi pierd, mâine iau win amândouă meciuri. Fiți atenți să vedeți. Deci azi Na'Vi n-a făcut nimic. Mâine să vedeți cum iau win amândouă meciuri. Că ăștia așa fac, așa fac cu toate meciurile. O zi a pierdut, o zi a câștigat-o. Jump shot connects automatic, surprisingly enough. And actually, even though he was playing defensively in this location, the fact that like teams could easily use that third-person perspective to get the information was huge. Na'Vi actually going down in 16. That is Na'Vi not really hitting the results today we were potentially expecting from this CIS team. Yeah, but look, I'm going to give them the benefit of the doubt. You know, we know that when they need to pull out a strong result, they can. It's not that they're not trying to put. Again, a little bit similar to Canina Power, I just don't think they're really try-harding, and that allows for other teams to capitalize off that. That's not saying Class are, you know, are a bad team, because they are a good Imediat team, avem un turneu de 500 de euro calificarii azi, mereu cine să ne jucăm, ajutăm o echipă, nu juc echipa mea, ajut o echipă, că noi n-am știut. Yeah, I like the Irish take on that one. Sure, it is what it is, you know. Oh, that's the version 2.0 of the Irish take. I like that one. Thank you. Got sent in the distance. Like we mentioned it right in the scrims. Like, oh my god, these guys were the scrims always mentioning it. But like they took actually so many dominant wins and top threes in this position. They got the experience. They know how to play around it. I think they're definitely with these kind of circles. Expect to perform really strongly. E o comunitate mare. At the time being at least the force, only them are going to be able to contest the location. Să văd de Bloodline-ul, cred că Bloodline-ul e sus în spatele aia, în verde, e sus acolo trebuie să fie. Da, am zis eu bine. Cu mașina, a se duce la Atis acolo, că te-am văzut. I do want to say that I called it with the bow rotation, and I called it with the successful bow rotation. They're unscathed. Yes, well, actually,
Yeah, actually, no. Poftă mare, puiul meu, poftă mare. Ce să fac? Uite, mă ieși să vă joc cu băieții. A, bine zona. Dacă poate un noroc. Yeah, I think it's great for Bloodline. However, because they are surrounded by a couple of teams, they will have to be careful how they play this. Circle shift over to Yellow Esports. This could be huge for them. I think they can definitely try and move down south on the mountaintop. Great mini 14 place on Maluchi. Will be able to find himself Capahala. That boat rotation short allows him to find a decent position down south that is not contested too heavily. Stau bine rău de tot ăia din Navi. And you got yourself Marine's Force. So here, maybe a little bit of a tricky spot for them to be in. If Bloodline got a car, if they got an easy way to move out, I would definitely recommend them. No. They're on the edge of the circle. No, Blaze, I'm just looking on the map for Blaze. They're not going for the rotation. Bă, Navi știu că face parte, eu așa zic. Eu așa știu. Pentru că au pozele la fel ca ăștia, ai înțeles? Mi-am dat seama după poze că au pozele la fel ca ăștia de aici, de la Pubg, ai înțeles? E comunitate mare și pe CS, vă zic eu și pe mai multe jocuri. Asta am văzut eu pozele la ea de pe CS, că la fel ca ăștia de aici, de pe Pubg. Al lui Olboi, echipa lui Olboi. Se bat multe echipe acum, o să încearcă să se rotească, să treacă podurile, să prin apă, în toate de astea. Bă, Atis, mai ești aici? Răspundem puțin la întrebare. Salut, Gabriel, te pup. Tu și pe CS, da mă, știu că știu pe CS. Pe CS sunt cei mai cunoscuți, Navi. E Cloud9-ul, nebunule. Yeah, they could definitely third party the bridge camp. Grenades being cooked up by Solus. Will that connect onto Doctor? Yes. Lasă să nu mai vină mai Gregor, că o fost să cu barca, cine a gândit-o? Capahala sau te pup, miau, te pup dulce? Pe Capahala a gândit să mergeți în spate pe acolo? Nu joacă, m-au jucat la 12. Am ce, dau ăștia acum să mor. E echipa lui Olboi, Olboi a fost invitat în echipa aia. They tried to third party, as I said, but unfortunately for them, class games are like, oh, we're still 14, we can defend that, easy peasy, let's go. Sunt multe, mă, e și Cloud9-ul, când era ăla, cum îl cheamă, era cea mai tare echipă, când era nebunul ăla de... Simple as that, they made a bad mistake, class game, were handed those kills, and they took them like it was their child in their arms. And now class game, they have to move into the circle. They are further away. The blue zone's closing on phase 3, and we'll see phase 4 pop up soon enough. Oh, this is cyberbullying at this point. I'm going to call 911. Frag machines are out, 14th position. Class, even though they did take that win, they've got to still move on forward. Back over to now the Eastern Bridge, and this circle. It just loves it's just full sending it over there. And up north, you've got two teams going to be having yourself, of course. Shroud, Blaze, and you're going to have ăla e istorie, mă, ăla e numărul 1 peste tot să moară băieții mei. E meci înregistrat, bună Ioana, te pup, ce faci? Ei au jucat la 12, dar se difuzează acum, mă, nebunilor. Ați să văd, dacă se ducă în dreapta acolo sus sau ce să văd? A, da, se ducă în dreapta. Bravo, e bine. And Blaze have also been third partying with their own grenades, I think confirmed or stole a kill away from Oztech Warriors. And Blaze are still full squad again. They have to make their way over the bridge. Why did Blaze leave it too late? But will they still make a count in their favor? Grenade being cooked up from Ragnar. Will it connect onto Oztech? They're trying to pop the wheels potentially. Grozer's going to take that damage to the face. The Force actually netting it himself apparently. Not sure exactly what happened on their end, but seemed like no, you're not going to kill my team. I'll do it myself. I'm a big boy, so no, nobody kills my teammates. I can do that solo. Sunt mulți, mă, au valoare mari. Oh my lord, down goes the Alliance. They tried to make the water rotation. Godsend caught them out. Godsend are still up as I think a 3-man team. You got class team coming in to the western side of them, and then down on the southwest side you got Snipers, the Force, and Yali Esports. Also will be taken down in this game. Big F in the chat. Heraculi trying to force their way through on this one. Ragnar will get knocked away. Got still one player on their side. It's going to be Dynamics of the blue zone. It's going to be a hard encounter. It's going to be Ali left alone. He's got that smoke to buy a little bit more time. But unfortunately, this is phase 4, so you really don't have too much time. You've got to start pushing on forward. Maybe even just jump into the water would be the most viable option. And we talked about the blue zone there. Vibe 6 are going to be struggling to make it out of that blue zone. Bloodline! Man, Bloodline! Using
their information, using their instinct to have 3 players in the circle on the southeastern side. It's just outside Novo. You've got those compounds, but you've also got the high ground just to the north of it, overlooking the bridge train where Yala, Blaze, Oztec are around there. So they could really catch out a good few teams, but they do have to worry about Marines Force. I gotta say though, Godsend on the other side of this river, they can peek Oztec Warriors if they really want to. If they got some DMRs, if they got some really long distance spot action with like a time 6 or time 8 scope, this could be Oztec Warriors also taking a third-party fight versus Godsend. As Ali is just like, okay, you guys take that fight on the northern side of the bridge. I don't want to get involved. And he's just going to swim his way back potentially to where the circle's going to be ending. It could actually end up being a will to finish. Yeah. Like, you've got 50% water in this finish. This is insane. It is insane indeed. The Force have been eliminated, so that creates a tiny bit more space on the southwestern side. The snipers, of course, are going to look to capitalize on that. Bazzi was able to give information to Bloodline teammates that Marines Force are in there. All 4 members inside one building. Grenade party? Methinks. Methinks maybe. Kapahala. Can he make it back over to his teammate at this? He's going to be waiting on top of this position, which I find is great. Staying on the balcony. If they can get pushed up, going to have Kapahala on the other position who can actually try and get a little bit of a help position onto Athis. So I think overall Athis got the better course of action here, trying to get Marines Force to come over to try and potentially be the bait of that fight. The grenades also coming on through, and then he gets it because we knew eventually they're going to peek over on top of that balcony because of Athis' position. This game is working out so good. Athis picks up another kill, another knockdown onto Wadea, and now he's got to send the entire team, he's got to push it, and that is exactly what Bloodline are doing. They got the double knock, that's what they needed. Taking a 4v2 versus Marines Force. Down to 1 player, and that's going to be Joker. He's trying to run away from his fight. He's in a 1v4. Can he clutch it up? He's got some utility remaining. All of his teammates got decimated. He's going down. Abandoned shit. Joker first, of course, but he does get a sneaky light grenade onto Athis. Now turning it into 3-1v3. He's taking another fight towards Bazzi. The Kapahala will spot it out, and that's going to be it. Marines Force tried to breach it, but it's not going to work out. Bloodline will dominate. Now, with the circle shifting up north, they can quickly move in once they heal, revive up into the circle. Again, great calculated play by Bloodline. All the teams have to move their way in, except for Godsend, who were quick on the mark, going underneath the bridge on the coastal line. So quick, so reactive. I love what Godsend have done. They were over to the western side on the coastal line. Now they went back into the center circle on the coastal line itself. So I think this is definitely a good game plan for them. Sending the entire squad towards Molly of Godsend, and he's soloing this fight, but not anymore. He won't be able to find himself a double knockdown. Still, respect is going to be due going his way. Class Game normally will be able to go for the double res, and Class Game today looking the best I've seen so far at the start of the EMEA League. Hey, look, I've got to give props to Blaze Esports. I question their ability to make their way into these circles, but they are hovering across this area pretty nicely, and they're still up at the full squad. That's definitely going to be having a huge impact. Just like last game on Sanhok, we had a 4-man squad. I think that here will definitely help them put around them. They spot Allen in the distance with the TV28. Tron doing some work for Blaze Esports. Turkish team, they got a big amount of support in the chat. They are absolutely loved by their community, and I think it would be great for them to reward them with a nice juicy chicken dinner over here. So best of luck going into this one. But Oztec Warriors really, they're going full send on the water play. They're just swimming. Yeah, of course, why not? There's so much craziness going on around them that they might just be able to be those little mermaids, pull off a Nasser Esports, emerge from the water, and take down Class. And I think they'll be able to nade it from down below, though. No carcasses, no cars down below. As the sniper's actually going to be on the more receiving end of that fight. They're currently going to still move inside the circle itself. They've got to go down the hill. They're going to force it on. Oh my god, making it over. Sees a few neighbors. Actually picks up one. What is happening? The sniper's actually working. No way, Jose. Yala Esports. Trying to hold on to it, but here it is. Citizen X. Also, AMR going to be dropping down. Sheriff will be the next one to ensue. Thanos has to clutch it out for his team, but that's just snipers. They tried it. It seemed to work really good, but it did fall off at the very end. Can you even keep up with what's going on? Going down left, right, and center. You see the end of vibes going down at the Bloodline. Bloodline are just on top of this kind of little hillside, overlooking these teams, going, what the hell is going on there? The circle does, of course, shifting towards the favor of the 2 remaining Godsend players. So Marley, he was a bit of a sacrificial lamb, and he's created more freedom off the back of that for the rest of his team. I was about to say, Bloodline, take those cars, crash into the tree, the inside circle, you'll have a high ground position, make your makeshift compound, and use that to put pressure on the teams moving away from the eastern bridge. That is how you do it. If they do that, I'm literally going to call it right now, it would be a Bloodline finish as long as they pull off that strat.
17 seconds until the blue zone starts closing in. Godsend are staying on the coastal line rocks. Ozcheck Warriors are swimming across a little bit like they have been doing in the last couple of circles, but Class finds Tron. Oh, full send it. Corsair are going to be cruising through the skies, but down below it was Class Game, and that is going to be them just absolutely popping heads off on the side of Blaze Esports. They're going to be the bridge trolls at this point in Class Game. They've been rewarded with so many kills, but slowly but surely Godsend getting pressured up, getting pushed upon by Bloodline. They find himself one kill, and that is only down to Nate. Oh no! He's going to put himself into the water. He's going down there though. Bazi with the M249 might be able to spot him out. Nice. So he's trying to peek his way on top of this bridge, and not quite able to find a few players of Blaze. Good thing for Blaze. Coursera was not knocked down, pushing in, so he's still staying safe, and he's closer to the edge of the circle. Yeah, I think this is definitely going to create a little bit of a more anchor point. You can keep the pressure down to Class Game, make sure that you not move away from this underlying section. I think Warriors seem like they're going to be slowly making their way back onto the mainland. They evolved. They've got now a few ways to make their way up on the position. They're going to be fighting versus still a few players who have got sent. So, how are you doing, my friend? Popping off. Class Game down to 2. You're going to still have to try and cruise their way on forward. Unii chiar nu merită să joace aici. Da, mă, Bloodline. Unii nu merită să joace aici, pe bune. Cred că e meciul lor, mă, e meciul Bloodline. Eu așa zic. Salut, Florin, da, mă, e meciul lor. Teams really show up today, getting chicken dinners that we didn't see in the previous week, and now Bloodline is setting themselves up for another one. And Yala Esports, the team that I said needed to get strong results, yeah, they only have one player left standing, but with 5 kills being in the top 4, that's really going to help them. That's going to be pushed forward in the standings. They spot him out though. The Rays of Class going to be done out. Oh, and I seem to find himself such a nice position. This is the position I wanted to see Bloodline potentially play into. They do explode the car, going to get a lot of damage down to Anas. He's able to barely survive. He's got 13 bandages, can easily make it back to full health almost, so he should be completely A-okay. But only 4 teams remaining in this one. Bloodline have yet to get chicken dinner. This might actually end up on game 4 being a Romanian win, as Godsend do get taken out in 4th. Let's see what Bloodline can do. They still have a 3-man class team. Possibly ready strike back. I-a ajutat, mă, ăsta, da, mă, și e meciul lor. What the hell? Da, mă, e meciul la Bloodline ăsta, mă. Păi mi-am dat seama acum. But now, unfortunately, taking that shot, Bloodline, they didn't use over there. Aveți să vadă ce zicem, ca idee. Mountaintop that they had earlier under their control. This is a fight for 3rd and 2nd position between Yala Esport and also Class Game. They spot him out. They got the perfect angle. Yala Esport will get in 3rd. Still stellar performance right there in terms of positioning points. They get a lot good in their way, but Class Game will be taking on the 2nd on this one. They find himself an extra knockdown on to Selim. They still, oh my god, they got 20 kills! What? 20 de kill-uri aveau ăia aici, nebun. Into the EMEA League, but can they steal the win away? It's gonna have Bloodline go for the push, looking for the final player of Bloodline. He picks up one, can't find the second, and this will be winner, chicken dinner over to Bloodline. Bravo, mă, GG. Vreau și acolo un GG, bă. Că merită, pe bune că merită. GG, vreau și acolo GG. Bravo, mă. Să știți că va salva mult meciul ăsta, sincer să fiu. Bravo. Dați-mi acolo un GG. Into today's games, I think on a total of 29 points or something like that. It was really low down, and that's going to be a huge boost in their stock, making it to the top 16. I mean, dați-le și voi un GG, mă, că merită, pe bune, haideți. GG toți acolo, da? Yeah. Class Game, take himself 20 kills. I mean, I really want to know what Claris is thinking about that one, because that was a huge dați-le, mă, un GG la oameni. Yeah. Massive. What on earth? Class, I think showing pure class. Merită, mă, să mor. Asta e, dacă sunt certat cu cumătru, ce trebuie acum? Să purtăm ură? Nu trebuie, mă, viețile mele, nu trebuie să purtăm ură. GG, e meciul lor, merită, felicitați. It was the fact that, yeah, okay, they were kind of handed kills from frag machines, and they were handed kills onto, let's say, Kanina Power. But the way they played that bridge line area in the final kind of 5-7 minutes was really good. Definitely so. Thank you very much, gentlemen. Go enjoy your rest, as I'll see you tomorrow. And we bring on our for the breakdown of Erangel. Am văzut, Tatis, bravo. Military finish, but we got a Sosnovka Island in the end. Dați-le-mă acolo cu GG, că merită, mă. What a game. Bloodline get the win, but Class Gaming... Dar nu, mă, eu nu sunt supărat, mă, ești nebun la cap, nu mă întreabă. Eu chiar mă bucur.
Yeah, it certainly was very dramatic for them on the Western. Hai să vedem clasamentul acum. Sunt curios de clasament să văd pe ce loc au urcat. După aia trebuie să facem, după aia trebuie avem ceva de făcut și după aia ne jucăm la turneu. Deci 100 de euro. Very, very well-deserved points for them. A great finish. Unfortunately, they were caught coming a cropper to a sneaky little snake in the grass. Aspiram mâinile, nu știu dacă o să mă pot juca la turneul ăsta, Let's take a look at the overall points from this game and see who's done what. Tot 29 de puncte. E bine, mă, ați avut 31 cu 29, 60 de puncte, e forță, bravo. 32 de puncte a făcut Play, să ia 20 de kill-uri a făcut, voi 14 kill-uri, bravo. This is extremely important for them to get 29 points on the board in one game. Oh yeah, it's a fat game for both. Primele 16 echipe joacă finala. Bloodline, or big weighty teams. But the thing with Bloodline though is bravo. points super duper important. You are very correct. And it will bump them a little bit up the overall standings. They are technically taking points away from teams that really want to make it in towards that 17th position because Bloodline is fairly down the leaderboard. Class Gaming on the other hand, they absolutely outclass the competition here with 32 points, which is just really good for them. Cement them further towards the top of those rankings. And I'm looking at something. 2 points is on the first page. Panciule, stai că imediat trebuie să-ți facem ceva la Panciu. Că rămâneți aici să vă căcați pe voi de râs că avem acum de făcut la Panciu. 20 de kill-uri a făcut ea, acolo ești nebun. Don't we just double check this isn't a binary score sheet? Unina Power, un punct, băi, Natus vise în echipa lor, băi, oricum nu mi-a interesează pe ea de la lor, băi, că oricum se duc la finală. Fantastic. E doar în pulă cum joacă. Nu mai sunt match-uri, nu mai sunt match-uri. Acum vedem clasamentul. I posed a theoretical situation to you guys whilst we take a close Total look at damage Bloodline. 1864 pentru total heal 643, bine 14 kill-uri și 7 knock-uri, bravo. Them taking a more aggressive position as opposed to something that is a bit more and a bit more passive. Like for example, if they had got over to the bridge that Class Game got their kills from, they could have taken that spot. And obviously, when you're in that kind of position on the leaderboards, you need to be trying something ridiculous to try and get yourself back up the leaderboard, surely. Yeah, exactly. You can't just bide your time Da, when uite you're in ăștia that cu sort ei. of a spot this late in the day. You need to 3100 damage. before proactive. El, mamă, 2200 și-a băgat viața, ești nebun. 20 de kill-uri și 14 knock-uri, ai de pula mea ce-o spartă aia acolo. Nu mai sunt logic mai match-uri. Băluie pe 2, da, pentru că ăștia au avut mai multe kill-uri de aia. Degeaba au luat win-ul că au avut mai multe kill-uri. Wild plays, just try something. Let's take a look at those highlights. Blank, why did you look disgusted before? What's going on? Is something happening to you? Something's happening to me right now. I'm going to do some analysis of PUBG Mobile, which is a happy time, but it's not why I look disgusted. I look disgusted at the 3.1k damage numbers coming out from your boys Class Game Esports. But also the 2100 healing they put out that game. So yeah, they've been through the wars all day today. During that Miramar map, they were like fighting everyone, and here you can see them just doing a ridiculous amount of work. I felt this was so fantastic to watch. It's just one after another popping the guys out of the vehicle. You don't see that too often. A lot of times those sneaky players in the cars are able to make some evasive maneuvers to get away. But not for Class Game Esports. And tell you what as well, that off angle was really well Da, mă, știu și eu, dai seama, era logic. Ați plecat bine de acolo. Dar oricum știți că mai aveți 4 meciuri, dacă nu faceți nimic, e miau. Mai au 4 meciuri, mâine și pe mâine, mâine 2 și pe mâine încă 2. Deci dacă nu fac treabă mâine și pe mâine, știți și voi că e nasol. Așa că băgați bătaie mare acolo, că aveți nevoie. Position where it's going to be very hard to rotate, just go for the fights, just try and find those kill points. Yeah, getting those kill points are super duper important for getting up the leaderboard, especially when they do contribute so heavily towards your total points overall. But there is also another way you can get towards the top of the leaderboard. You can see them off in the distance there very shortly. Părerea mea sinceră, eu îl zic oricând și la oricine, Capahala numărul 1, să mă răbăiți, pe bune. Capahala e number 1. Da, oricine poate să zică cine ce vrea, Capahala e numărul 1. And it actually got them to a pretty decent place within the rankings this time around.
and they salvage points that they might not necessarily have got before. Bravo, Andrei, voi They ce might mi-a have been able transferat to de ce actually pick up a de little bit more had Blaze not been on top of the bridge. They actually had a decent position there to guard out Class from pushing on forwards, but it was the players up top. Nutty shot, by the way, flicking up to the bridge there. Really big fan of that. But you can see they just got collapsed on by Godline from the outside once they saw those knocks. So they might have had an opportunity if Class had been able to flush out Blaze a little bit earlier. This play here, though, yeah. Mă uit acum, Atis, așteaptă să vedem. Sprays. I can only assume he'd done like some really decent scouting before those sprays coming in, because you can stand Eu zic realitatea, într-adevăr, e sigur că e greu. Nu sunteți foarte înaintați în ăia, știi ce zic? I mean, he basically ruined the chances of Class Game Esport from winning that game. But do you know what I do love about his play there is the fact that he was out healing in the circle. We've seen a lot of teams maybe give up a little bit too early, with little to no med. This time, Anaz is basically like, I'm going to get in the vehicle, try and get an off angle to both these teams. I can hear where they're fighting from and maybe do something. And so there, in that moment, you actually see the power. Da, m-au jucat bine meciul ăsta, pe bune, chiar au jucat bine, nu am nimic, v-am zis, chiar dacă s-au adus discuții și astea între mine și Alin, chiar n-am nimic cu ei, pe bune, cu niciunul. Pazi mi-e prieten, Capahala mi-e prieten, Atis mi-e prieten. Deci n-am 20 de kill-uri să moară băieții mei. Yeah, and for Yala, I think in part they were a little bit in the danger zone. I can't quite Dacă mai iau win, da. Dacă nu iau win, le trebuie două top 3. Le trebuie locul 3-4 să iese, două meciuri. Up against some of the other teams here, and you do see Bloodline actually getting themselves a pretty decent swath of damage. 3100 damage să moară băieții de bună cap. It is a Bloodline acolo cu 14 it's a kg frumos. masterclass from Eu Class te dau ideea cu aia să John when it moară. comes to their performance. 20 și așa. Absolutely. I mean, we talked, I think it was, what, 2.9k something damage earlier today, where we said that was unreasonable. Well, Class not to be outdone. Între lume, mă, Aurel, n-are importanță. Hai să fie cu vederea. Bucurați-vă că au luat win. James, it wasn't just they were sat in a good spot. I mean, they did have the bridge camp against two teams, but it was the teams rotating in that they capitalized on, and they played the firefights really Îl consider prieten, moderator pe Alin. Acum dacă nu mă consider, e problema lui. Nu mă interesează. Members back up time and time again. They were such a cohesive unit in that game, and I am zis că n-am nimic cu nimeni, să fim toți sănătoși și e loc pentru toată lumea, să fim sănătoși și iubiți. Atis, ia uite-l acolo pe Atis. Silas, bă, Silas ăla rupe să mor, Selim. Silas chiar e bun, pe bune, fără vrăjeală, Silas ăla e... Uite și acolo și Atis, 7 kill-uri, bravo Atis. They keep running into this team. We saw it on Vikendi on day 3. We saw it this morning itself on Miramar, and then again here they took them out. So Navi's got a bit of a glitch in this team. Very much unfortunate. Yeah, that's definitely the right way to describe them. It was exactly what I was going to say as well. It's logic, man. Tenuous between these two teams here. So Class looking very, very good against Navi, who we expect to be a strong roster in these overall. Navi își permit să greșească pentru că sunt locul 2 în clasament și normal că oamenii își permit să greșească. E doar la ciocană, înțeles? Oamenii nu mai știu că ajung în finală, n-au cum să scadă 16 locuri și acum încearcă și ei, se distrează, se bat, se grenăzi, spray-uri, push-uri. Salorică, te pup, ce faci? Rică, stai aici să vezi acum, să vezi însurătoare ce facem. Bravo Atis acolo, bravo. 14 kill-uri a făcut Bloodline-ul. Ăla a făcut 20 de kill-uri. Ori 20 de kill-uri nu s-a făcut până acum, e bine. Bă, rupeți și voi butonașul ăla de like, ce faceți? Să moriți și voi dacă nu dați like. Mai trebuie 3 like-uri și facem 200, dați și voi like acolo. A Gatka finish. Haide cu like-urile alea, forță. A Zaki finish. E turneu, Rică, e turneu. I think so, yeah. Absolutely. Let's take a look at those top killers or top damage leaders Mihai, mersi de like. For our leaderboard Desi acolo, 22 de kill-uri, Snow, Morteza pe locul 3 cu 20 de kill-uri, Silas acolo cu 20 de kill-uri, Tixi, Pro Lord acolo cu 16, Oldboy este pe locul 7. Așa se văd. Dacă vor acolo și el.
Da, Zesi ăla să mor și ăla e Zesi și Snow pe aia să moară băieții. Morteza e aproape de ei, dar uite la damage-ul lui Morteza, uitați-vă la damage-ul lui Morteza, ești nebun, 4900. Just about making it in 8th place, but Morteza again, just about 400 ahead. Ești maker, mă, Morteza, să mor dacă nu ia. S-a ridicat acum iară sus rău de tot Morteza, pe bune. Another 1000 damage today, so an average of 500 per game. It's really fantastic the fact that he's still putting in these big averages every time he plays. Yeah, are Morteza de 50 de kill-uri, ești simțit. And we see sometimes when it comes to, you know, rosters being built around one another, John, sometimes la Morteza și Pro Lord ridică mult echipa din Umbra. Alright guys, I can see, yeah. Auzi-l pe rea, ia vezi Andreea că a rupt. Andreea, îți rup urechile să mor. To enabling players like Morteza when you know that they're able to put out the damage. Panciule, pregătește că vine acum surpriza pentru tine. Enable his kind of plays. Yeah, and we talked about it a little bit earlier today, right? The potential burnout that needs to be backed up by his team seems like that's not going to be a problem for them at the moment. I mean, not necessarily some. Pregătește-te, Panciule, că vine surpriza pentru tine cu gagica ta de aseară. Still going to be towards the top of the tables. Should still be on that first page fairly comfortably. I think it's right to say. And again, their competition not doing so great. Na'Vi dropping down just a little bit as well. Viața mea, mă vezi la anul, promit. V-am promis că mă vedeți, mă vedeți. Nu fiți nebuni. In this placement for Morteza, which is absolutely fine. Keeps him nice and chilled out. Ara, unde super că da. I think that one of the main takeaways from that, James, before we finish up here on the broadcast soon. The main takeaway was definitely the fact that Clash shows exactly how to hold tot de când mi-a pus microfonul ăsta tot îmi vine să mă apropii de el să mă înțeleg de ce. Mult noroc, bă, nebunule. Just enough to watch the bridge where people are coming from. You got to be very wary. That position is highly sought after. Everyone's going to be like, there is most likely going to be a person there. You don't really need to scout it. You have to be really wary of the backs. And that's what they did very well. And you love to see it when a team is holding down sidelines like that. Absolutely. I'm pretty sure I have some Vindex in my kitchen. Dacă joacă la fel ca meciul ăsta o să ajungă, dacă nu joacă la fel nu ajunge. Let's take a look at the overall rankings here for the EMEA League. After day number 4 of the group stage, we have up towards the top, it's still World of Wonders with 131 Mamă, Team Umbra pe locul 2, ești nebun. Fără niciun win, coaie. Ești nebun la cap. 58 de kill, mamă, dar uite World of Wonders, 65 de kill-uri, să moară băieții, în 8 meciuri. Echipa lor, băi, v-am zis, e pe locul 3, nu interesează. Team 12-18, mamă, ce bine și e acolo cu 2 win-uri. Echipa lor, băi, forță, frag mașini și ei. Headquarter să iasă pe locul 8. Nu mai au nimic, mă, în seara asta joacă și la un turneu unde joc și eu. 50 de euro. They've had a great day today. We'll hope they can continue it forwards. They haven't got that chicken dinner just yet, but they might as well have done in that last game with 32 points. You know, fantastic stuff in headquarters. Stai, Panciule, aici să vezi. După turneu, am un turneu acum, ajută o echipă să se califice și e la turneu. Turneul e 500 de euro și se joacă calificările și mă duc cu ei să mă joc, că m-au chemat oamenii și mă duc să-i ajut. Să încerc să-i ajut și sper să-i ajut. Până la power pe 9. Roadline pe 13. Băi. 1, 2, 3 echipe. 13, bravo, mă. Ați urcat mult. Forță, bravo. La diferență de 12 puncte. Atâta trebuie să știi, Atis, și nu fac mișto sau Caterin, că știi că eu sunt pe bune, real. Deci sunteți la 6 puncte de locul 12 și la 12 puncte de locul 11. Și aveți Allianțul și SWAT 69 la 60 de puncte cu voi. Și Blaze aproape, deci știi ce zic? Trebuie la fel să jucați, că altfel e... Înțelegi tu ce vreau să zic, că nu e cu hate sau cu ceva. Știi și tu la ce mă refer, adică sunteți și voi conștienți de zi. De cum trebuie să jucați acum astea 4 meciuri, că astea sunt decisive pentru voi. Deci fiecare meci pierdut cu un punct sau 2 puncte vă coboară în jos, știi asta. Aia, vezi, dacă începeți așa de săptămâna trecută era mult mai bine. Pot sentul pe 18 Bravo, mă bucur că știți. Aia zic, 19 sunteți aproape la punctaj, e greu.
Ia-ți fac față la Godsend și la Unicorns of Love, să mor și la ea. Dar lu beatul cu ăla. Să le urezi, bă, să le zici la băieți că le-am zis eu, noroc să aveți. Ai auzit, bă, Atis? Să le zici la băieți că le urezi mâine noroc. Și ție și lor. Eu nu mă duc să știi ce zic. Vreau să văd următorul, haide mă. Deci locul 24 e departe, e la 13 puncte. Dar de la locul 13-19 sunt aproape la fel, acolo se bat grav. Deci orice echipă, dacă urcă 2 echipe acolo, ce ai auzit? Ai auzit? Bravo. Să le zici să mor. Real, The Polaris e pe 27. Băi, au mâncat și curul tău 6 puncte în 9 meciuri, bă, băi. Vibe să ia, cum poți să ai 6 puncte în 9 meciuri? Da, mă, te pupă, să le urezi baftă mâine, da? Gata, mă, ăsta e clasamentul. Vreau să vă arăt și eu că s-a îndrăgostit aici un băiat. S-a îndrăgostit un băiat aici, stai să facem și noi aici. Păi de ce bravo, Ionuț? Chiar apreciez oamenii ăștia. Puiul meu, să mor te... Jur, nu te mai înjur, că m-ai enervat să mor dacă nu m-ai enervat viața mea. Dați așa să vă arăt ceva, mă. Asta e nevasta lui Panciu Florin. Casă de piatră, Panciule! Și acum stai să facem, să-i băgăm și piesa la Panciu Florin. Pentru Panciu și noua lui iubită mută de pe OMTV care și-au făcut schimb de Facebook-uri. Melodia asta pentru voi, Panciule. Casă de piatră, Panciule, casă de piatră. O iubire mare n-o plătești cu carduri, n-o cumperi cu genți, n-o maschezi cu farduri. Știi că n-are preț, n-are valoare, dacă e o iubire mare. Casă de piatră, Panciule, felicitări, felicitări. Casă de piatră, toată lumea acolo spam cu casă de piatră. Casă de piatră pentru Panciu, vă rog. Mersi, mersi, Ionuț. Casă de piatră pentru Panciu, haideți tot spam. Să spun povestea mea, am fost peste tot și am căutat o iubire mare adevărată. Am avut noroc, de-aia te-am găsit. Nu te-aș mai lăsa, fată, vreodată. Ți-aș da luna, stelele, toate diamantele. Regina mea, tu le meriți pe toate. Inima mea, sufletul, poți să le ai, fată, tu, fată, doar tu. Pentru Panciu și noua lui iubită mută. Casă de piatră acolo, vă rog, în chat. Dragostea e ceva ce nu poți cumpăra, iubire. O iubire mare n-o plătești cu carduri, n-o cumperi cu genți, n-o maschezi cu farduri. Știi că n-are preț, n-are valoare, dacă e o iubire mare. O iubire mare n-o plătești cu carduri, n-o cumperi cu genți, n-o maschezi cu farduri. Știi că n-are preț, n-are valoare, dacă e o iubire mare. Ce mi-am dorit vreodată, îmi spune te iubesc. O iubire ca a noastră, n-o să mai întâlnesc. Nu ne iubim doar la 5 stele, s-au întinse și privesc atent. Știu cât de multe prețuri și dacă nu
Se ofile și florile, dacă la tine nu ajung, strângem în brațe cât de tare poți tu. Iubirea nu se explică, e ca un tatu. Iubirea noastră mare ca un atu. Totul are sens doar dacă sensul ești tu. O iubire mare, n-o plătești cu carduri. Nu cuferi cu jeans, n-o maschezi cu farduri. Bine, băi. Te pup, Panciule, știi că glumim, nebunule, ce ai, ești nebun? Nu, că nu-i bine. Salut, Marius, salut. Panciule, casă de piatră, puiul meu, te hau meu, te tu. Te chiar de tando, să mor. Stați așa să închid ceva. Mamă, nu eu. Ieși, fă. Eu, fă, stai cu minte. Stai așa că intrăm acum forță. Ba da, mi-a să fac și eu asta aici, mă, că nu mai merge, uite și ce am făcut să mor. Ce zici? Mă auzi, mă? Bă, mă auzi? Bă, tătnava! Bă, mă auzi, mă? Sau ăsta nu vorbește, mă, e mort. Mă auzi, mă? Salut, mă, frate meu, ce faci? Uite, stau tu. Bă, dracu, ce ai făcut, mă, mâncați așa cu meu? Ce? Ce dracu ai făcut? Ce-i cu tine? Stai că nu te aud. Tăceți-mă un pic, zi. Bă, mă auzi? Da. Ce-i cu tine, mă? Ce-i cu mine? Să moară băieții dacă n-ai înghițit WC-ul, ești nebun, uite cât ești. Eu? Mesaj? Să mor tu, lasă, stai cu minte cu astea că-s vechi, imogen. Bă, gănea... Mă auzi, mă? Hei, bună! Bună! Ce faci? Ah! Ce zici? Ce faci? Nu că ce... Ești streamer, băgați ești pula în Băgați gură. aici pula în suflet de urât ce ești, de mamut să mor, ce față ai, de ce ți-ai ascuns fața aia? Băi, pion! Băi, pion, mă auzi? Uite, te-ai în gură de urât!
Ți-a luat femeia lângă tine să mor, că am auzit vocea, ce voce senzuală ai, să ne dăm drumul pe ea. Vrei să-ți dai drumul pe ea? Uite ce frumoasă e să moară băieții, ce sprâncene are, zici că-s doi țigani să moară supărați. Băgă-te și în dulap sub acomodă. Ma, ce lume ai de pușcărie, trăiască bărbații tăi, ce nas ai să moară băieții tăi, stai cu minte, transfăgără șanță să mor. Păi ce bărbie ai de genunchi să mor. Băgați în priză, trebuie. Eu gagici vreau mă să găsesc, pe bune, să vă dau și... Ei bună. Ce? Să moară băieții dacă n-am crezut că ești femeie, vrei să te mint? Pe bune, iartă-mă pe mine. Lasă o bată. Bă, să mor. Ești travestit, ești bulangiu, pe bune. Am o pula ca unul, bă. Ce mă? E băiat? Mamă, cine e fata aia de lângă tine? E prietena ta? Nu, e sora mea. Mamă, e sora ta, ce frumoasă. Mamă, ce frumoasă e. Dă să o văd pe ea, te rog frumos. Mamă, bună, ce faci? Bună, stau la o țigară, tu? Uite, vreau să stau și eu la o țigară cu tine, pot? E. Câți ani ai? Câți ani are sora ta, mă? Câți ani ai? 16. Mamă, pușcărie curată scrie, să mor bălăgeanca scrie pe mine, vrei să te mint? Dacă nu mă arestează și din cauza ei. Bă, dar e frumoasă rău. Ne-o dai nouă? E nicio șansă, băiete. De ce, mă, fratele meu? Dă-ne nouă să mor. Haide, mă. Bă, lasă-o, mă, aici să stai, du-te tu, dai telefonul și du-te tu. Ei, lasă-o bată. Ăla era bulangiu să mor dacă nu era travestit. Ce șarta la mă? Ce zici tu? Japonia! Ia uite-l, ia! Ia uite-l, ia! Ce faci? Mie îmi trebuie încălzire, mă, ești nebun. Ce faci? Hello? Bună! Bună, ce faci? Bine, tu ce faci? Îmi dai să te văd și eu, te rog frumos din suflet? Nu, lasă, mai mult, nu dai. Hai, de să te vedem că ești frumoasă rău, pe bune, presimt eu că ești frumoasă. Amândouă sunteți frumoase. Uite-te și caută pe Google mai repede. Stai, nu mai știu. Caută pe Google speritor de ciori. Mamă, păi nu, că nimic, că nu pot. De ce? Pentru că am treabă. N-am Google să mor, am numai altceva. Eu sunt pe altceva aici. Pe ce altceva? Pe ce sunt? Pe de asta, pe, cum se numește, să moră băieții, că am uitat, pe Internet Explorer. Pe Internet Explorer. Eu sunt mai antic, eu sunt mai vechi. Ce e ăla? Cum să nu știi ce e Internet Explorer? Nu e ăla gen pe calculator? De ce folosești ăla? Mamă, pe ăla e cel mai șmecher la momentul actual. Vrei să te mint? Uite, intră și tu, dă-ți-l jos. Să mor, mă găsești acolo, pe bune, mă găsești acolo. Sunt foarte... Dar voi nu mă cunoașteți? Nu, cine ești? Cum să nu mă cunoști? Am scos acum o piesă cu Jador. Stai. The fuck? Da, bă, uitați-vă pe net acum, am scos piesă cu Jador. Ia caută, stai că... Ia caută. Caută, scrie acum, Jador. Da, chiar pe așa sau faci catering? Nu fac caterincă, dar încă... dar nu căutați piesa, că încă nu-i scoate. Mâine la 12 o scoate. Da. Fără mișto, fără caterincă, pe bune, nu mă credeți? Ai TikTok ceva? Am și TikTok, am și TikTok, dar mai mult sunt pe Instagram. Și pe YouTube. Uite, uite, nu, îți dau Instagram, uite, îți dau Instagramul meu. Scrie. Și îți dau și YouTube-ul meu, îmi dai și mie acolo un follow acum pe YouTube? Un subscribe? Păi îți dau un tip pe Insta și pe aceea pe YouTube. Hai, zi-mi haide, cum te cheamă pe Insta. V-am scris prima oară Instagramul meu și acum dați-mi și mie pe YouTube acolo un subscribe, da? Zi-mi cum te cheamă pe Insta. Faci și promovare? Îți fac și o promovare, dar prima oară dăm subscribe și like. Dăm subscribe și like acolo pe YouTube. Zi-mi cum te cheamă pe Insta, că vreau să... Ți-am scris un mesaj aici, tu nu vezi? Nu... Mamă, dar sunteți copile să mor. Acum am văzut să moră băieții. Sunteți minore. Câți ani aveți? 16. 16, e bine, pot să vă arăt. Dacă aveți 16, e bine. Tot ce peste 14 e bine. Panciule, să moră bărbații tăi, ți-am găsit femeie. Haide repede aici, unde ești? Lângă Blin.
Da, nu Cred că găblim te- pe YouTube. Dăm și mie acolo un subscribe. Da, bro, I remember you, vodka. Îmi dați și mie acolo? Subscribe, bunale alea? Nu te găsesc. Cum să nu mă găsești? NG BLIND pe YouTube. Pe și pe Insta. Pe Insta Acolo sunt ai? VRINCIANU. Dați-mi și acolo un follow. Stai, mă, mi se pare cunoscut. Da, mă, acum scot mâine la 12 piesă cu Jador. Ăsta ești tu. Care? Ăsta ești tu. Da, ăla sunt eu. Apasă pe live. Știu, am fost pe live-ul lui Gen. Nu să fac. Mă știi? Da, te știu, mă. Mă bucur dacă mă știi. Nu postezi Gen mai des față de ești chiar acum live, Gen. Da, sunt chiar acum live cu voi. Dați follow pe Instagram. Here is Ana. Here is Ana, Gen. Cum? Și pe TikTok dați follow Ana Talpă 17 Talpă 6. Ana, talpă, 17, talpă, 29, n-am înțeles, 6. Ea alaltă cum o cheamă, ia zi. Hai, faceți-vă promovare acum, fetelor, hai să vă dea băieții ăștia, că-s mulți băieți. Dați-vă promovări de alea, da, mi-ați dat și voi follow? Uite, stai că am notat acum ăsta, copii. Ia mă, dați-și voi, uite aici. A rămas panciule blocat aici. Gata. Hai, îți dăm numele noastre și pune acolo să ne dea și nouă un follow, că îți dăm acum pe TikTok. Vedeți că am acolo, dați-mi subscribe și like la videoclipul ăsta, băi, gagicilor, dați-mi și mie subscribe și like, da? Acum, haideți pe YouTube. Mă dăm. Chiar acum ai pe live-ul tău, dă-i la toate. Dăm la toate, mă, că vezi că scrie acolo. Dăm pe toate să mor. Da, mai bine pe Instagram, că se uită. Uite, și Ana 17 acolo. Ana, Dați-mi unde vreți, da, bă. acolo pe TikTok. Deci Ana Talpă 17 pe TikTok și acum stai să mă dau și pe Insta. Vai, mamă. Nu joc CSGO, că joc la un turneu rar. Joc la turneu imediat. În jumătate de oră mă duc la turneu. Ok, ne uităm. Bun, dacă era și picant, vai, mamă. Haide, lăsați pe alții, nu vorbiți de alții. Haide, v-am pupat, pa. Pa. Să-mi dați amândouă subscribe, să-mi dați și voi amândouă subscribe pe YouTube, că mă ajută și like acum, da? Eu ți-am dat. Așa, bravo, pa, mersi, pa. Mai facem și noi subscribe-uri, așa să mor cu TV-ul ăsta, pe bune, că mai facem. Ce faci, tataie? Băi! E față de struț avea ăla, mă, să bată tata. Ce faci, mă? Băi! Grădinița să mor. Mai taci, quick! Că zici că tu nu te-ai uitat la fete de 16 ani, nu mă fă că te înjur. I swear to God, I've seen you before. Me? No, never. How old are you? 16. 16, okay. Where are you from? Inverness, Scotland. Ah, Scotland, alright. I have here one friend. The name is the Pancho Florin. They are looking for one girlfriend, and I'm sure you are perfect for him. No. Yes, you are perfect for him. Tell me, trust me. My name, the name is Pancho Florin. Look here. I've got a boyfriend. No, here is perfect for you. Trust me, Pancho Florin. This is the name. Him, Pancho Florin. Find him on Facebook because he's a good man for you. Trust me, the Pancho Florin is a good man for you. I got a boyfriend. No, not boyfriend. Forget him. You have another one. The Pancho Florin is perfect for you. Trust me. No, yes. No, don't say no. Why not? No. Pancho Florin is perfect for you. Trust me. Te pun bine în seara asta, Panciule. Hai să vezi. Bună lobby. Panciule, te pun bine în seara asta, rău de tot să moară bărbații tăi dacă nu. Ce-o auzit? Bună, ce faci? Ce faci? Bine, tu? Bine, vreau să vă văd și eu, se poate?
Mamă, ce-mi place scaunul ăla. Te pup, mersi din suflet. Mamă, dar ce voce frumoasă ai, pe bune. Ic. Poftim? Nimic. Nimic. Mulțumesc. Îmi dai și mie să te văd și eu? Da. Dacă te rog frumos din suflet? Dacă mă rogi așa din suflet, nu, că e penic. Nu, bine atunci, te rog urât să mor. Deja e prea târziu. E prea târziu? Ai, e și obrazică cu tine, nu-mi place. Nu sunt, pot să fiu cu mine. Ba da, ești foarte obrazică. Te rog frumos, ce vreau să-mi Nu? A ieșit? Ce iese? N-am crezut că a ieșit. N-am ieșit, dar o să ies imediat, că n-am. Ce să, dacă nu văd nimic, văd o imagine neagră, Stai ne puțin. vorbesc. Bine, uite, aștept, pentru tine aștept. Mersi mult de tot. Dar Pentru uite ce s-a puțin. întâmplat. Cât să ne iei? Și ce faci aici? Am tras și eu să... Nu știu de cineva să vorbesc, dar văd că numai la bagii. Și cu ei nu ai ce discuta? Nu, pentru că nu... Nu. Și tu tehnic, noi. Nu, stai liniștită. Nu. Bine. Eu sunt foarte liniștită. Cred. Momentan. Că încep să mă agiți. Haide, vrei să te văd? Dar ce faci și drăguț ai? Subțire. Mulțumesc din suflet. Și tu la fel ai voce frumoasă. Sigur că ești și frumoasă, dar uite, vezi, nu te văd. Chiar mă bucur că crezi asta. Dar e de văzut când? Când va fi momentul potrivit, nu știu ce spun. Va fi momentul potrivit? Mamă, eu garantez că tu... Uite, am intrat și eu să fac o caterincă, un mișto aici și cred că mi-am găsit jumătatea. Da, tocmai de aceea te voi face să aștepți. Mă faci să aștept? Mamă, păi să ai un Instagram ceva să te văd și eu? Mai repede? Mai repede mă vezi aici decât pe Insta. Bine atunci. Păi, dar nu mai vreau să fii de acord cu mine. Dar bine atunci, nu mai sunt de acord cu tine, absolut deloc. Nu, eu... Stau, dar nu mai stau mult. Zi. Zi, că te ascult. Eu aștept să te văd, că deja nu. Cu cine vorbesc? Vorbesc cu imagine neagră? Da. Acum, de ce vrei să mă vezi? Poftim? De ce? De ce vreau să te văd? Da. Pentru că sunt curios de tine, îmi place vocea ta și asta mă face curios să te văd pe tine. Nimic mai mult. Știi, mă? Londra. Unde e? Uita. De ce? Unde ești acum? Sunt în Anglia. Anglia? Și cum e vremea? Ok. Nu, pe eu te schimb atunci dacă îmi dai să te văd sau Instagram sau ce. De mă schimb. Nici... Ce? Bine. Bine, hai. Ce zici? Ce faci? Salut! Salut, cum merge, ce faci? Faci YouTubere! Ele! Da, cine YouTube, mă, ce aveți? Eu sunt golanul YouTuber, dracu, Se vede pe tine că ești golan, eu nu știu. Mersi, Unde ai golanit? Unde ai golanit, frate? Peste tot viața mea, peste tot în România. Peste tot și nicăieri. Adevărat, să mor. Asta și eu în casă, că mi-era frică să merg la magazin, că poate mă băteau băieții. Nu, te trimiteau la magazin. Da, liniști viața mea, că e greu. Nu suntem tu. Stai cu minte, că ai... Nu vezi ce bărbi ai, zici că e pantof de nuntă. Ai, că ai vorbit să mor, uite ce gras ești, să mor dacă ne-ai înghițit WC-ul. Ce spune ne ai de țigani să mor, de țigani, supărați. Ești Ăsta gras, moare. ce mă te omoară familia mea? Ăla nici nu mă vede. Băi, eu vreau fete, mă, asta vreau, eu nu vreau buscar de ăștia. Ce zici, mă, cum trebuie? Bine, mă, Vericule, tu ce zici? Ce dracu să zic? Plictisit, obosit, traumatizat de fraierii ăștia de aici.
Eu stau de asta. Tu ce zici? Ce faci aici? Ai dat să ceva? Când e vorba. Ai, că ăsta se întrerupe. Ce faci, mă, copilul? Ei, bună! Bună! Mă auzi? Da. Ce faci? Bine. Dar de ce te ascunzi? Că ești foarte frumoasă. Am să moară. Ce? Uite că așa vreau eu. Haide, nu te mai ascunde, te rog frumos din suflet. Nu vreau. I-am înțeles. Fie rea, că mie îmi place. Vai, eu mor în seara asta dacă mai stau pe aici. Păi de ce să mori? Ce-ai pățit? Hai, fă mișto de mine. Păi de ce să fac mișto de tine? Păi asta faci. Păi cu ce să fac mișto de tine? Nu înțeleg. Eu chiar ți-am vorbit frumos. O Dar nu confunzi. vorbeam cu tine. Nu vorbeam cu A, nu cu mine, dar cu cine? Nu! Îmi trimiteam un mesaj vocal, măi. A, am înțeles. Mă gândeam ce mișto să fac de tine, Doamne feri. Haide, dă-mi să te văd și eu, te rog frumos din suflet, că ești foarte frumoasă. Dă tu unii știi că sunt frumoasă. Pentru că te-am văzut la început. Câteva A, secunde. m-ai văzut? Da, te-am Oh, văzut, nu acum te ascunzi degeaba. Da, și lasă-mă așa. Câți ani ai? 18. Mulți înainte. Să fii iubită. La fel și ție. Mulțumesc din suflet. De unde ești? Nu contează. Mulțumesc. Doar ți se pare. Haide, dai să te văd și eu puțin, te rog din suflet. Nu. Păi de ce nu? Vreau. Vreau, am înțeles. Dar eu vreau. Păi și? Eu aștept să te văd. Nu. Te schimb dacă... Bine. Haide, pa. N-am vrut mă să se arate. Se arăta la început, dar n-am apucat să vă arăt. Mergea de tură să mă... Era frumoasă, Rac, eu am văzut-o, voi n-ați văzut-o. Spune că era frumoasă. Ei, bună! Bună! Care ți se pare mai drăguță dintre noi două? Mamă, dar sunteți copii mici, cum pot să zic așa ceva? Nu pot să zic. Am 16 ani, nu sunt chiar mică. Cealaltă? 14. Mamă, nu se poate. Pot să zic. A. Dacă aveam 16 ani, da, dar și nu se poate. Ce faci? Hai via de o pedală să mor. Toate smucii din nas, fă. Hello? How are you, babe? My god, you are so beautiful, lady. Oh. Kiss you, babe. Kiss me, please give me one kiss here. But I don't see your lips. Come on, show me the lips. And kiss me here. Thank you. I want to see your face. Please show me your face. Oh my god, you are so beautiful. How old are you? Well, I don't want to put you off. I'm 66. 66! Oh my god, and what are you doing here? I'm just lonely. Do you want to have a fun? Do you want a fun? Oh, I with you any day. You want with me? Yes, you. You? Oh, okay. Okay, give me another kiss, please. I want. Give me the too many kiss. Thank you, thank you. Yeah, huh? I do like you. You like me? Why? You're so cute. You're so lovely. I'm so cute. I know. All the girls there say that. Yeah, I want to see your face because you are so beautiful. I give you 40, 42. Trust me. Give me like that. One kiss. I want to see you. Oh my god. Ai de capul meu, 66 de ani avea, mă, să moară băieții mei. Oh, gamer in the house, Fortnite kid. Băi, 66 de ani avea să moară.
faci? Pentru tine, Panciule, uite, am uitat să zic. Mă, ce faci primul? Te aranjezi bine în seara asta, Panciule. Stai să... Hei, bună! Hello! Hello. How are you? Good. Nice one. Sorry? Ce faceți, mă? de raton. Bă, fă-te în gură YouTube. Ce faceți? Înapoi, țuca, bled. Gândun, tu pizdeț. Ce ai zis, bre? Tu gândun, țuca, bled. Țuca, bled, tu pizdeț. Ce gărhabă, nu mă așa. Bă, mi apare steagul de Anglia, fii atent cum fac acum. Hello, bro. How are you? Hello? E bună? Ce faci? Am uitat în sfârșit, dau și eu în sfârșit de o fată frumoasă. Că numai de strâmbe am dat să... Câți ani e dacă nu te super că te întreb? Vreo 30. 30? Pe bune? Mamă, să mor și îți dădeam 23-24 de ani de vârstă cu mine, eu am 23. Ia uzi. Ești mai mic. N-are nimic, știi cum se zice, găina bătrână și cu morcovele tânăr face bărba bună, ca idee așa. Mamă, de unde ești? București. București? Păi și eu tot în București stau, bine, acum sunt plecat în Anglia. Dar și eu tot în București stau, în ce sector stai? Eu stau în sectorul 2. 5, sectorul 5. Departe așa, foarte departe. Unde, ce frumos ești. Dă și mie un Facebook, un Instagram, ceva? Dacă te rog frumos, bineînțeles. Nu știu ce să zic, tu ești cam mic așa la... Dar n-are nimic dacă-s mic, sunt mic și bun, crede-mă, să mor până nu știi cum e. Cam mare diferență. Și ce să vorbim noi pe Facebook? Nu putem să vorbim aici? Păi aici? Vorbim și aici, nu-i problemă, cât vrei tu. Dar am zis că poate ne cunoaștem și noi mai bine, că aici dacă dau next, uite, nu te mai găsesc. Ce zic? Mamă, ce frumoasă ești, mâncați aici, rău. Domnul, te-am intrat și eu să să fac și eu Caterinca un mișto de toți fraierii ăștia de aici și am dat de cine trebuie să mor. Am dat și eu, am intrat la mișto să fac o Caterinca și uite, mi-am găsit jumătatea. E Și eu am intrat așa să văd ce e pe aici. Și ți-ai găsit și tu jumătatea, spune acum. Păi ce? Nu știu, depinde acum, că nu poți să știi că tu ești mai mic, nu știu ce să zic, că n-am mai avut prieteni așa de vârsta asta. Ascultă-mă, păi n-ai mai avut până acum și trebuie să ai unul, că dacă nu încerci totul în viață, n-ai să știi cum e, crede-mă. Asta e vorbă mare. Dar de diferențe de vârstă, tu ai altă minte, îți dai seama. Ascultă-mă, stai puțin, mintea n-are nimic de a face, ascultă-mă, cu vârsta. De ce? Hai că zic de ce. Pentru că contează prin ce ai trecut în viață, ai înțeles? Adică tu ai școala vieții, vrei să spui? Neapărat, am experiențe și asta m-au călit, să zic așa. Înțelegi? Eu zic că nu regreți dacă mă cunoști. Păi n-ai prietene, e singur? Da, sunt singur, am trecut și eu acum printr-o despărțire, că n-a fost ce trebuie fata. Și asta e. Am mai vrut-o, să zic așa, pentru că nu ne înțelegeam. N-a fost să fie. Am ce, o să ieși pe bună că ești frumos. Păi, ce vreau să te întreb așa? Adică ce înseamnă la tine n-a fost să fie? Păi n-a fost să fie, că dacă nu este înțelegere și respectul, nu poți să merg o relație. Prima oară că degeaba e iubire dacă nu e respect, dacă ne jurăm, ne băgăm la în gură, ne slobozim, ne toate alea, n-are, nu merge, înțeles? Trebuie să fie înțelegere. Da, dar vezi, sunt niște motive pentru care se ajunge aici. Da, dar e o persoană irascibilă, ai înțeles? Și n-ai cum să faci casă cu o persoană irascibilă. Adică e geloasă? Posesivă? Nu e nici așa, nici așa, e nebună să mor, eu n-am cunoscut-o până de curând, să zic așa, mai bine. Ați stat ceva împreună? Un an. Ce să zic? Dacă n-a fost să fie, ce fac? Pierd timpul? Uite așa, te-am găsit pe tine.
Da, da, poate și eu sunt irascibil, cum Păi spui tu. ne cunoaștem și vedem. Păi nu? Omul Eu în primul rând că... Știu, eu în primul rând că sunt geloasă. Eu trebuie să recunosc din prima că că nu pot să... Adică nu permit unui iubit, prieten sau soț să vorbească cu alte fete în primul rând. Da? Mai ales pe Facebook, pe TikTok, pe alte lumi. Îți dai seama, pe chat-ul ăsta aici sau ce este, îți dai seama. Și cum, adică, cum să permit? Păi eu sunt băiat cu minte, să mor, dacă am ce trebuie acasă, sunt băiat cu minte, vrei să te mint? Adică, păi stai ce trebuie acasă, că o femeie, îți dai seama că doar nu o fi mașinărie să zici că face tot ce vrei. Păi nu vreau să facă ce vreau, eu vreau să facă ce vrea ea, ai înțeles? Și ce vreau să zic, dacă tu ai ce vrei acasă, dar poate și femeia aia, fata aia, așteaptă și ea de la tine. Păi eu îi ofer tot ce vrea ea. Eu ofer unei femei. Să aibă și ea ce vrea acasă, nu numai tu. Să aibă și ea ce vrea. Eu ofer unei femei tot ce vrea ea, ai înțeles? Dar nu... Pentru că stai să spun că din cauza asta se ajung la discuții din astea de, știi, cu jurături și cu toate alea. Pentru că și tu, dacă la rândul tău nu oferi ceea ce vrei, cum să primești? Spune și tu. Păi ascultă-mă, păi da, dar aici era chestia că doar eu ofer, ea mea nu oferă nimic. Ai înțeles? Adică nu poți să lupți unul pentru doi. Trebuie să pleci. Corect? Da, da. Vezi? Nu e cum să nu dai dreptate, că nu e cum să lupți tu. Am de nici dacă nu... Nu știu dacă... Ai parte de bărbat dacă nu-mi dai Facebook-ul tău, fii atent. Nu prea aș avea chef de o relație așa, de o prietenie, nu știu, nu... Dar nu trebuie neapărat. Sunt prea... Uite, mai bine, nu trebuie să fie ceva o legătură. Uite, dacă e supărat, eu te fac fericită, vezi? Păi cum? Dacă e să fie, să fie. Eu vreau doar să vorbesc deocamdată, nu am chef de nimeni așa. Uite, vorbim mai mult. Vorbim, ne cunoaștem, vedem și noi, poate iese, eu știu, mai bine dacă mă înțelegi, dacă nu, nu, că și așa, uite, săptămâna ce vin și eu acasă. Ieșim și noi la o cafea, la un restaurant, la un suc, ceva, nu știu, unde vrea suflet. Nu știu ce să zic. Ne distrăm și noi, uite, mergem și noi la o cumpăreală, ceva, dar s-au închis. Ieșim și noi la un restaurant, mâncăm. Și dacă nu, ce trebuie pentru tine? Cum te numești? Pe mine? Florin. Da. Panciu Florin mă cheamă. Pe tine? Așa e și Facebook-ul? Da. Uite, să-l și scriu aici. Încă o să mă uit pe Facebook să vedem. Acum vrei să te uiți? Ia scrie să vedem numele. Ăsta e Panciu Florin mă cheamă. Panciu scrie? Da, P-A-N-C-U Florin. Panciu, deci Panciu. Da, Panciu Florin. Mă cauți după ce? Aha. Stai să mă uit să văd. ...30 de ani abia, mă. Ce zici? Du-te, mă. Cât e în pat. Ce faceți, mă? Bă, chiloși. Bă, piști, bă. Bă, dar nu vrea, mă. Să moară băieții mei, dacă nu ce ai în gură, zici că ți-a explodat o grenadă, să moară băieții mei, stai cu minte. Nu vrei să ne batem. Familie înjură de muiere și tu, fii băiat cinstit. De Bă, muiere, dacă înjuri... Nu, mă, eu vreau să mă bat cu el, mă. Bă, hai să ne batem, mă. Păi vin singur, nu trebuie neapărat de unde. Bă, nu să ne batem, mă. Bă, mereți mă dați, mă. Bă, mereți mă dați. Nini, că vă face. Bă, dar nu mai înjurați, mă, de familie, mă. Bă, nu mai înjurați de familie, mă. De ce înjur, mă? Nu, mă, el se roagă pentru voi, mă. Să cadă pe familia ta. Bă, să cadă pe familia ta, pe părinții. Nu muta, nu muta.
Arată-l pe Arsania Boc. Să te bată, uite așa să sară pe tine dacă vorbești urât, trăiască familia ta. Nu jura de familie. Să cadă pe copiii tăi. Ne bote, mă. Bă, dar te urăsc, mă. Bă, dar mergi, mă, pula. Bă, da aici, mă, că... Bă, vino să ne batem, mă. Bă, vino aici să ne batem, bulangiule. Bă, cheamă-l pe ăla să mă bat cu el, mă. Bă, gata, mă, de unde sunteți, mă? Vă caut și vă bat acum, mă. De unde ești? Bă, de unde ești, mă? Să-ți arăt cine sunt eu, ești nebun la cap. Bă, stai așa, nu te du înapoi. Bă, vă mânc, mă, să moară băieții mei, dacă nu mânc ca voi, ești nebun. Ca pe Hamsi vă mânc, ești nebun. Să muiere, să mor, e bună gagică asta. E bună, stai că-ți arăt. Stai așa acolo, plecat afară. Arată-mi pe nevastă. Mamă, ce frumoasă e nevastă sa, să mor dacă nu... Nu, aia la altă de lângă ea. Mamă, dar ce frumoasă e fata aia în roșu, să mor dacă te mic cu pantalonii aia roșu. Mâncaie și botul este, mânc. Mamă, mâncaie și... Te mânc trupul ei de zână la aia în roșu, mâncaie și... Bă, ieșiți afară, mă! Bă, ia-uzi! Bă, o vreau pe aia în roșu rău de tot, mă. Bă, o vreau pe aia în roșu rău, mă. La aia în roșu ce faci? Auzi, mamă, mă vreau în ea rău de tot. În aia cu pantalonii roșii, să mor, mă vreau în ea cu totul, să mor. Bă, ascultă-mă puțin. Bă, nebunule. Jumate să bagă în ea. Jumate să bagă în ea, jumate să bagă în ea, jumate în el. Jumate să bagă în el, să mor, jumate să crie. Zi să vorbească el. Stați, mă. Zi, mă, vorbește tu. Stai, mă, să spună, mă. Hai, mă, zi. Uite, ăștia-s muierele lor. Ce faci? Stau tu? Mamă, e copil. Ce faceți? Plânge rău de tot să moară ea. Rău de tot. Ricardo, merge. Îi face. Ce faci? Hai, îmi faci. Îți gura, mătii. Umblă cu alea. Na. Băi, ce faci? Ce-i face? Nu mai mă dări, am zis. Acolo stai în pace. Băi, ce faci? Băi, ce faci? Salutare, buștule, ce faci? Mamă, dar rup țigările alea, să nebunesc că ai 2 pachete acolo pe dreapta. Nu le rup să mor, că fumezi rar pe bune. E și eu la jumătate de oră câte o țigară. A, era rău. Să mor, pe bune. Pe bune, dar ce faci, live-uri? Na, pula, fac live-uri. Ce live, mă, că Uite să te văd și eu, ești nebun, ce faci? Ce faci cu punte? E rușine de continent? Nu, frate, dar ultima dată că mi-am arătat fața m-am trezit cu 2 bodyguards de la One Club la mine la ușă. Ce? Nu m-a întrebat, frate. Mamă, să mor, te caut și eu dacă nu vrei să te văd. Ia, frate, ia adresa aici. E bună? Nu, fără McGregor. Fără McGregor că te înjur eu. Ce faci? Bună.
Bună. Ba da, mă intru la turneu. Hello? My name is Pancho Florin. I love you. Pe pub naționul meu. Ce faci pe meu? Pe cine? Pe tine, ce faci? Vai! Ce pui meu? Ce faci tu? Cine tu? Oh, ce frumos ești. Ce faci? Bine fac, tu ce faci? Vorbește la telefon, zice răspuns. Ah, vorbești la telefon? Ce faci? Costina! Bă, nu te mai juca la ruletă, ești obraz de gățiune. Foarte în jur. E 120.000. Stațiune, ce 120.000? Stațiune, ce 120.000? Vreau să blade mai ești nebun. Iar ei de frumușei ce sunt, panciule, casă de piatră, mâncați-și crut.
Gata, mă. Hai să schimb și eu. Devin să bagă din și parola. Mă duc și eu până la baie să mă iau și revin, da? Mă duc până la baie nebunilor și revin, da? Că intru la turneu.
Termină în 2 minute, mă. M-au chemat băieții să-i ajut, mă, nu aici. M-au chemat băieții să-i ajut, mă. M-a chemat tovarășul meu logic, m-am să-l ajut, dar nu ăsta. Tăbițul. Avem și bloc aici, văd. Andreu, te joci cu...
Obraznică primul. Niște băieți care m-au rugat frumos să-i ajut la turneul ăsta. Băiatul ăsta Logic Man e aici. Da, viața mea, bravo. Deja ați și venit la mine pe live? Avem și Bloodline aici până. Păi este mai ușor, grande bunule. Avem și Bloodline aici. Echipe mai avem. Au văzut TPS-ul X PND PT aici flori. Ne auzim? Eu vă aud. Nu cred, frate. Hai? Eu v-am spus, frate, că am multe de la multe meseuri. Dar nu orice. Blindule, ne auzi? Probabil ne aude. Da, mă aud. Ăsta i-a rămas un cap. Hai să ridic 3 de 2 cu 2. Acolo, spiriturile alea acolo? Da. Acolo, la pod, vrei, nu? Da, aici nu vrei. Nu, bun, eu mă duc aici la asta. Cine sar? Ziceți repede. Sar tu cu Miu. Sau Eu, cu Miu. stau acolo pe Miu. Voi săriți acolo la case, frate. La marcul. Nu, bun. Sărim la primele. Ia-l markerul de acolo să pune. Da, că e posibil să îmi dea zona pe bază acolo și rupem podul ăla. Nu mai vorbi. Ce faci? Un bot care te cu Wi-Fi-ul lui. Nu este echipa mea, mă. Așa. Ia ajut pe băieți. Haideți bă la Lipovka, bă, după Alin, bă, haideți la Lipovka. Vezi mă, Blai. Vin, trecem pe care pe acolo. Ia băieți. Nu bă, că te-ai zis pe Alin. Să fii atent, mă, Blai, să vezi dacă sunt. Da, mă, că ține bine ce ai. Dacă nu urcăm aici la casă, sigur o să fie zona pe noi. Nu mi-e de mine să prind armă. Ce noroc am venit noi de zona să-mi bat picioarele. Da, ne rupe zona pe noi aici. Sărim la Pontus. Hai că mergem cu parapanta până la jos. Ce mă? Armă cu mine. Dă-i mă dracu. Nu interesează unde sare Bloodline. Nu vorbim despre alții aici, bine? Da, frate, ăsta, frate, ăsta. Ai văzut? Mai sunt două scoadere stânga sus. Stânga sus, dar nu cred că sar la spiriturile noastre, ce-ai? Ba da. Bă, dacă aveți play... Dar pe ce cred că vin? Toți squaduri vin cu noi. Ba da, s-a lăsat unii. Păi simplu, las mașina și mergem la military. Unii jos, ăia alții vin. Uite-ți de mașină, Blanc. Nu, doar dacă vin la voi. Vezi la noi. La noi ceva? Nimic la noi. Nu te să lasă jos? Veniți aici la Feripier. Da, vă retrageți Feripier. Avem în stânga. Câte aveți în stânga? Am o mașină, cred, unul. Hai cum a sărit cu aia de știam. Dar era 2000 de metri să știa că nu e mașina aici, că nu ajungem.
le arunc pe la resti. Hai să bine să învăț. Hai că bine, mă pus să sar la 2100 de metri. Nu ai ce să faci la Bă, ce ieșiți la mașină? Concentrați-vă acolo, că noi luptăm și vedem ce facem. Vino repede la mine, vino repede la mine că-mi bagi. Echipamentul, ia-l pe băieți. Mamă, te spamează ăștia, zic, mamă, ce scăbățești. Necunoscuți ești. Vezi că aia ca la mine, bă. Aia mâncați așa. Na, că vorbim ca noi mulți în aer așa care nu ne-au cunoscut. Nu suntem bozi, bine, altceva. Bine, să zic. Hai, ia mașina aia să-i scoatem. La piatră, te arunc în aer. Nu, că-s doi. Ai grijă acolo. Dar n-ai cum, frate. Acolo. Nu e nimic, lasă. Te poți retrage blindele. N-am cum. Să-ți rupezi de el arma? Tocmai pe ăla, frate, care conducea l-am pus, ești nebun la cap. Aruncă la aer, dacă... Hai spre mine, Marius. Dar gândiți urât, frate, de ce să sărim acolo? Gândiți-vă și voi că era 2100 de metri. Mașina nu era pe drum. Asta e pe drum. Puteți să sari direct. Unde? Nu vine. Ești spre tine, mă? Iarbă, n-am nimic. Păi unde ești? Bine, căci. Dă-te jos, dă-te jos. Da, mă, da, mă, da. Eu n-am găsit casca aici. A, de aproape, ce ai? Să mă duci la mea. Unde să te duc? Mai ai ceva de luptat pe aici? Ce să mai luptezi, treacă aici să vezi. Hai, conduc. Unde vrei? Nu, bă, ascult, bă, trebuie să mai luptăm ceva, treacu, și după aia să ne rotim. Bine, zic, dă-i spre fericire, treacu. Așteaptă că uite de ea după tine. Să-ți cară, mă, putea? Te bate cu... Tu fiși. Bine pe spawn să mă bate pe... Da, asta și să pe aici. Lasă-mă aici. Lasă-mă, lasă-mă. Ai văzut mașina asta dus la bază? Păi de-aia am zis să cască să nu treacă de... Stai, mă, că este motorul vieții. Rupem după 2 luni de inactivitate să mă bate tot. Da, mă, nu-i nimic, dracu. Opa, trebuie să avem player pe aici, să vedem cum stă fac. Nu. Aia care ți-a dat ție nou, unde s-au dus, bă? Lumiole. La casele alea acolo. Aici la feripier nu-i nimic? Oare? Ai grijă. Nu știu. Venit aici la rei să mă ieși. Nu, nici reușit de deschis. Lutat? Nu, nu, nu. Nu, nu-i lutat, nu-i lutat, nu-i lutat. Lutează aici dreapta. Ești live, blind? Da, nu. Foarte. Ia nimeni după tine. Face și Mini, vrea cineva mini? I got supplies. Am aici. Pozi la mine dacă vreau. Pozi vreau eu. I got supplies. Încă 2. Mamă, și cum te rotești, mă, frate? Dacă de zona pe parte, zona... Încerc să zic. Da, mai mult. Următoarea zonă sigur că de plans. Și după aia nu am nicio idee. Avem ghineam la zone mai o cască de unul nu găsiți și voi? Watch out! Ce e acolo? I got supplies. Vezi ceva pe acolo blind, da? Hai, mă. Aud, mă. Dar tu nu mai ai echipă blind? Da, mă, nu mai vorbi. Da, mă. Adevărat. Ceva de viață aveți în plus? Am 2 fost. Nu am bani de să-mi dai și mie, bă. Și hai să mergem.
casă. Bine. I got supplies. Hai mergem, găsim o mașină. Hai. Uite, unde trebuie să ne arătăm, cel mai bine aici, aproape de shelter, așa de... La shelter pe acolo? Ia pe acolo. Nu-i poate o mașină pe aici. Ia să caut. Da, perfect. Lasă... Ai găsit arma pe rana, blind. Ești gata? Da, mă, da. Uite ce marcă. La verde, la asta. Hai că... Nu știu ce de mă. Ok. Vezi că la farm sunt playeri. Unde știi? Deschipiți aici, nebun. Hai, cum merge motorul ăsta, bă, frate, bă. Era blind-ul până aici, nebun. Ce? Îți descar pe noi. Lângă player aici la casă. Watch out! Sus motorul. De acolo lângă vraia. Marked a location. Unde a spus că sunt playeri? Ca să știu și eu pe unde au cu motorul ăsta. Marked a location. Lângă jos, bun. Da, asta că l-am... Stați aici în groapă? Adică stăm aici în groapă? Da. Am ciorete în zona asta. Bă, frate, trebuie să mă pun pe mut, că altfel n-aud jocul, nu știu de ce. Hai să... Hai general, cum n-ai cum, la barul ăla. Că mașina la apă, că mașina la apă. Uite aici. Să știu. Ia și înăuntru mașină. Facă mașina aia mare înăuntru. Da. Afară. Deci... Poate marcul ăla.
Poftim? Watch out! Mașina acolo. Acolo, mașina. Lasă-te că așa. Ce dracu bine pe aici, pe băi. Uite Dacia aici. Watch out! Vine Dacia la mine. Marked a location. Nu la nimeni, mă, doar îi ajut pe... Bombardează cum este de ea. Miule, măcar ai dat finish, bă. Da, mă, că am dat. Am spus mie, dar bună, de. E? Am zis mie. Finish. Urât, așa. Hai să mergi cu o mașină pe acolo. Nu știu cum dracu, i-am dat knock la ăla de conducea mâncați și ălalt în spate avea uzi. Știu cum dracu. Hai, aproape nouătate. Dacă am murit. La viitoare, vă zic. Posturul spiritul să mă erau 2100 de metri până acolo. Trebuie să iei o mașină ceva. E greu. Hai că e ca așa. Hai și mă. E că până în ultimele zone. Ăla de-mi dă o încărcătură de 2 metri să stare să mă omoare nici nebun la cap. Haideți pe aici. N-ai cum, bă, frate, motorul m-a aruncat în apă. Hai după mine, vă rog. Ce țămână? Am găsit și o mașină cu are. Hai că mai merg după tine dacă e. Se bate acolo, eu iau prin... Ce se bat, curtați după mine, ești nebun, iau prin apă. Nu vezi că trag prin gonaia. Da să mor. Nu, că eu aici rămân cu aia, n-am cum. Am bine, nu? Dar să mergi cu ăsta cu mașina, pula mea, nu se vei. Păi dacă s-a dus în față, frate, ia-ți. Păi vorbește, omule, că nu te bat tine, să mă. Nu, dar nu am mergi, primul pe aici. V-am înțeles că primul meci o fi moarte curaj. Nu să băg cu aici acum. Păi, trebuie să ia 7 încărcătoare după mine și... Și de aici. De aparte, ceva de acolo și camera lui. Aici. Nu, cum aici? Nu, deja trage ăștia după mine, n-ai cum. Bă, te jur, Mari, să se moară.
O, aici player, aici vrea să se facă, bag pe jos. Bag pe jos. Pe jos. Da. Pe jos, pe jos. Bag-te la șecul ăsta, bag-te la șecul ăsta. Mă duc și eu mașina aia. Așa sunt motorul pe aici să văd ce. Aici la mine. Ba nu, rămâi la șec, rămâi la șec. Pe acolo. Vin șec. Adică vin din spate aia, mă. Ia hai la casă. Păi și mie. Dă prea mult. Mașini dreapta ta. Vino înapoi. Mașina rapid la casă acolo. Hai să tragi măcar de punct acum. Watch out! Acolo. Marked a location. Aici am văzut. Aici am zona să... De acolo. Marked a location. Mulți în partea aia. Certe la zonă. O pentru aici. Marked a location. Facem-o. Watch out! Am două. Am două mașini. Nu, stai, băi, nu s-a cum stau eu aici. Logic, ce te panichezi? Mă, da. Asta e acum e momentul, haide. Pune mașina, bă. Dă mașina aici. Vezi că vine bug în stânga. De stânga e. În spate.
Marked a location. Spatele ăștia. Uite la antenă e unul, mi se pare. Aici? Pe jos. Dă-mi aici, mă. Ce mult e zonă? Hai cum să... Să moare ăștia. Cât de mică e zona. What? Pe dracu, că abia am ieșit. Ce-ți Prietenia, mam. Cu mașina asta și dăm crash acolo la casele alea cu smoke-uri. Hai cu... Poate zic. E greu să intri acum, mă. Da, bun, dar n-ai. Hai. De first, Că mai am, că mă lăsa low. Mă lăsa low din mașină. aveam casele alea cu aia unde era zona dacă eram. Legați-mă la acolo. Hai cu... Te știu, eu nu-ți cum să nu te știu. Bat cu ea. Zonele făcut. Oh, are nimic. Faceți ce zic eu acum. Înțeles logic, faceți ce zic. Dacă eram toți patru la casele alea, am tot 3. Am vrut să m-am întors. Forțat. Andrei, ce faci? Ai meciuri. Joc, Robert, că joc la un turneu, ajut pe niște băieți acum.
Mersi. Robin. Ce să fiu supărat? Cum să fiu supărat, mă? Nu Nu trebuie moderator. Nu se uită nimeni pe live. Da, nebunul meu. Ce faci viața mea? Te-am vrut și eu pe băieții aia să joace la turneul ăla. Tu? Mă auzi, mă? Da, mă. I-a vrut și eu pe băieții aia să joace la turneu. Mai băga bine cu alea mâncați aici pula ta. Bă, am râs rău de tot, frate. Ți-a plăcut să mor? N-ai, mă, cum panoramă, mă. Ce-ți face nevasta? Ce dracu? Hai că nu se supără dacă treci pe la noi. Eu nu vin să mor. Hai că nu. Vezi că trebuie să-ți caut un așa, ceva. Așa. Pe cine e? Andreea. Nu e rău. Ce al tău e așa meu. Ai cu minte că al tău e... Mai pe mută, mă, stai cu minte. Bă, da, e mută adevărat, mă, fi mută sau? Dracu știe, cred că da, mă, cred că da. Dacă făcusem la seară că e mută. N-ai văzut? La cât dai start, mă, la cât intri la ale? Imediat. Haide, dă multe de mese să te încălzești? Sau duc tablul alea. Faci? Timotei, binevenit, te pup. Zile să dea like, că e aproape 300 de like-uri. Lasă-mă că e bine. De ce e supărat, Andreea? Te pup, Andreea. Băi, te dă la nevastă mea. Chiar așa. Nu pe Andreea, mă, alta Andreea, mă. Te înjur. Dacă zic. M-ai mințit. Să mor? Te cred să mor. Da, eu am zis, mă. Băi, mamă, Doamne. Prea panoramă, frate. Dar ăla cu telefonul era de treabă, ai văzut, zicea să nu joci de familie și de asta. Panorama dracu, cu telefonul, mă, i-a arătat nevestele lui aia, ești nebun? Gen, tu să-i arăți nevasta lui frate, te pe live să zici, gen, să o înjuri. Cum te-ai, cum? Cum era să-l bate telefonul pe live?
Sunt de un panorame de alea. Ia stai să o băgăm pe 4 for Romania Andrei asta. Intră. Hai mă. Faci o MTV în seara asta să mor eu? Nu mai fac. Ne jucăm în seara asta? Nu mai. Adevărat. Ai Stai treabă, până te duci să te vezi cu aia blond. Sau te-ai chemat aia mut, aia mea. Ce mă să știi? Bă, vezi că aia blondă era așa, ai văzut? Era? Deja a început să-i placă de tine. Dar la Facebook să mă niște. Nu știu dacă mi-a dat 50 să mor. Aia îmi place. Asta e să mor dacă nu. Deci că era un pic bine. Nu știu, stai să văd dacă mi-a dat aia cerere. Te pup, Andrei, bine ai venit. Nu mi-o dau, mă, ce ai. Dacă ăsta normal. Mă duc că trebuie să intru la room, hai. Dacă, băi, dacă nu-i spargi pe aia acolo, te sparg eu. Andrei, mă. Andrei, bine ai venit, mersi.
Cine asasin? Luca, bine venit, te pup. Acoperim și noi harta aia. Ce zic? Salut, Luca, bine venit, să nu uiți să dai și tu un like, te rog frumos. Te pup. Ce zic? Te pup, Luca, mersi din suflet. Nu, Andrei. Am ascultat, băieți. Ne auzim? Da, mai e 200 ping. Bravo, Andrei. Eu momentan am 44. Nu vrei. Sper să nu urce la 2-300. Unde sărim? Nu zic imediat, nu grăbit. Hai și să pun pe toată harta. Vezi cum mergem. Bun. Impala se duce să ia. Impala. Stai și să mă gândesc. Luăm ăstea de aici? Uite-te blind pe mapă unde pe mare. Le văd, știu, dar nu găsi mașină. Eu iau ăsta. E cam aproape. Da, mă, eu iau ăsta. Unul trebuie să iei aici. Eu iau acolo. Bun. La marcul verde sunt... Hai că mă duc eu la ăsta la altă. Merg eu la marcul verde. Eu mă duc la marcul meu acolo. La marcul verde sunt el de 2 playeri acolo. De săriți 2 acolo, sunt prima așa împrăștiați. Hai că vedem, două vedem, armele dacă e ceva, găsim mă retrag la blind. Dacă avem player, dar... Da, da. Hai să nu Are fie mic, o iar să sară cu mine. 2000 de metri. Trebuie să sară ca mine. Eu asta. Aoleu, cât sări să mă bate tot. Da, nu, știu, da, deci... Îți dai seama, la pegat o să fie... Mamă, fii atent că mi se băgăitesc. După lângă mine nu văd nimic. Dar știu că e bug din jos, nu-ți arată niciun play și când te trezi jos, te vezi lângă tine în parașută.
Și așa se întâmplă de fiecare dată. Dar nu văd nimic momentan. Nu văd nimic. Nimic. Eu am mașină deja, să știți. Am și eu. Player la mașină acolo în spate, la numărul 2. La mine, mamă, ăștia au luat mașină. Au luat mașină. N-am ce să le fac. Direct la mine. Tocmai ce am zis. Ai armă? Tocmai ce am zis. Da. Nu, ori fugit, m-am văzut și ori fugit. Mașină la mine. Altă mașină la mine. E tot aia. Păi cu ce să trag? Da, a plecat. Asta e, mă, eu cât te-am zis. Hai mă să jucăm și noi serios, mă, băieți. M-am prostit eu acolo cu ăla, cum îi zice, motorul ăla vieții. Și mie am murit acolo, Se putea întâmpla oricui. Doar un pistol, frate, de la casele astea, nu cred. Aveți și voi câte o armă decentă? Am shotgun doar. Decent? Aici la mine, vine la mine, player. La mine, vede. Ai player sau ce? Că te aud foarte întrerupt. Nu, spun să vină la mine dacă n-are. Asta are armură de 2, are de... Vin. Are AK. M16. Un scop. Scop caut și eu. Mă-s folă, pies un pic. Am găsit pe eu am muzici și acá. Vreo mașină să mai fie? Na. Motoare lângă mine. Nu fie acolo, player. Nervos. Asta acolo, atunci mergi după motorul ăsta. Dacă încerc să ajung înspre voi. Voi ați găsit vreo mașină că ăsta mai aici ordită? Acum ies în drum, așa un pic. Trage după mine cu VSS. Nu ai grijă. Scos cap de acolo să nu mori iară prost. Am scăpat. Iesus de acolo. Da, uite la Okay. Marked a location. Cred că se merge sus. Aproape mai pe ce mașini. Aveți mașini? Nu. Bine acum. Am găsit un motor mic. Eu-s full. Am un compensator să vă dau. Dă-mi mie. Am eu 3 first-uri, stai așa. Mamă, ce greu merge net. Ce netul ăla tras prin sân, mă, pe ce l-ai tras? Dați-mi glanțe de 7 dacă aveți mult. Nu, am... Hai la mine acasă cu glanțe. 90. Ești departe. Am 80. Tu ai ieșit în drum? Logicule. Da, nu știu cum ai. Vine Marius, vine aici. Acolo, 3 locuri la mine. Ne țin undeva și acolo rămâne. Nu vei mai și. Ne așteptăm aici pe ei. Nu, adică să așteptăm... Nu vrei să aștepți acolo, tu crezi că ea coboară de acolo? Păi. Acum după prima. Coboară de... Bun. Nu mă, nu, pe ei, mă, pe ai noștri. Pe ai noștri? Am crezut că știu. Ce-mi dracu fac cu 2 de bani? Thompson. Las care aici, care vreți. Eu cam. De frate, am nimic de meseu, nu... Care vreți glanțe verzi?
Eu. Hai pleacă cu... Va lăsa motorul ăla de lângă acolo. Să plecați. Hai cu motorul. Da, să se schiete cu... Doamne, frate. Unde vrei să ajungem? Adevăr în casă. Poate ți vă marcă. Da, eu. Mamă, stai că nu pe la volan. Nu, ce trebuie acum? Ce are franjele cu netul ăsta? Nu face ăla de bun. Păi și de frică. Ai, totul zi. Da. Sunt 3 locuri. Da, mă, venim, dar noi ce să facem cu motorul ăsta? Că trebuie să dacă puțin mai tare, nu se răstarbe. Ești la rei. Sunt player aici sau? Nu ești acasă. Watch out! În spatele. Aici, da, mână. Haideți unul cu... Plin după. Watch out! Acum o iau. I got supplies. Dar bă, adică doi trebuie. Ca și motorul. Mai bine mergem doi cu o mașină și se schimbă așa de pe scaun, știi, decât să mergi cu motorul ăla. Ce sparge aici, nebun? Hai să mă arunc o grenadă să mai am Sanhok. 3x-ul ăla nu-l ia nimeni, că eu aș avea nevoie de el. Eu am 4x. Știu unde merge, acolo pe aici. Marked a location. Trag pe tapurile de parcare. 4 la mine. Du-te acolo. Care vrei, 4. Hai că merg eu acolo de aici. Watch out! Da. Să-mi lăsați mașină. M4 și AK la mine. Acum îl iau M4 ăla. I got supplies. Mă, tu lași după să mă duc acolo. I got supplies. La cine M4 și AK? La Marius? Da, la Marius. Unde sunt lanțele de APM? Nu știu, frate. Mă sus, mă. Marked a location. Acum numai să iau și M4 ăla. Adevărat. Dacă e, rămân aici în spate să mă uit. Bă, nimic pe bine. Băi, am o prezint. Ești bine blind acolo? Am adus. Eu vă aud foarte întrerupt. Probabil la mea. Am lag mare. Înțeleg oamenii, n-am lag deloc. Și înțeleg că tu mi-ai luat duba, nu? Păi și cât ce vrei să mă retorn de aici dacă vrei să acolo jos? Ce e acolo, frate? Fii atent acolo să nu ne vină din spate. Păi zona. La pe cadă și nu-i luat exact în din spate. Watch out! Marked a location. Ține aici la pe cadă. Ține aici unde ai pus a doua oară, Marco. Marked a location. Acolo ține. Ui, mai e o dubiță acolo, Marked a mă. location. O văd. E acolo. Mai e o dubiță acolo. Da, să nu fie replay. Motorul ăla am lăsat acolo că am mers singur. Nu poate scris nimic acolo. Nu de unde să mergem. Haideți repede. Pământul ăla de la mine general de spate. Hai să nu iei logic, man. Hai să mă cu mine. Ia-l pe meu. Hai du-mă la aia acolo. Să mă duc la lansare. Hai eu motorul. Hai cu mă duc că am lag. A, e de la numai. Motor de la stricat rău. Mamă, și părăște și miraja asta bugă imediat. Da, dubița noastră la ce? O, mașină în spatele nostru. Watch out! Da. Nu trage, Da, la mașină. Hai mașină. Hai spate-ți. Ba da,
mine, vină cu mine. Dacă nu mi-arată să urc, frate. N-ai cum. Bagă aici, sus stânga. Ai, what? Dacă el mă ia prin aici. Nu repede. Mare seama. Și nu cred că m-a dat jos. Bă, dar ți-am zis să nu mai... Da, uite, frate, cum a apărut. Ne prindem mătare. Direct să-mi bag full boost. Vinde planul Aoleu, uite stâine, cum zici. Du-te pe undeva, pe unde spray. Te duci pe surface. Vezi că te duci în ei. Mai mult stânga. În spate e Alina acolo. Să vorbim mâine alții. Nu, dar am spus să știi. Era cu mini 14. A dus în birocul. I got supplies. Vreau să-mi vezi. Ne lasă-l, te înjură. Deci mă uit pe treabă. Ia mașina și mai în jos. Mai mult că aici au de făcut. Watch out! Pe unde dracu ai lăsat mașina? Lângă tine, dreapta în pula mea, că te dai jos cu mine. Nu mi-apare mie. Pe care ai condus. De fapt aici vreau să... Watch out! Totul era cu... Watch out! Nu-mi rămâne pe aia băgat. Nu mai pot să fac faza asta. Ai grijă în spate, blind. Vină cu mine. Rapid.
Aia pleacă. Poate tu. Ia-ți mea cine. Repede. Da până acasă. Dar câte mai 5 cafle, auzi? Bun. Am bătut aici. Aici, în asta. Watch out! În asta de aici. Stai una și nu face Marked faci. a location. Sau nu, în astea. Dar nu faceți faci. Fiecare într-una, da? Am trebuie să fac placement, că suntem puțini. Îți seama că nu ne trebuie să trage din mașină, știi ce zic? Mașini. Nu se pasă. Nu te mișca, Miule, te înjur. Sunt doi ăștia blind. Aici. Te mișca. Nu-i trebuie că am fugit aia mea. A dus la medicale. 8. Ok. Am 5 first. Uite unul pe deal. Nu trage, lasă-i faci. Nu, pe n-ai ce să-i fac. treabă cu el. N-am cu ce să trag. Și oricum e în glitch. Să mă bătă Are rige în fața ăla, știi? Eu am murit de zonă. Să se bine momentan aici. Chiar și dacă nu de zona cu voi, aveți pe unde să mergi. Hai să merg în fața mea. Mă bune, ne zic acasă. Până departe, putem să mergem, uite aici. Marked a location. Casele Ia-l în fața ta, ai mașină, Miule. Am văzut-o sus pe deal. Vedeți că mai aveți unul lângă voi, mă. Da, e player acolo. Asta galbenă. Marked a location. Eu asta zic. Vezi că în casă altă mare de lângă tine mai e un, mai albă. Da, mai dreapta, lângă mine. Să se bată.
cred de stat. Toți cu marginea zonei joacă să mor. Și ce facem pe ce viitor? Nu mai stăm cu rotații, de astea să Nimeni vină n-are ăsta voie, cu kilometri. panciule. Noi sunt direct în mijlocul zonei. Ce e? Măcar ne batem pe close. Nu se pași. Mamă, dar eu avea acum un supresor să mă bată toate. Am 4 de. La copacul 1. Watch out! Bate-l pe ăla, mă. Miule. N-am cu ce. Am acum. Mi-a furat kill-ul. Fata ta. Dar nu vorbesc cu neîntunere că nu mai că fie mult coliu. Știi, în partea aia, în stânga, dar n-am cum să dau un ăla. Da, da, da. Trit. Păi, nu vă pași, Brian, pași, nu vă pași. Îți doi în dreapta. Merg acasă. Mai avem unul aici. Marked a location. Oricum e. Cine pe TikTok-ul? Avem 4 la. Ai. Am avut, trebuie să mă ascund acolo, că n-am avut altceva. Am rămas în 2 și m-a dus de mult timp. TikTok-ul. Ei, n-a fost. Lasă-mă, ce treabă aveți? Bă, nu mai aveți nimic cu el, vă rog frumos, nu mai ziceți nimic de el, că nici n-am știut. A fost să fie, să am noroc. Sunteți nebuni oamenii, mă, nu are nicio treabă, mă, ne jucăm, frate. N-are nicio treabă, v-am zis, terminați cu el, la mine. Să nimeni nici TikTok, nimic. Stați cu numele la. Panciu, termină, te rog. Da, seamnă. 2 kill-uri, cred. Nu alea.
Dar nu mai ziceți. Va da Dorel. Terminați-mă, haide, vă rog eu. Moderatorul meu, terminați. Eu încetează cu astea. Toată lumea, vă rog frumos. Dar știu, Andrei, ce pula mea vrei să fac? I-am zis să înceteze. Bă, nu vreau cu hate, bă, terminați, bă, eu să-ți dau la muie. Unde e eu? Bă, terminați că nu vreau scandal și ceartă, mă, vă rog frumos. Ovidiu, Ovi. Gata, vă rog eu, îți dau la muie. Te pun la mea de fraier, termină cu astea. De ce începe de la eu, mă? Mai nu trebuia să dai timeout. Era bună Dior. E nebună lumea, mă, Cătălin, nu-i băga în seamă, că n-am chef. Salut, bulă de nis. Te rog frumos, terminați, eu, ia, te rog frumos, de parasite, doamna. Mi-am luat timeout. A doua oară îți scot moderatorul și te banez. Da, mă, vin toți morți și... Andrei, termină, te rog eu. Uitați cu astea, da? Nu am chef. E un joc, ne jucăm toți și... Da, mă, ăsta e jocul, lumea nu știe jocul, mă, mulți. Terminați. N-am chef de discuții. Îi ajut pe băieți, mă, să se califice și ei. Dar și eu știu, gaz, eu nu vreau să mă cer cu... Dar cum se maturizează ăștia, se... Vreau frumos să mă scrie, se întâmplă. Fiecare moare și fiecare. Alo, da? Bună, mă auzi? mișcat cu tine? Da, am mișcat. Da. Îmi cer scuze, dar acum joc la un turneu. Mamă, de ce urât te vorbești tu? Stai cu minte. Am fost educat să vorbesc mai urât, de ce? Vezi că nu vorbești cu orice fraier, mai ușor cu tonul ăla. De ce? Așa vreau eu. Dar cine ești tu? Eu sunt cineva, tu cine ești? Nu ești nimeni. Da, mă, nebunule, tu ești, hai mă. Braznic. De ce? Mi-e frică. Dar nu e vorba de frică, tu ai bunul simț și respect, da? Dacă ți-am zis frumos. Eu nu l-am pe ăla. Nu l-ai, te ia să ia mai băieți, hai să vedem și pe live și ne. Ico. Hai tu, te-am lăsat că... Hai, pa. Se vede după față caracterul. Da, mulțumesc. Nu știu, eu nu-ți poate de greșeală. Da, mă, tu, la mea e joc, cu babul la el joc. Terminați-vă. Mă le vorbești și frumos și de bine ești. Frumos, nu pot să zici eu că îmi pare rău. Momentul meu, bine ești. Te răsă, mă, nu te dai Madonna, ușor de tot.
La cine te referi, Andrei? Te mă terminați cu discuția. Păi eu ajung sus, mă, nebunule. Numai că n-am terminați, că nu vreau discuție. Da, mai am 2 meci. Care intru acum. Eu, gata. Bă, Ovi, m-ai văzut pe mine să vorbesc? Eu în prima secundă când am văzut ce a scris, i-am zis să înceteze, așa că nu-mi ziceți mie, l-am potolit pe om și gata. Așa că nu mi spuneți mie. Un singur om a vorbit și l-am ars, era moderator la mi-a dat time-out. Da, calmează-i. Uite altul, mă, frate. Trece-le mesajele, mă. Ia, mă, n-ai ce să le deși lume. Da, mă, gata, haide că s-a încheiat. E bun, dacă nu vă dau time-out la toți. Dois, trei, Ionuț.
Nu știu cum de voi. Mereu gura aia. Hai că să le... Da, mă știu, din cauza la oameni. Eu, decideți. Auzi-o, mă? Da. Ne auzim. Cum dracu să n-ai mapa descărcată, mă? Nu știu cum e. Bă, avem tablete cu noi, mă, da, de când, bă, nebunesc. Păi, dar tu acolo ai văzut pe ăla de mă omoară pe mine, e tabletă. Și pe mine m-a omorât tableta, de-aia am făcut screen și stai să vezi cum mă joc aici. Dar și mie mi-a dat prin aici, bă... Nu uite unde pune Marco pe mapă, stai așa puțin. Unde dracu sunt, mă? Nu mă drădete. Aolea, până vreau testul, mă. Doi aici. Și mai sunt și astea alte de aici. Le vezi? Astea de aici. Păi și unde mergem până la? Am alea, merg aici. Unul merge aici. Doi aici. Doi acolo la unde se duce blind. Nu, mă duc singur, mă duc singur. Eu mă duc acolo, am fost Marco. Unul aici. Stai. Da, unul acolo. Ia Marco. Bă, dar nu cred, mă. Mă, el ăsta fac cu mine. Ce-am făcut? Aolea. Bă, dar mă gândesc cum m-a dat, mă, prin aici, mă. De la net, mă. Hai că de la net, cam 20 de meseuri. Nu mă așa mor, dar impresionat. Ceva. Bă, și mă uite, e un prieten, știi, și de-aia zic. Prieten, că nu văd pe nimeni. Bă, așa e prima dată, niciodată nu vezi. Aș vrea și eu win-ul ăla, dar... Mariuse... Ai văzut că e plan live să mă bată tată, te-ai pierdut pe hard. Să vă explicăm, mă, chiar că n-ai ieri. Nu, mă, dar problema e că... E prima dată, știi, când... Și live. Mă... Nu că zic de rău. De ce zic, nu? Trebuie să mă duc din La mine e prima dată când joc pe live. Nu, cum ar veni cu echipieri. E prima dată... Băi, nu văd nimic. E prima dată, frate, când jucăm cu echipa asta și de-aia. Dai seama, da, totuși. Nu să ne bată ăștia, mă, pe close, mă. Pe close nu ne bate, dracu. Da, hai că nu ne bate, o intrat la PSD în ca să aveai o poziție simplă. Păi nu l-am auzit, ești nebun. Gata, mai să l-am. Gata, hai să-i batem, hai să-i răpune. Te rog pe punct, că ești ceva, nici să bag. Avem și zona pe noi prima dată în viață, nu?
Mai repede. Vedem. Mă grăbesc. Când da. Vreau scop de 4? Da, i-am. Avem și armă. Dar nu mi-a dat și mie o armă, zic și eu. Da, din scărbă. Am M4 cu Thompson. Mă gândesc că aveți aici la mine veste 2 dacă nu aveți, dacă nu ați găsit. Nici 6 la mine le iau. Uite frate, iar am 500 de MS-uri. Ce fac mă bari să Nu? Ce mă? I got supplies. Iartă la armă, nebune. Nebune. Băi, vezi că vin la tine sus acolo. Eu am Thompson. Nu, că aici poate dau o mașină, Doamne ajută. Ok. Un Thompson cu G36. Watch out. Da, Thompson și eu zi, eu cel mai bine rău de aici, zi, mă. Thompson joc. O cască. Am bun atunci. Care Mai vreți de să 4 de da? dat. Ia-l drag. Mai întreb. Dacă vrei, spune-mi. Mă duc și aici lângă mine. Poate găsesc pe altcineva și mă enervezeară și te-au prit. Veste 2 aici. Cască I 1. got supplies. E că n-ai blind. Un jet din ăla cu glanțe, nu găsiți și eu? Am pus eu marcul pe unei 4 în partea aia la Păi și fără glanțe ce fac? Trag cu pumnul? Da, nu câteva, dracu. Păi mă uit după mașină, dar Nici nu am găsit. mașina se uită după mine. De câte unde am ajuns și n-am găsit pe mașină, mă? Ăștia trebuie să vină cu mine. Dați-vă marcele după hartă. Eu l-am luat. Merge chiar smart. Uităm după ceva. Ai găsit mașina? Oha! De bun, mă uit pe aici, pe la zabav, dar nu văd mașină, nu văd de... Ai grijă la zabav acolo. Mașină la voi? Ai fost la fel? Lasă. În ce parte merge? M-a văzut foaie în puii mei. S-a oprit? Dacă te noi, Da, la case. Da. E pe cum? Poate. Se bate ăștia la zabav aici, nebun? Nu știu dacă rămân ăștia aici. E și normal. L-am stărit cel puțin 2 scoadări. Mașina aici, Watch out! blin. Am cu ce să...
Rău. Am văzut. Spre când vezi bani care ne-a din spate. Mi-a prins, băi. Cața, gura ta. E urât. Mai că mai merg acolo dacă... Trebuie să rămânem jos la casă, mă, să ne batem cu aia. Aia, n-are nimic. Și pe nu mai mă duc nicăieri de aici. Nu fac să... Nu aveam mă ce să facă, știau că sunt acolo, mă. S-a oprit, mă, mamă, și mergem de la ăla cu aia. Sigur că veniți cu aia să mă puși să fac astăzi. Da, mă, că că a zis că eu l-am prins la trecut, da. Echid. Mamă, dacă rămâneam și ne băteam cu aia acolo, ce bine era. Dar nu erau prea multe câte în zona, nu înțeleg. Dar nu trebuia să tragi cu MPO la miul. Nu mi-a tras cu MPO, nu am tras. Mi-ai tras tu cu MPO? Nu am tras cu Mamă, MPO. dar ce mai stai așa să le dau un spray de aici? Dacă tot ziceați. Vezi, l-am luat eu primul meci, acum am luat el. Dacă tot... Am fost scris pe kit. Mâncam iar... Care o zis, mă? Eți, eu că l-ai luat pe Alin. Acum am luat și el pe... Păi dar au zis unul. Au zis unul. Odată te Elit, odată te... Eu pun mă prin tiga aia asta până nebunesc. Unde aveam o grenadă, cum se dădea jos de mașină? Mă, dar nu văd Bine, unul mă, pe 4 mă bucur că m-a luat el, pe bune. Mai încetiți niște discuțiile, l-am luat eu odată, acum m-a luat și el și gata, suntem kit și nu mai au ce mai bage și discuții. Harry Potter le dau cu tiga aia asta, să vină încoace. Magie fac. Ia vezi un Artisei, suntem. Uite eu, cum mi se rupe pula. Păi și pe mine, full open, no. Și mi se rupe. Le mă pace, ce te-i... Păi, te-i... Să de unii te prinde alții, îți proteji nebun. Cred că ceva durătate, dar nu stăteam de bine aici. Căutați noi o mașiniță. Da, ați căutat-o și ați găsit-o să mor. Oricum te-ai jucat pe asta de calificat, nu cred că te pune probleme. Am luat... Ce locuri am luat până acum? Pe cale. 57. 57, eu acum un loc 3. Ce merge? La tine ceva.
E un turneu. Da, măi. Dacă m-ați chemat să vă ajut, am venit să vă ajut. Mamă, ce nu mă interesează. Nu e echipă nouă, mă, m-au chemat să-i ajut atâta tot și am venit doar 4 meciuri pentru ei. Ce-a făcut Blue, mă? Ce-a făcut Blue, doar nu mă ai, ești nebun? L-am prins și eu primul meci, acum m-a prins și el, suntem kid pe kid. În pace. Da, mă interesează pe mine de lume, ce zice lumea. E Victor. Mi se rupe. Em? Dacă ce să facem? Nu mai fac momentele, mă. Nu mai aici. Nu mai mișca, mă. Nu se taie. Așteaptă și-l prinde în open și dai. Nu poți. Lasă-l să vină la pe tine. Pentru mai schimba armele în plan. O să vină unul cu tine în cameră și-l bați. Se mișca. Bă, de 10 ori zic, mă, t-shirt de bun. Ce pula mea faci? Mișca, când ți intră în cameră. Du-te în stânga în cameră, mă. Se vede. Nici nu te aude să moară băieții mei. Păi, de pula mea, unde învățat să fiu logican? Dă-i tu că băgat pe. Nu sunt Iza supărat pe tine, doamne frate, de ce să fiu supărat? Ce aveți? Vin doi pe tine aici. Îi băteai pe amândoi dacă nu puneai scopul ăla să mă deții. Dar băieții te nu-mi tai cu ei. Hai, bă, am încercat să ajung și eu pe băieții ăștia. A auzit că a schimbat arma, mă, nebunule. Lin.
Da, dar sunt atent aici, mă, dar nu înseamnă că supăra pe voi. Ce aveți? Eu nu supăra pe nimeni. Bun. Ce pula mea să te am full open, mă, ce ai? Ești nebun. Ești nebun oamenii, mă, nu mă interesează. Da? Ce faci, mă? Ce dă? Asta până acum la tine, părea să nu ca să stau și un pic cu tine. Da, mănânci, mă? Ai ieșit după live? Nu cred că ai ieșit. Eu, mai intrat și eu pe joc. Le înjura cu aia. E de la mâie. Bine acolo pe Miramar, ești foarte bine. Ai rumuri, mă? Un meci mai ai? Pe ce hartă mai ai meci? Bine, mă, nebunule, hai, intru pe live, te pup. Panda, ce faci? Fă talentul. Că tu ești numărul 1. Napolitană, mă, șefule. Da, mă, oricum. Te pup, Alin.
Păi, ca... Andreu, gata, n-ai voie să te iei de nimeni, ca idee. Adi, te pup, șefule, te pup. Vezi că m-am uitat și pe Discord, Andreea, și n-ai voie să te iei. Vezi că n-ai avut nicio legătură acolo și ai început cu de-alea, termină. Și ascultați de Panda, vă zic de 2 ori. Că știe ce face. Ana, încetează, ce-i cu ei? Eu am venit doar să-i ajut pe băieți. Merge mesajul. Andreea, n-ai voie să ai topeu și să fii obraznic, că dacă nimeni nu ți-a zis nimic, fără să zică nimeni nimic, nu există așa ceva. Nei, e... Nu mă... E voie. Salut, Claudiu, te pup. Dar nu trebuie să zici un cuvânt urât, ca să ai tupeu. Nu e ok să scrii miss și de alea. Mai ales când a scris fata aia acolo, că eu am văzut situația. Deci nu erai deloc în discuția aia, a întrebat frumos care joacă și te-ai băgat tu cu miss. Normal că fata a crezut că ei spus și s-a ajuns la ceartă. Dacă ai ceva cu cineva, te duci privat, nu la mine, niciunde, nici pe live-uri, nici în Discord, nici oriunde. Unde e la mine, n-ai voie, e interzis pentru toți.
E pusă Da. conectat pe Nu Facebook. joc acum, mai Joci târziu. între de mine? Tot acum că joc mai târziu. Mai Ioi, joc la stai turneu. puțin, stai puțin. Gata, du-te, că n-ai poză, du-te. Adică. Nimic, nu zero, lasă. Cine vorbești, mă? Stai că n-am înțeles. Cine vorbești? Dar cu cine vorbești, mă? Dar cu nimeni, nu vorbesc cu nimeni, vorbesc singură. Lady, pe dar cine ești? Nu, dar pe sună după TikTok. Te cheamă puiul, că ai tu pe Maxim. Puiul meu, tu știi care-i faza? Zi. Nu știu, am zis așa la mișto, știi că n-ai poză și așa. Parcă îmi pare cunoscută vocea asta. Ți se pare așa cunoscută, ia zi. Cine e ăsta? A, nu, vrei un pun în gură? Shakira. Ai tot pe cu mine, Anu? Aoleu. Auzi, mai joci cu Salazar? Nu, l-am dat afară. De ce? Să mă ba... N-am mai vrut să mai fie cu mine. My God. N-a mai vrut să mai fie cu mine. Dar cine e copilul ăsta de 12 ani, mă? Măi, puiul meu, n-am 12 ani, puiul meu, stai calm. Dar pune și tu o poză, să te vedem și noi. Nici Te rușine cu 13, tine. îmi pun poză, băiat, dar nu mi-e rușine băiatul meu. Haide să te N-am vedem nici și noi. 13, nici 14, nici Dar 15, cât ai? Cât îmi dai? Vreo 15-16. Băi, Da? are de la 15 mai pui 3 ani. 18 și ce cu tu pe ăsta, dacă vezi că nu... Tu știi care-i faza? Dar n-am tupeu, așa De văd ce eu. vorbești tu? De De știi când care-i m-a făcut fază? mama... De Dar știi știi care-i care-i faza? fază? Știi care-i fază? Știi care-i fază? Dar știi care-i faza, Diana, fă-mă lider. Nu fă Diana de lider, că știi că sunt obraznic. Hai, dăm afară. Dă-te, dracu de copil, ham... Bă! Nu știu cuic. Arată. O om retardat. Are nevoie de un 21, cred că mai mare de 21 ani. O zici pe Panci un bunul sau vrei mod decât în are 18 ani, băgă-ți în el nu bun. Eu le dau că am bun simț, mă. Idol, ba da, am văzut acum ce ai scris, nu mi-a apărut să mor. Dă-i dracu, mă, cine băgă seamă. N-ai bani, mă, Idol. Cum să ai bani, n-ai bani.
Te pup, Andrei. Bă, Gabi, te pup. Fac momentan turneu. Cum să n-am sonor, mă, am? Am atât la ceva, mă, de vreo. Te pup, Denis. Bine, bă, hai, că te mă pasă el. Asta e, bă. Ori la bar, ori la spate. Mamă, ce plouă afară. Acolo? E acolo. E direct acolo. Da, direct acolo. E direct acolo, că mă enervez, că nu-mi place așa mă să stau după ei, dă-i direct pe tine. Cine prinde armă? Doamne ajută. Doamne, dă director. Că m-am enervat, n-ai cum, mă joc ca ultimul bot, că nici n-am setări, nu mai mă joc după contul ăsta. Dacă n-ai nume, mă, pe contul ăla să de ce dracu te-ai schimbat pe ăsta, că nu mai ai răspuns. N-am apărut name, că am avut, adică un ce ori de le-am dat, m-am cumpărat la o fată, înțelegi? Din greșeală. Adevărat? Hai că din greșeală. Hai că din greșeală. Aștept să ceva de la ea, de dracu. Să-și facă găgic mai de pe dracu. Tocmai că-i găgică, tatembelule. Hai să te văd, dacă nu s-ar bine. Haide, Blandu. Hai că mi-e frică. Capă clasic. Capă clasic. Nu mai zi de-astea blindule, că tu când vorbești mai au emoțiile, taci. Să mă bată tata că nu mai boniți pe weekend-ul ăla. Trebuie să mă aducă de el. Nu mai știi ce să fac. Ai cineva? Bă, mă, lași o oprit ăștia pe timpul, mă? Nu-i problema să vină și bloodline-ul, că... Bă, nu vorbi de astea, ai înțeles? Nu, am zis să vină oricine. Ia uite-te. Dar n-am zis, Nu vorbi de astea. Păi da. Dar nu vorbi. Zici ceva de rău. Da, mă, ia să mă gata. Bă, care-i bootcamp-ul? Mi-e rău, mă, nu mai mă joc. Salut, hai, ne vedem. Ui, bug, uite bug. Uite.
Mă, mi se pare mie ori de nimeni la gură. Frate, mi-ai furat tot din față, te înjur. Râde mare. Știi cu bug-ul ăsta să mor eu. Atât că. În 3 meciuri am jucat cu 500 de MS-uri, frate. Nu mă lăsa. Deci că mă joc din pădure, tași mă. Da, mă, face mă, asta mă, că asta e mă. Un M4 pe aici. Am prins eu din prima E4, doamne, de bine era să mă pleci. Exact, bine. Mai vreau nimic, vedeți E4 la mine care... I need a scope. Care să i zic. Bine. Ia hai la mine. Ce? Hai să stau în X4 și a fost. Nu, că am X6. Când dai, mă? Mă, nebune. Atâta că pe zic cu ăsta. Și dacă pleacă zona. Nu mă interesează. M4 la mine. Nu vreau eu. Pune ceva pe el așa. Nu e o fundiță acolo. I got supplies. Da, te fac pe... N-aveți. Pe ăștia foc de-a De aia pus full 3. I got Nu supplies. fără de just da. Mă, că ești puțin, că mi-a făcut ăsta pe față. Să nu și scrisul ăla. Da, de 3 am luat-o de acolo, mă, nebunule. Să mor eu dacă te Sunteți. Așa mă, Ia avem 16. e altă senzație fac joc PUBG să mă fac. Hai să-ți dau scop. Uite, pe blind am unde fugi. Ia zi, bă, ai bătut bootcamp-ul Touch Paradise. Hai să moriți voi, hai la parede. Aveți tupeu. Mamă, blindule, tată. Aș arunca de ei acum. Peste 2 minute avem player. Haideți bă că și îi dau unul îi dau. Hai găsi scop de 4 sonă. Plec. Am găsit. Compensator ceva acolo. Băi, ți-l las aici dacă Watch out. I got supplies. Am scop de 3 de aici. I got supplies. Și compensator tot aici. Am 4 cu Am 4, am 500 de tănăți pe 4. Încă tot iau. Scopul ăsta de 3 îl vrea cineva? Nu căci. I got supplies. Hai, mă 203. Marked a location. 230 la mine. Da, că e un frate, o blind din față. 4, bă. Stai că mă pun să caut în față. Ca la regi mă blindele, vezi, mă? Uite la mine. E 4? I got supplies. Ești 2 first. Watch out. Am găsit și eu, am găsit și eu. 5 first, nu trebuie. Niște smoke-uri, ceva are cineva în plus? 2 smoke-uri. 2 smoke-uri. Nu mă duc să mă duc pe pleci. Watch out. Păi unde tot? Unde plecăm blindele? Zine și ne-au cred. Așa că mai mult pe bătaie, și ne bate și noi un pic, oricum n-are rost. E acolo o grenaduță frumoasă, ceva, de care știi ce. Nu-mi place așa. X6 nu vrea nimeni. Eu am X6.
Dar ce fac, mă, băgat loot de la ultrii sau cât dracu? Nu găsesc un half grip? Nu știu. I got supplies. Văd un player, mă. Vezi player? Nu. Marked a location. Să vezi că dacă nu jucăm top 3 meciul ăsta, că jucăm doar pe bătaie, ascultă-le mea. Că joc și eu. Dar noi acolo trebuie să fugim, frate. Ne întorcem la casă, ne băteam cu ea să mor eu. În acțiune așa. Da, mă, dar ei aveau mașină, ei ajungeau direct la casă și noi ne băteam cu ei din nou. Nu, e că nu se duceau aia, bă, ei intrau în case când ajungeau acolo. Și aveam timp să ajungem. Da, de unde dracu să știm că vine alții în spate? Păi dacă stai full open, nu-ți dai seama că o să te ia cineva așa, ți-e un pic. Hai să ții muntele. Hai să facem post. Da, Mă uit acolo. Mă uit acolo. Nu, mă uit acolo. Da, ok. Uite-te în spate, unul logic, man. Marked a location. Trebuie să mă... Ce campăm aici? Aici campăm până aici. Nebunii. Da, și nebun. Următoarea zonă. E bun cube-ul ăsta de ceva? Moarte cu el. Dar n-am poziție aici să țin partea asta, mă. N-am piatră, n-am nimic. Nu ține aici. Căcaturile astea de casă. Nu fac ceva. Watch out. Ce acolo ține? Ține aici. Watch out. Spatele e important. Acolo de mă văzut vreo numai spate aici, bă. Singura poziție în care pot să stau asta. N-ai un suc, blindule? Suc? Ai găsit un campon la câte în jur? Niciun suc, am decât first-uri să mă mor eu, dar am găsit o grămadă. Mi-ai dat două. Ce dă-tu aici? Așa generos ești tu? Îți mai dau și eu un pain dacă vrei. O să dai, că nu refuz. Watch out. Da, dar nu mai... Atâta ziceți unde ține să mă bată tata, hai băi, vă zic și eu să mă bată. Așa. Da, direct, fii atent. Bă, poate merge cineva open acum. Poate bine și noi pe cineva. Ia la lobby de Bă, blindere, sincer să zic, la câți nervi m-am făcut azi, nici chem de calificare n-am să mor de tweet. Jucam frumos, aia nu e problemă, dar jucam un pic for fun, mă joc și eu mai relax, cam nervi. Hai. Hai, vină cu. Hai. Vezi cum să te neapărat la casă. Dacă nu sunt luate deja. Bă, nu mai copii, mă, că mai nervi. Batem cu ei. Îi scoate și dacă e din alfa, mă terminați. Ia o aspirină, mă, dacă ești nervos. Am lag, cred că avem player pe aici. Nu, că o să beau ceva paracetamol, nu știu, beau ceva, că mă doare capătul, mă. La cine? Mâine mor, nebun. Rău ar fi. Plânge blind după mine. Stai acolo. Watch out. Îl culp pe unul. Hai, chiar toți. Mai culcă, lasă-l în căsuțele astea. Casele și după el, casele și după el. Păi să nu fie cineva acolo, uitați-vă și acolo. Te uite că am M24 ăsta când l-o vezi. Nu iert. Ești la casă.
paralelo. Vale. Dă-vă follow până la... Mă uit în partea spatele, spre bă, numărul ban. 4, vină la ta. Aici. Marked a Da. location. I-am știut pe aia să mor de tine. O să aveți grijă. Ține aici spatele ăsta un pic. Tot. Hai să vină ăștia nou până aici, mâncați așa. Avem Dar pierdea eu asupra m-am și întrerupt. tersul. Care sunt în spate? Macaron. Eu mă aici mă uit, Watch aici out! țin eu tot. Opa, iară. Hai să vedem zona și pe aia urcăm sus deasupra la ăștia. Hai și noi la te party, hai acum, hai acum. Hai să merg. Cu a întâia. Hai să mă pun în spate. O, spatele. Avem și spate. Lăsați să se bată între ei, noi îi luăm aici. Third party. Mamă, trage în spate în mine. Uite-l frate, a ajuns la casă. Dar mare de din spate. Marked a location. Watch out! Nu cred că mai ajungi mai înainte. Deci, Da, doar fetițe din spate, nu trebuie să fie de stop și să încăpești. Stai aici. nu vezi. Ce faci? Hai să-mi dau boostere. Hai pleacă, lasă, ia el zona. Am zonă. Ce-a furat kill-ul? Am zonă aici. Am avut-o. Nu la mine. Rapid acum. Exact în spate. Resetezi. Dă smoke pe voi, mă. Exact în spatele meu, băi, spatele meu, exact în spatele meu. A venit de sus. Uite, bă. GG. 4. La un MS-13.
pup, scurt, te pup, ce faci pe mine? Mai joc cu meci 2 și nu mai joc altceva că n-am chef. E destul. Te pup, Logican. Mișor.
Mă aud, mă? Mă auziți? Ziceți-mi dacă mă aud. Ziceți și mie dacă mă auziți. Mai că de Pubg, mă. Estão. Fuck. Asta gândeam, dat match, mă, de aia, nu prea place. Până măcar de și un pic să merg și la unii. Nu folosesc injecția. Hai că mi-a băgat și eu mai injecția, mă. Din că ia spatele vostru. Nu se încălzește cu ei să vezi ce dă-ni. Vedeți pe la spate, mă urât ești la deathmatch, da? Să nu mă obișnuiesc și eu. Hai de acum apară și la deathmatch, mă. Asta cu aia. Dar mă încălzesc și un pic să vedem noi Daniel cam o zi cu ai. Ceva că tu cu ia da mă tu. Uite bă, avem pe unul. Bă, vrei să mergi? Dacă voi v-ați cerut o pagăță, voi vă avea pe un bulangin. I-au cerut-o cu AVP-ul, nu eu.
nice ăla. Cuvinte asta cu ei. Ei, pe le-ați văzut pe la noscop din săritură? Pe le-ați văzut pe ea? Mama, eu salvez să pun și eu pun la story să mor. Băi, ați văzut pe ea din săritură? Ești bulangiu noscop? Ui. Iar încă n-ai să moară fan. Lasă niște de Pubg. Dă-te-mi pula mea că mai atul ăla nu pot. Am bani, bă, că am ieșit în greșeală de la un competitiv. Nu pot să joc competitiv, mă, viața mea. Nu pot, că am bani la competitiv. Iar încă n-ai ars. Băi, să vezi ce noscop am dat, ești nesimțit, mori. Hai să vezi că e scorutura asta, câte. E tu sucite în spate să vezi ce noscop am dat la 1, acum 1 minut 2 maxim. Hai să vezi ce dă unii. Încălzit. La 1 am sărit din săritură, eram sub, da, 2 acolo la ăștia, la cât? La contrateroriști eram. Foarte niso. Ce număr ăsta? Băi, aici arată pe. Cum adică ești în ea? Păi de ce? Am un
Am un laptop, de ce? Stai un pic să mă călzesc chiar să vezi. Îi dau un mie. Adevărat că m-a luat. Am înțeles, am înțeles. Bă, mă, că prindem pula. Stai să vezi ce le fac acum la nepoți, să guard așa cum e. Asta e ca. Hai să. Hai că vă dau eu cu scopul să aia și să vezi ce le dau. Iar pe locul lui imediat. This is global office. That's it, man. Not the same global. Aici trebuie cum iau bă și de la spate bă și pierd. Nu pot măcar mai aia. Să schimb și pistolul. Nu știu ce rău e așa rău acum. Uite-l cu aia unde s-a abonat la mă cât am căzut de pe locul 3. Ai. Mă întorc eu rapid. Denisa, te pup, mersi mult pentru membru meu, mersi super. Te pup, mersi din suflet. Te love you. Bine. Nu dă nimeni time-out mă pentru asta. Bine, Andreea, te pup, te love you. Arată-ți, mă.
Dar nu pot să pun rost, fiul meu. Acum, ca pe nepula. Nice shot, my friend. Very good shooting. Nice shooting. You got him. Adevărat. De Pubg. De Pubg, mă bucur. Iau arma acolo. Cum cu aia a tras atât din el, încă nu știu ce cu aia. Și în spate, și în față. Nu l-am pe niciunul, mă băgă nici în ea. Bă, dar cum trage la coșină că nu la mână? Nice shooting. Very nice. Nice shot. A, disparte. Până vine pe ce ăsta. Hai să vezi și vin să lup. Peste 2-3 săptămâni, Andrei, o să mor. Te pup. Stai să vezi acum că m-am încălzit. Aș 35 să mor tu și eu, dacă nu, fete, meciul să ai pentru tine. Meciul să ai pentru tine, H35. Ia de-mi, du-te.
Hai ce tare să văd. Da.
Te pup până nou. Ai, că n-am mai apucat că cam cafeterul. Hai că mă uit de... Dă-mă sclavul ăla, mă. Într-o pana aștept. Haide mă, serios. Bă, dacă ăla n-are ceva... Am luat locul 2, fraier, dacă pot. Bă, cu tine, Andrei. Sunt numărul 1 la jocul ăsta, mă, cât de curând. Joc bine rău, mă, n-ai chestii. Am văzut Zed. Dați cu mie de bulldog, am stat eu. Vai, eu luat la primul de aici.
Am ieșit din greșeală de la un competitiv. Bine că mi-ai zis, mersi. Andreea. Andreea. I don't know.
Băgăm, băgăm. Nu ștergeți mesajele, nu vreau cu asta. Ce crede Andrei, că nu înțeleg. Ce crede că nu înțeleg, Andrei? Ce se crede lumea, Andrei? Că nu înțeleg. Andrei, eu vreau mi vida rău de tot. Hai că dau eu cu palaș.
Andreio. Oh, Andreio. O mai iubește Andreiu. Da capul. Să-ți modul tău, Andreiu. M-am vrut să văd și un pijamele alea, o să-mi arăți? Ajută-mă, futu-ți morții, mă, că se opune.
Vreau să văd și eu unele ce are. Te pup, zeți ușor. Ușor, zeți. Ia, bă, care fac. Vreau să mă pedepsești și tu rău de tot. Vezi cu gagica că e gagica mea. E tot la rândul lor, ia zic că n-am înțeles. Zis acolo.
Îi trag în cap, mă, să moară, mă, ăsta și... Ia-ți-o, Cristi, te pup. Pedepsește-mă să mă rău de tot tău. Mamă, le bag teroriștii. Dar fi pus la stompan, da, mă. Hai că Fortnite-i. E cum joacă ăla, mă. Andrei, mai ești? Ala de cu echipere am.
Haide mă, care o trag. Statul ia. Hai luăm și eu nu. Hai, de ce miști? Nu, n-am să am la cătuși. Andrei, eu te vreau rău de tot. Sunt de moderator.
Te pup, Andrei. Sunt aici, mă joc, mă nebun. Nu e ficatul, mă. Te pup, Rareș, știi? Bună, bună, șefule, te pup. O unealtă și cheamă. Am rău. A, mă încă pe mine pula cu pistolul ăla. Am încă. Dar și știam numai de alea. Are cu scop, mă, bulangiu, mă. M-a speriat. Hai ce m-a enervat.
Foarte în spate. Trag în el, mă, și el mă ia, mă. La cutiuță, ce faci? În forță și pe PUBG și pe Counter să moară. Bă, mai dați și voi astea, mă, frate. Uite și eu mă joc. Mă joc din Counter acum. Îmi lași și mie, te rog frumos, un like. Dacă tot ai venit și un follow, că vreau să fac follow și pe Instagram. Că îmi te super, bineînțeles. Of, de ce of? Am înțeles. De ce of cutiuță? Of. Ce oftezi?
Off, nu înțeleg de ce ai scris off. O, m-a luat din spate. Ce vată să mă pupe, mă, că nu mi-apare nimic. A, termină, că nu uite de nimeni, mă, terminați odată. Terminați-mă odată că mă enervați. Tot braț ești rău, să mor. Bravo, mersi. Aie, băi, de față. N-ai făcut nimic, măi. Uite, bă, cum stau în linii, ca la mă. Oameni, frate, mă.
pe mine, mă, da. Am cu tren aici. Ui, ce... Au. Și-a intrat. Gata. Haide mă, ia lăsa cu treaba. Vezi, bă. Uite-te. Fac.
de sus. De prea sun Andreea, te spun sedurile sunt ușor. Stai, stai, stai. Că mi-și am dacă l-am oprit o dată. Awesome. Bună, Elena, ce faci? Să văd și mea în dreapta. O prostesc, mă, de aia pierd. De asta e să mă joc serios. E că m-am enervat. Stai, cum sunt bine, normal, sănătos.
ultimul. Bă, dacă îmi trage ăla, e super că dacă să nu fi căutat pe auto aici. Ce pot să dă? Cred că l-ai căutat. Ah, când el cu aici. Are hexer acolo, mi-am dat seama de lucrul ăsta. Dă-te bă din fața mea. Patru portații-mă. Sclavul ăsta de nimic. De ce nu mai poți primi? Asta și eu, aici ăsta. Stai puțin ce eu. Atent aici, mă. Ce de nică? Aici, prostă să mai și știam pe la sus.
Bă, dar asta dacă nu l-are pe dracu nici. Așa pe puțin. Aici m-a speriat de asta.
shooting. Very good shot. Ăla știut unde sunt. Are bun, are ceva. Te pup pe lâna smușel. Dar știut unde sunt, are cod, are ceva. Linux, ăla are ceva. Are cod, are cod. Ăsta are cod, mă. Încă bine. Pula mea, că de două. A, dacă eu joc așa după 2 zile. What? Pe locul 3, mă bă. Mamă nebună. Hai dă-l pentru tine, fii atent ce fac. Ei, n-are cum. Cine ai dă-l pentru? Păi... Nu, ăsta nu se pune. What? Am început să moară ăsta. Haide bă, serios, că tot de sclavul ăla dau.
Am trat AVM-ul iară. Dacă așa că am vieți și eu. Mergem aici. Ai, că le-am uitat cum faci. Ai, e joc. Nu vedeam, mă. Ai, de mă, las. Sunt foarte după 2 zile, vrei să te minți? Nu unul aici. Dacă există, face așa de... Da, eu nu mă gândesc. Acum iau și eu pe astea. Haide, bă. Păi, cât de curând dacă mă mai joc ăștia o să mă fie aici, de fapt. Cam le dau, mă, să moră, mă, să. Aici. Cam le dau.
Dacă nici acum n-are codă la... Uite-te, nu dă-te, mă. Nu, mă, ăsta are ceva. Zic eu care. Dar relax, mă. Relax, mă. Numai cable dau, mă. Hai că hai. Ăla e singurul care mă bate din robul ăsta. Ăsta e singurul care mă bate, tot pe locul 1. Bot am fost aici. Lasă-mă că mai duci și ratezi, ce pula mea vrei? Ai. Lasă-mă. Vai. Hai, merg. Mă, fraier, mă puteți? Ala și măcar aruncă în aer, mă. Praznic. Nou scop, cât nervos. Vai, dar cum de la... Mai e Linux-ul aici, mă. A ieșit, gata. Serios, cu aia? Bă, du-te morții, mă. M-am enervat de la... Mă blochez, mă. Mă bloca fraierul la om.
să mă și voi dacă nu trag bine rău pe locul ăsta rău de tot. Miști. De noi fi numărul 1. Ai, ce încântare. Vai ei. M-a prins până la 100 de... Mamă, megalează la imediat și mai aici. Care dacă iau locul. Dacă nu mă las până la iau locul. De la spate. Mamă la mine. Wow. Altul. Ia unul. La mea mașină. Sunt a mea mașină. Mașină. Acolo. Intrați la picioare la salvă la unul.
Mamă, 296 are la și mai. Nu te văd. Ai, ai. Peste 20 de puncte și nu. Lasă că este 40. Nu trebuia să fac 2 de puncte. Mai trebuie un kill de pe el. Yes. L-avea speed. E să fac o pala și ești nebun. Mă rog. E nebunilor relațiuni sau... Zi-mă că aveți cu să aveți grijă de voi, vă pup. 9 ore de zi, mă, că aveți și pe voastră. De cu eu că mi și pe loc. În promo ca să-și cură tău, mersi Andreea. Love you. Gata, măi. Vă pup, vă iubesc. Vezi că Andreea e femeia mea idol. E idee. Noapte bună și să